pare că totul e ce trebuie. Ia, culosa! E culosa! E culosa! Și pleacă umărul! E culosa! Da, mă, e bine, mă, suntem bine, mă! Suntem bine, mă, avem live, mă, e ce trebuie, mă! Gata, băi, mama, am făcut setări pe aici, am alea, băi, mereu când mă bag la setări, eu nu mai înțeleg nimic, ești de bun. Le fac eu pe toate, le fac eu bine, cum trebuie, ești de bun. Ce faceți, chat? Bună ziua! Că nu pot să zic bună seara, ești de bun, bună ziua, Cetulinio! Ce faceți, mă, retrebnicilor, mă? Dăm drumul astăzi, boys. Hai să dăm un pic muzica mai încet, așa cu așa. Dăm drumul astăzi, boys, la prima zi de finală Pmgc. Mâncam-aș gura, mamă, nici nu știu, mamă, nici nu știu la ce să mă aștept mâncate de la finala asta. Am avut acolo niște echipe de alea monstru, la care n-ai ce să zici, mă, n-ai ce să comentezi mâncate, și că e ce trebuie, ești de bun, e bine rău. E bine rău de tot și, practic, astăzi, băieți, vom avea 6 meciuri. Te pup, Chezi, și mersi frumos pentru renoirea de abonament. Te pup, dulce, bă. De membru, mă. Și cred că echipa cu care aș ține eu astăzi, că m-a întrebat astăzi și pe Instagram m-a întrebat lumea cu cine aș ține astăzi. Bă, sincer, cred că echipa care ar fi cea mai apropiată de noi, așa, de Europa, ar fi undeva la Major Pride, cred. Cred că Major Pride, nu? Practic ei sunt oamenii care au jucat cu Nexus în PMPL și au ajuns până aici, până în finala asta, ceea ce mi se pare monstru să ajungi în cele mai bune 16 echipe și fix Major Pride. Mi se pare un pic bine rău de tot, dar o să vedem, băieți, că ideea e că ei, cum au jucat până acum, nu s-au întâlnit prea multe echipele astea între ele și practic o să se întâlnească cel mai probabil acum pentru prima oară sau pentru primele dăți. Deci ceea ce înseamnă că o să fie forță de tot. Știu că meciurile încep la 2. Deci practic dacă ne uităm aici pe ăsta, băieți, dacă ne uităm un pic pe ăsta, fix în colț la web, aici vedeți că meciul 1 începe practic la 15:00 cu iau 15:00 pentru că la ei e ceasul practic cu o oră față de noi, dar la noi o să înceapă la 2, băieți, și până atunci o să ne arate niște skin-uri, o să ne mai vorbim un pic despre ceea ce se va întâmpla aici la am să PMPL, băi. Adică cred că cu Major Pride ține, bro. Cred că cu Major Pride ține, sincer. Începe TEDEREUul, da, uite, începe în 6 minute începe practic show cu toate nebunile, ce o să vedem ce alea, pe urmă o să ne anunțe, băieți, pe urmă ne anunță practic că PMPL în 2024 nu o să mai existe. Deci practic, băieți, în 2024 noi nu o să mai avem PMPL, o să avem altă competiție sau o să fie într-un alt format, o să se numească altfel, pentru că în fiecare dată, în fiecare an schimbă câte ceva, dar fix când era ocazia lui George Bujor, mâncava juroasă, să joace și el la un PMPL qualifier, la ceva, nu se mai numește PMPL. Apu! Deci, cred că așa cu așa. Ce price pool e? Este price pool de 3 milioane de dolari. Adică ei joacă în momentul ăsta pe 3 milioane de dolari, băieți, ca idee. 3 milioane de dolari. Cred că locul 1 apucă undeva la vreo 500, cred că 521.000 au luat anul trecut. Bă, streamere, adevărat, te-am furat PMPL-ul. Să nu mă întrebați, dar vă zic eu, m-am tus, băi, în dimineața asta. Ia uite, mă, ia și mie părâul ăsta, mă, ia și mie preza asta, băi. Te-am făcut că la vedem la dimineața la voi, că a mea nu e bună, băi, frate. La voi, că a mea nu e bună. Cum mai adică, mă? Da, m-am tus un pic așa cu casmaua, cu lopata, cu alea. Tu vorbești la ai capul ăla de wow. Ai capul ăla de wow. L-ai văzut pe Naomi? Nu l-am văzut pe Naomi, Nu. Bine, Naomi e oricum, cred că o să fie unul dintre cei mai buni jucători, cred că la PMGC, 100%. O să dea mult damage, o să fie forță. Nova au luat 1,5 milion acum 2 ani, da, dar acum 2 ani era 4,5 milioane dacă nu mă înșel price pool-ul. Și de asta erau și premiile mai mari pentru locul 1. Dar oricum, băieți, dacă ne-am uitat așa un pic, ia să dăm pe Wikipedia până mai începe spectacolul până astea.
Ia să vedem ce se întâmplă aici pe Pmgc 2023, să vedem și niște informații. Bam, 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 bam. Mulțumesc frumos de 109 like-uri. Suntem live exclusiv pe YouTube de data asta, băieți, astăzi. Suntem live exclusiv pe YouTube-escu astăzi. Ia să vedem. Astea, deja ei oricum iau bani. Practic, banii ăștia de 3 milioane ei se împart super mult. Că iau și cei din Last Chance câțiva bani. Iau și Survival Stage-ul bani. Iau și Group Stage-ul. Sunt mulți bani la mijloc. Practic, ei pleacă și din Group Stage cu niște bani. Pleacă și din Final și din Survival. E bine rău. E bine rău de tot. Bun, și vreau să ne uităm. Uite aici, scrie 3 milioane. Deci, practic, 3 milioane pe 10 se termină. Adică o să avem azi, mâine, poi mâine. Toate live-urile de la 1 vor începe. Bun. Și vedem toate echipele care s-au calificat, mă. Bine, vedem aici câteva. Vedem astea 3. Vedem astea 3 din fiecare lupți. A7 și STE. Mamă, dar ce grup au avut ăștia puternică rău de tot. NSR. SZ STE. A doua STE, practic. MRPX-ul, 4MV-ul, WPG-ul și Major Pride, care, atenție mare băieți, au jucat în grupe. Mersi frumos, Ramone. Au jucat în grupe, băieți, Major Pride-ul, și au ieșit pe primul loc Major Pride din grupe. Voi vă dați seama? Voi vă dați seama? Ia uite-i pe DMRT aici. Hap, Nexruia, hap. Bun, și aș vrea să văd și aș vrea să văd și echipele care au jucat în Last Chance și s-au calificat. Că practic Last Chance-ul... uite astea, 5. Bun. Deci s-au calificat. Deci unde era aia? Deci bun, s-au calificat de aici 9. Încă 5 din Last Chance, care sunt astea de aici, băieți. Avem DX-ul, care Javier, Persia Evo, că sunt tot așa ceva gen pe acolo. Phase. IHC-ul știm. Și Yudu Aliens. Nu cred că nu știu cine e Yudu Aliens. Hai să vedem cine sunt Yudu Aliens. Suedia și Malaezia, aparent. Earnings nu prea au așa mulți jucători au. Olio, Repo Boy, Flex, Iftar și Adică Luc. Da, nu știu sincer, pe băieți. O să vedem astăzi cum joacă. Ia să vedem în Face cine mai joacă. Morman, Mela, Onzex, Vintorez și MR5. Ok. MR5 și Vintorez joacă de mult. Deci, practic, băieți, avem 5 echipe din Last Chance care s-au calificat din Last Chance și apoi astea 9 de aici. Bun. Și mai avem efectiv 2 invitate, clar. 2 invitate care sunt S2G și Titanii. E clar, ești nebun, e clar. Ce o să ne așteptăm la S2G aici, fiindcă n-au jucat prea bine în PMPL, n-au jucat exclusiv în PMPL, așa, adică, cum să zic eu, n-au fost cine știe ce în PMPL, sincer, i-a putut Nexus și a spart Nexus. Și practic sunt invitați în marea finală deja pentru că au câștigat anul trecut. Nu știu dacă o să joace forță. Nu știu dacă o să joace forță, sincer. Chiar n-am mari așteptări de la S2G. Chiar nu mă aștept în mare parte să câștige ceva S2G. Dar mă aștept sincer de la Major Pride, bro. Cred că au rămas aceiași Major Pride. Nu cred că s-au schimbat sau ceva, bănuiesc, nu? Ia să vedem. Major Pride. Bă, practic nu. Naomi, Dino, Naomi, Effect și Black White. Bă, nu-mi vine să cred, frate, că oamenii ăștia chiar au... Bă, deci mie nu vine să cred că ăștia chiar sunt oamenii care au jucat Nexus. Te se bune, uite-i. Naomi, Dino, Naomi, Effect și Black White. Bă, sunt exact ăia, sunteți nebuni. Bă, e mișto rău de tot. Ce chiar am degeaba asta la PMWI, că la Pmgc calcă cu stângul? Păi stai, măi, frate, un pic că S2G-ul este câștigătoare la Pmgc, mă. Au câștigat anul trecut Pmgc-ul, frățiorul meu, ăștia. Adică au câștigat Pmgc, uite-i. S-Tire locul 1 la Pmgc, uite-i, frățiorul meu. 521.000 au luat pentru locul 1.
Deci, de Vampire. Păi stai mai așa un pic, măi. Dar stai că nu sunt ăștia. Care sunt, mă? Ăștia sunt? Bă, da, ăștia sunt. Bă, da, ăștia sunt. Stai mai așa un pic, mă. Stai mai așa un pic, mă. De Vampire, da. Bă, dar vezi că... Eu cred că Vampire o să face mai bine un pic decât... Eu zic că Vampire o să fie mai forță decât S2G. Nu știu de ce. Să mă uit la statistică la 9000, ia să vedem. Da, avem vreo statistică undeva la 9000 ceva? Ce ai că are earnings mai mult decât are Octavian, nici de bun decât el. Nu știu dacă vedem vreo statistică gen cum au jucat. Ia, results. Ia. Asta de ca echipă, mă, ca echipă, nu individual. Nu ca și individual, mă, gen. Mad Bulls joacă? Mad Bulls nu s-au calificat. Mad Bulls nu s-au calificat pentru că ei au fost practic în grupe Mad Bulls au luat locul 6. Îi vedeți aici, băieți, locul 6 au luat Mad Bullsanii și practic au intrat în Last Chance. Nu? Sau un Survival? Ia să vedem, stai așa un pic. Survival. Nu, au fost în Survival. Au câștigat și Survival. Și apoi în Last Chance la revedere. Last Chance la revedere, locul 15 au luat. În Last Chance, GG-ul locul 5. Mad Bulls locul 15, GG-ul locul 16. Mamă, au fost ultimii, mâncați-și. Au fost... Cum avem pe nu să calificați? Aoleu, stai că... Eu am urcat cu titanii, așa e, Vampire nici nu calificați. Au fost morți, așa e. Stai mă că Vampire au fost morți. Au fost morți. Așa e. Stai că eu i-am încurcat cu titanii, mă, ca valgoasă, că ăia titanii sunt invitați. Și m-am gândit că am făcut o legătură ca și cum dacă ai câștigat ori invitational-ul, ești invitat și la ăla, știi? Și da, aia a fost legătura mea. Da, așa e. Vampire morți, mă. Morți, dar să vedem cum o să fie, nu știu. Să vedem. Nu sunt invitați că au câștigat anul trecut. S-au calificat că au sunt cele mai multe puncte în vară și primăvară. Nu e adevărat. Nu. Nu sunt, practic S2G1. Nu, S2G-ul sunt invitați în finală. Dacă strângeau puncte în primăvară și toamnă, se calificau cum s-au calificat cine de la noi? Mad Bulls, dacă nu mă înșel. Nu? Parcă Mad Bulls au avut cele mai multe puncte în PMPL și ei au luat anul ăsta invitația. Dar nu, îi luai invitație, dar nu luai invitație în finală, bro. Luai invitație în group stage. Te pup, Răducule, mersi frumos pentru membru, bine ai venit, frățioru. Ia uite, mă, 2 membri pe care astăzi, mă, 2 membri, mă. 2 membri, mă. Da, mă, ce să facem aici? Bă, multe surprize, sincer, multe surprize au fost aici, că nu s-au calificat mai mulți, dar bine, lups, ce să zicem, măi, de ăștia, măi? Ce să zicem, măi, de ăștia, măi, că-s buni și ei, măi. Sunt buni și ei, măi. Bine, oricum la lups mă așteptam să se califice direct din grupe. Ești nebun? Nici n-aveam emoții. Alpha 7? Bun și aici pe spate, Alpha 7, măi. Cu Mafioso, Carilio, Pedrinho, Sena, Revo, ăștia, da, măi. Mamă, Revo și Mafioso sunt din 2021, realizați? Mamă, realizați? Mamă, performanță, bro. Să tăie și ăștia bun, rău de tot. De ce bune o să fie ăștia, bă? Să tăie ăștia mari așteptări de la ei, de bun, să tăie ăștia 100% o să fie buni, rău de tot. Major Pie știm. Este de ce 4 move, mă? Medical Vibes. Gen Medical Vibes. Cred.
Mă, dar știu, mă, pe ăștia, mă. Pe Apex. Cred că știu pe ăștia, mă, dar nu ne-am reținut așa oarecum numele, sincer. Ok. Cine să NSR, chat? Coreni. Q. Sporta, XZ, TZ și Wings. Ok, coreeni. Mamă, cred că o să rupă rău de tot ăștia. Coreenii. Și din astea 5, care sunt? DX și PGF ăștia. NSR sunt top? Da. Da. Cred că sunt foarte rău de tot coreenii aia. Cred că am mai văzut pe undeva, dar nu-i stau să-i rețin pe toți, că e nebunie, ești nebun. E greu să-i rețin pe toți. Așa ce să mă... GE? Ce-i GE? Din Vietnam, mă. În Vietnam, mâncați și ăștia, să vezi cum o să joace. Ia uite, Mac Ancao. Auzi, nume, na. Sportacus, da. Uite ce nume au ăștia. Lamborghini, F1, Levis, Chua, Frankie. Ok. Și Persia așa de unde să mă? Din Indonezia, mâncați-și. Microboi, Zuxi și Luxi. LOL! Nu mai știam unde sunt ăștia. Ești nebun, Luxi și cu Zuxi. Ce faceți, bă? Ia uite-i, bă, mâncalea și cura. Cum se numesc ăștia, mă? Persia Evos. Ia vezi, bă! Hai că Nexus câștigă, ești nebun. Hai că Nexus câștigă dacă e așa. Mamă, bă, cu Lynx, Microboi. Mamă. Ia uite-i mâncavași. Frățiorii. Frații care se... Bă. Au câștigat, mă, și ei bănuți, mă. Au câștigat și ei bănuți, măi. Ia uite, așa, asta că se vedea cu TEDEREU. În full, așa, ești nebun? Poză full. Bă, Nexus oricum, frate, adevărat, uite, Redux, da, să facă Conqueror. N-au ei timp să joace, bă, la Pmgc și la astea, ești nebun? Bă, ei au alte treburi, frățior meu. Trebuie să facă Conqueror, trebuie să facă alea. Ale Barabaș? Bă, dacă mă uit mai bine, seamănă cu Barabaș. Bă, stai să dăm și noi un pic să vedem și noi ce se întâmplă. Ce aveți? Ce se întâmplă, mă, aici? Mă duc să-mi iau și o apă, mamă, și mi-e o foame, n-am mâncat nimic astăzi. Zicem, nu mare fac. Nici joacă la turneu, n-am timp de prostii de-astea, adevărat. Ce e ăsta, mă, mâncava-și gura voastră? E Comic-Con aici, ce e? Voi vedeți că sunt X-iturile? Adevărat, voi vedeți că sunt de fapt X-iturile? Uite cum arată Poseidon, mâncava-și gura voastră, Poseidon de pe Wish. Eu prima oară nu mi-am dat seama că sunt X-iturile, mă jur. Nu mi-am dat seama. Hai că Silvanus mai arăta Silvanus. Dar Fiora asta e diva lui și ea 100%, ești nebun? Mă tare mă de să răsune cu ei, chiar vă face mai de asta să nebuni cu capul? Sunteți nebuni? Poseidon, mă, mâncavaș! Uite-l pe avalanș cu aia! Nu nebunesc, mă, nu! Nu e posibil, mă, nu e posibil, mă jur că nu e posibil. Nu e, mă, posibil. N-ai, mă, cum nu e posibil așa ceva. Bă, n-ai, mă, cum, mă. N-ai, mă, cum, mă, ce asta, mă, trolează cu aia. Băi, că îi spălai mă potrivit, bă, că e 2020 de Pmgc Grand Finals, cred că aia ești de bun.
Unde-i faraonul? Păi stai mă că se le pune instituțiile astea 4 mă care sunt în joc acum. Au dat timov din greșeală. Au dat timov din greșeală. Trebuia să-l facă pe ăla. Cum era, mă? Ia, mă. Cum e? Bă, au dat timov din greșeală. Bun rău. Aia gen când suferi retire gen. Unul cu emotul, nu? E bine și eu, măi. Da, bine și eu, mă. Păi da. Ia uite-i, băi. Titans. Și vin pe scenă, mă, ca la... A, da, bă. Titan Esports Club. Frumos, bă, frumos. Vezi că e frumos, vezi că e frumos cum vine așa aici, mă, pe scenă, pe alea. Vezi că e bine. Când te gândești că ai și plătit să facă asta, bă, nu mai fiți răi, că n-a fost chiar de rău. N-a fost chiar de rău. Nu, dar ce să mă numește, mă? Nu o pizza. Cred că pizza, ești nebun. Cine se chat? A Face. Uite, ai mai bună melodia asta așa. Amor. Judo Aliens. Alliance, stai că e mai pe altă accent la ei acolo. A, băi, asta zice Aliens. Bun. Hai mă că știu și eu, mă. Mamă, cum se vedeau românii noi ăștia să vină cu steagul României? Nebunea planeta! Erau chinezuii ăștia chirciți, așa erau de frică, ești nebune, așa erau. Gr. Erau morți! Qualifying as your third place finishers out of Group Red, Morph GPX. Morph? Cum se numește? Morph GPX? Cum mai este? Morph RPX? Asta vede că arăta bine lacru. Locurul lacru, frate. Bun. Morph GPX, m-am zis bine, mă. Morph X GPX. Mi-s bine, m-am zis bine. Finishing third in Group Green, Stalwart Esports. Yeşil grubu 3. bitiren Esports. Salut Esports. Ăștia, da, băi. Dar vedeți că joacă la mese aici, pe scena asta? Ce tare e, ce tare se vede. Că fiecare au cât un loc unde se pun și joacă. Ce tare să mor. Aia nebunit, ești nebun, le-a băgat confetii pe mesele alea. I-a băgat la balamuc. Na, mă, uitați-vă la ei cum, na, uitați-vă, na. Trebuie să dea cu aspiratorul, de la pauză cu aspiratorul. Hai, mă, că nu cred ce aveți. Nu cred, mă, ce aveți. Son maçında yüksek skorla şov yapan IXC geliyor. Arată bine la fel de bine ca sala sportelor de la ISF. No, mai bine sala sportelor. O, dar vezi că adevărat chiar arată super tare aici, mici, că e stadion. Mamă, ce emotiv e ăsta micul din stânga. To the Pmgc Grand Finals, Istanbul. Make some noise for 6. Ah, credeam că make some Nexus. Am înțeles noise. Harika takımı 6-8. 6-8.
Păi da, mă, dar... Uite, pe ăștia îi dai și la fel. Bă, ce bine, bă, ce-mi place, bă. Bă, dar vezi că-mi place, ești nebun. Vezi că-mi place, ești nebun cum se vede. Taking the top spot in a tight Group Yellow lobby and making their Pmgc Grand Finals debut, Major Pride. Bun și ei, mă. Zorlu sarı grubu ilk sırada bitiren Major Pride geliyor. Ia uite pe nebunii ce au pe tricou Samsung. Bravo, mă, băieți, mă. Next up, your third place finishers after claiming 3 chicken dinners in Group Yellow, WBG. Turnuvanın bir diğer başarılı Çin temsilcisi WBG Gaming. Asta nu te asar ajung 10 minute. Bă, da, mă, mi se pare tare rău, ești nebun. Mi se pare tare rău. Vezi că e tare rău de tot și cum intră în... Mi se pare tare și cum intră pe scenă și cum toate astea. Uite-l pe nebun ce păr roz are. Coming in as the second place qualifier from the last chance, it's Persija Evos. Persija! Son şanslı ikinci olan bir diğer Endonezya temsilcisi Persija Evos. Haideți, frățiorii! Sunt ăla cu părul roz? Vezi că arată adevărat din arul. Ramoane! Spune-le că acum bag... Ramoane, spune-le și tu că bag tableta acum, frățiori meu, să nu dea start, adevărat. N-ai bătarea de fraieri în ei, că bag și o tabletă acum, frate. Să n-ai bătarea de fraieri, că... Ai văzut clipul cu noua Katana? Da, l-am văzut. E tare, vezi că e tare Katana aia. Vezi că e tare Katana, vă bune, e tare. Dacă are animația aia cum arată acolo, e tare rău. Ia, măi. Dar vedeți că jumătate din Asia mâncava jura voastră? Your group red winners qualifying directly to the grand finals with over 200 points. Am multe jumătate că este din Asia, boys. Güney Kore'nin güçlü takımı Nongshim Red Force. Băi, ia mă să mă uit și eu la pui. Să mă uit și eu la pui, că în seara asta se termină ăla de pui. The second place finishers out of Cum să Group știe la pui? Green, qualifying for their third straight Pmgc Grand Finals Alpha 7. Regi, băi! Regi! Şampiyonasına üst üste 3. kez katılıyorlar. Brezilya'nın en sevilen ekiplerinden Alpha 7. Ce și-a făcut părul roz? Cine e ăla? Sena! The leader of Group Green, racking up 220 points to earn Bă, their și-a dat grand sora final spot. 500.000 de pui! Ve Lux geliyor bir diğer Brezilya ekibi. Bă! Gat. Are doamna aia pile!
Vă dau idee, mai aici ce dacă vreți să dați un puiuț gratis. Un puiuț, oricare ar fi el. Oricare ar fi el. İlk kez dünya şampiyonasına gelen bir diğer Medical vibes. temsilcisi. For Medical Vibes. For Medical Vibes. Băi, mi-am dat mâncare, comandă de mâncare, bă, că nu mai pun mie foame de crăpă aici, mâncați-și. Eu nu mi-am dat comandă, n-am dat validare la comandă. No! Bă. And now, your hometown heroes. În sfârșit, altcineva în afară de asiatici, mâncați-și. Grand Champions S2G. Ia uite-i, bă. Türk e-spor tarihine Păi da, mă, dar sunt și la ea acasă, mă, și e clar să fie mulți fani de la S2G în sală. Că e și la Istanbul, unde... Ia uite-l, pui, a venit cu cupa de acasă! Bă, ce mă, WW se bate pentru centură! Kim geliyor? Kim geliyor? Ce fac ăștia, mă, se bat ca la wrestling pentru centură? Ce facem, mă? Mi s-a blocat Glovo, nu mai merge. Mersi frumos, Glovo. Uite, au casca 3 pe cupă. Da, chiar e frumos, arată bine, îmi place mult cum arată. Îmi place mult, e un vibe frumos, bro. At home and live right here in Istanbul. Welcome to the 2023 PUBG Mobile Global Championships. My name is Barney Banks and I am your host, and joining me here on the main stage is my incredible co-host, Dennis. Thank you so much. Barney Banks. Sevgili Barney, dear Barney, did you learn Turkish words? Because I noticed you've been practicing. I have. Turkish. Merhaba, nasılsın Türkiye? Mamă, ce zic oamenii ăștia în turc aici? Çok Doar izledik, și eu, çok ești nebun? bekledik. Farkındaysanız biraz nazarla çıktım. Biz buna nazar diyoruz. Efendim, 2023 Da, nu știu cine era Arhip, dar nu știu exact cine era omul ăla de pe poză. Am văzut că se auzea ceva. Adică se auze, doamne, au pus ceva pe aia acolo și au venit cu ea, dar nu știu. Cum n-am mâncat nimic, sunt leșinat de foame, chat. Leșinat de foame, chat. Nu știu ce vorbesc. 48 takımla başladığımız bu Mamă, mi-au dat oamenii, vă pupă, vă mulțumesc frumos de pui, mă. Vă mulțumesc frumos de pui, avem 378.000. Mamă, e puternică, doamna. Kıyasıya bir mücadele verecek. E puternică rău, domnița. Dacă băieți să mai dați aici un pui, 382.000 avem până acum. 384.000 acum versus 561.000. Bă, dar asta are pui ascunși, că mă uitam la ea să văd cine i-a dat pui. Da, dacă ne dăm profilul așa nu-i apare ceva. Before we jump into our first map of the grand final, as is tradition, we have a very special announcement for all of you. From the director of PUBG Mobile Esports Istanbul, make some noise for James Yang. Büyük finallerimizin haritasına geçmeden önce sahneye Tencent Avion ai 500.000 băieți! James Young'ı davet ediyoruz. Dacă vede că face nimic, mai bagă două avioane, pare genul? Da, pare genul. Dar nu, mă, nu cred că mai bagă, Cât e avionul? Are 51.000 fix în cap. Hello, PUBG Mobile fans in the world and in 391.000 acum, vă patos, vă mulțumesc! Aveți ID-ul, băieți, aici al meu, dacă vreți. Ăsta e. I'm James Young, 10.000 de UC-uri, nu, eu cred că e mai mult. Global Esports. Sau? I'm here today to share some exciting news as well as eye-opening 2024 plans. PUBG Mobile Esports 20 minute, care ar trebui să înceapă meci. this year
with a series of great achievements. We launched PUBG Mobile Super League, 15.000 de UC-uri, 500.000 de popularitate. alongside Mamă. partnership program, which Mamă. has proved a huge success. Mamă. We saw another successful PUBG Mobile World Invitational and are about to start PUBG Mobile Global Championship 2023 Grand Finals here in Istanbul. Au uitat oamenii să aplaude. Bun. Au uitat oamenii să aplaude, nicio problemă. We are also incredibly honored Bă, ce to mă, be nu mai e... nominated by the Game Awards, the Pulse Mobile Game for Best Esports Game category. And we are so grateful for you. Without your support, we couldn't make it happen. Cine e ăsta? Bossul mare. Regele. Before we go Regele. further, I want to recap on how successful PMSL South Asia Regele. was. Aplaude de la bucă de This is milă. and 4 partnership teams progressed to Pmgc 2023 Grand Finals here this time. We also introduced PMSL in-game outpitch and voice packs for players. Mi-au închis Jerry subă pe Glovo, nu mai pot să Through mai the încomand. PMSL Southeast Da, nu vedeți, Asia dau with comanda. 15 official partners teams, we could work closer than ever Uitați-te before pizzarului. to continue to keep the chance from E bună, băieți, cu soze roșii, mozzarella, bacon, salam picant, ciuperci și usturoi. regional level and beyond. Mamă, sună bine, ești nebun. Okay, in 2024, we made the changes in our esports ecosystem pyramid structure. On top tier, we have the Da, mă, vorbesc și eu major engleză cu global accent ăla de tournament asiatic, like nebun. Pmgc, mid-season tournament, Mamă, soze bărbat. Bă. I will reveal soon. The level below, we have the PMSLs, which will all feature the offline tournament. In Tier 3, Avem și desert. we have the PUBG Mobile National Championship Aici vreau să and și papanași. PMSL qualifiers, allowing amateur and semi-pro players access Haide, to the frățiorul PMSL. nostru, că ne-ai nevoie. Asta e structura While de in Tier 4, 2024! we have a smaller regional tournament such as PUBG Mobile Club Open. Păi să stăm așa un pic în engleză, cum Along with e? the growth of top-tier tournaments, Primarul we și are preotul. committed to supporting amateur and grassroots tournaments to keep the chance from no one to hero. O să numească PMSL? Nu se numească let's talk PMPL, o să more numească about the PMSL? PMSL. In 2024, we are expanding the PMSL to 4 regions: Southeast Asia, Europe, Middle East, Africa as EMEA, Central and South Asia, and the Americas. All PMPLs, all pro leagues will be merged into one of PMSL. Our partnership program will be expanded as PMPL well. s-a transformat în PMSL. Partnership team will have more opportunity to develop the players, grow the exposure to fans and community with the secured PMSS slots for years. After the Este un pic acolo success scria of PMSL, ăsta înseamnă PMSL că ar South fi... Asia 2023, next year, Southeast Vedeți Asia acolo League EU will have plus MEA. 3 seasons instead of 2. And all other PMPS will run for 2 seasons, spring and fall. With that, I'm pleased to unveil our new exciting global tournament at PUBG Mobile Global Open, PMGO. Păi și PUBG Mobile Global This Open New Brasilia, Start tournament will mid-season take place tournament. in Brazil. Ce e asta, bă? Brazil. In March or April, with a prize pool of $500,000 US. This PMGO will have a local qualification by open registration. This means
anyone Nu înțeleg in nimic, că ești Brazil bun. has a Nu înțeleg chance nici, to nu înțeleg nimic, nu înțeleg nimic, că ești against bun, băgat la the very balamuc, domnul best meu. international pro teams on fantastic offline M-a băgat la stage. balamuc, domnul meu, ești bun. Nu mai înțeleg absolut nimic. It will be followed by mid-season tournament in July in Riyadh and the Pmgc, as you all know, at the end of the year. PMWI will have a new name and a new format to fit mid-season tournament. Adică putem merge în Brazilia, o să fie competiție pe toată lumea, un PMGC free for all. Păi da, mă, da, nu trebuie să te califici și acolo? Yeah, the final news today. Nu o să lasă să te califici și I'm so acolo? excited to announce that the location of PUBG Mobile Global Championship 2024 next year, grand final is the United Kingdom. UK fans, get ready. PUBG Mobile esports will coming to your 3 doorstep milioane? next Am văzut year. acolo. Păi ba da, păi înseamnă că Deci, nu o să fie all chiar, I nu o să fie, o să fie cam toate echipele alea. Thanks to everyone Dacă o să fie free here for all, dar in tot alea o să fie Istanbul. cele mai bune, mă gândesc. And let's begin PMGC 2023 Grand Final for winner. Woo! Ok. Mamă, și jucătorii, mamă, ăștia chiar sunt acolo, ești mă, chestiile sunt acolo, analiștii la luminile alea. Bă, bune, bă, că ne-a luat 3 ani să învățăm și noi astea cu PMPL, cu PMGC și acum le schimbăm, mă. Ia, uite-l, mă, pe Max, sper, mă, regele, mă. Regele, mă. Ai 445.000? Na, stai că trebuie să punem și la story. Stai că punem și pe story. Punem și pe story ca să se potolească un pic, doamna. Adevărat că avem 445.000, că nu mi-apare. Nu se updatează. Adevărat? Da, se mai aproape. 442.000 avem. Wow! You don't want them to turn on you, especially if they start off really slow. Well, you guys at home, make sure you're checking out TikTok, the MGC 2023 to see everything happening behind the scenes, everything happening here at the event as well. Cred că echipele au început meciul deja, mă. O să aibă delay. I'm already struggling as it is. Look, when they get 16th place, we're like, oh, that was a really good game. It's fine, guys. We're only bring up the positive, but you got so many teams that are going to be able to compete, right, for that position. We're talking about regions as a whole. I know you're going to be happy. Avem delay, cred că. Și dragă comentator, știi cum e? 5 arată de la căruță sunt. 20 de motoare, te pup, Samuele! A, cine-i stânga? Aolo, stai că nu vedeți. With Alpha 7, this is going to be their 4th grand final too. They have been Uite, over and over again. Maybe this is the time where they're going to be able to get that first place. A, voi chiar nu-l vedeați deloc? Bă, voi nu-l vedeți deloc? Ați văzut că nu e nimeni aici! Nu e nimeni aici, așa! Eu sunt aici, așa, uite, mă pun eu locul lui și zic, da, bine ați venit la marea finală PMGC. Sunt foarte mândru că sunt aici, în această sală, în Istanbul. Atenție mare, sunt cele mai bune 16 echipe din lume. Și probabil să vedem un spectacol incendiar astăzi. Vom avea 6 meciuri. O să începem cu Sunhawk, apoi 3 mape de Erangel și 2 de Miramar, în ultimele 2 hărți. Și neapărat trebuie să promovăm și telefonul nostru pe care îl avem aici, la cușetă. Cum se zice, mă? Nu știu ce telefonii ăla, mânca, mă, să habar n-am ce telefonii ăla, dacă... A, nu, și are 2 camere, 3 camere, 25 de camere, nu știu ce ăla, ești bun. Că vorbești pe colegii tăi, nu e nicio problemă că ei se oprește și vorbesc eu. Nicio problemă. Nu face nimic, nici măcar plăcere, cum s-ar zice. 4.000 de camere are și sunt sigur că face poze Kazan. Kazan.
they got to take advantage of this first couple of days. One of them that I'm going to be thinking about is going to be non-chim Red Force. I was super surprised of how this team was able to do in group red. Mă, noi câte bătălii avem la rând? I don't know if they have. Hai, comentatorul șef, am înțeles. Păi, logic. Mă bag peste ei un pic. If you're very silent, you can hear Kalash like, go non-chim Red Force. Yeah, he's still supporting them. I mean, let's be honest, Bag un out pic. of all the teams participating from South Korea and PMGC this year, we didn't think this would be the team to represent South Korea. Mamă, avem 491.000! Mi-a dat Teo, băi! Chichiosea! Te pupă, Chiosea, bă! Mă bucur că ești pe live aici, m-a văzut pe live, bă, nebunul! Zi, mă, și mi-a dat și mâini, Teo! Ai dat amândoi băieții mei, mă, 2 albumuri de 50.000! Hai, vezi tu, doamna, că... Vezi tu, doamna, că te aruncă mâna iar, doamna mea. Mai sunt 12 ore, avem 493.000 în momentul ăsta. Hai, cum uite, dacă pun acum la story. Don't give 2 MG3s to IHC, otherwise you're going to be in trouble. Okay, they're going to keep popping off like at the end of last chance, but yeah, this point system of course has been proven that you can stand out in many different ways, but... Bun, 6 meciuri azi, mâine și poi mâine, 18 meciuri total, băieți. Yeah, and for some of those teams, right, we're going to be looking at the ones that are actually able to put up a lot of elims and being able to back it out with the chicken dinner, because that's always the main thing. Eu zic că telefoanele pentru gaming ar trebui să mai aibă camere, frate. Oricum sunt proaste. O cameră face poză și celelalte 20 dau cu părerea. Mă jur. Bă, și știam gluma asta, mă, vere, bă. Bă, și știam gluma asta, dar e atât de bună, din nou e atât de bună, mai ales pe telefonul ăla care e acolo. E bună rău de tău, mă jur. E bună gluma asta, e chiar e bună. Am râs. Obviously, Vampire, they're going to be holding a lot of titles, but not going to be holding the PMGC trophy this year. Yeah, not be able to beat their own records this time around, it seems. They picked up Tony K's like, you're on vacation now for the end of the year. Hey, but Soup, he could outperform what his team did back at PMGC with 4 angry men. And I think he's got the red haircut now, so he's going to have the buff. Yeah, he's got the red Una face pe 6-20 dau cu părerea, băi, cât de ratat sunteți, bă. Și uitase, bă, de asta, bă, sunteți ce buni. Especially for the players, it's very important to have that experience, to have played in PMGC before, because we've seen it many times. The meta is drastically different between what you see over in PL and what you see over here in PMGC, especially 7. Ia să vedem Sahog ăsta, mă, încep direct pe Sahog, băieții, mă. Mai de un meu e 5-1-1-3-7-8-9-2-4-5, nu greșesc, nu? 5-1-1-3-7-8-9-2-4-5. Da, mă, nu greșesc, mă, sunt nebun. But we're going to find out if they can obviously rise up to the ranks here. But as you saw there, the order, big fan, Sandhawk. Păi și nu mai avem de 500.000, doamna. I'm loving the back-to-back battlegrounds instead of switching every single time. It's been proven again to have some really crazy matches. I mean, we said this many times about the map rotation. If your first wrangle does not go well, you can instantly. Încă n-au început, bă, nici ei. If it's a drop, if it's your rotation or your overall like kind of. Știi cum cred că e chat? Știi cum cred că e? De fapt, ei joacă în timp real, în timp ce comentatorii vorbesc și tot, fix când începe pe live meciul, încep și la ei în telefoane. Dar știți cum e? Cred că are delay live-ul de la bază, gen, 100%. Da, are delay live-ul de la început, mă. They can carry on that momentum. The big question mark for me, and I know we were kind of talking about this a little bit earlier, the big question mark for me is going to be top. But you were telling me that it's different now from PMWI. Nazed has been such a standout player. I think a lot of people. Păi tocmai am pus pe story, mă, băi, să fiu. Că sunt atent la battle, bro. Sunt atent la battle, bro. Sunt atent, dar buși pe story acum. E periculoasă, doamna. E bine. Trifecta's open, so that is going to be a great opportunity. Te pup, if you can play trifecta, you're going to have very easy phase 1 into phase 2 transitions. Well, we're obviously skipping probably one of the biggest teams. Atent, o cășunăm pe doamna. Pe doamna mea la popularitate. Ne supărăm pe ea rău de tot. I think if they have a strong start, they're almost going to be unstoppable. Having the fans here as their like 5th player
in the background and helping cheer them on is going to make E greu cu doamnele astea, că el până acum n-avea nimic și a băgat 5 de mii deodată, ești nebun? Pmgc, right, 7, is that they understand the position in the leaderboards and they are willing to take down threats that are above them. They are not scared to take fights. So they took down LGD last year to qualify. Trebuie de 5 de mii odată. Trebuie să facem vreo peste 1 milion, băieți de pui. Fără nicio caterincă, fără nicio mișto. Trebuie să avem peste 1 milion de pui. Asigurat, că mică mai primești un avion 100%. Doamna. Mamă, ce foame mie, bă, am dat comandă-mă la glovă, mă, că sunt nebun astăzi, mă. Sunt nebun, bă. A, da. Ferească! Teneți astăzi băieții scrie pe foaie 247 like-uri. Hai mă, că stai să înceapă meciurile. Acum tu ce să dă drumul la spectacol? Bună ziua, să nu pierzi beta la populate. Bună ziua, Rara, bună ziua și ție îți doresc, la fel. Să nu pierzi tu. Sunt acolo, sunt cu ochii, Rara, sunt cu ochii. Oricum nu vreau să pierd niciun battle la ăsta. Nu vreau să pierd niciun battle că le-am câștigat pe toate până acum. Le-am câștigat pe toate și ar fi păcat să pierdem unul, că dacă pierdem unul, cred că nu mai luăm lobby-ul. Și vreau să iau lobby-ul. Te pup, Rara, te pup dulce. Ia să mă intru o dată pe joc să văd ce mai, cum stăm. Ce PK ai? PK6. PK6 am. 508.000 avem chat. Cred că PK6 am, mă, nu? Da, PK6. O, de PK6-le. PK6. Te pun, mă, Rare, uite cum dau pipi pupă din cur. Asta are 569.000. Eu am 510.000. Te pup, PMG-ule, mersi frumos. Am PK6 și... Dați-vă cum arată toate astea aici. Ar fi păcat să pierd vreo unul. Ești bun, am 1, 2, 3, 4, 5, 6 câștigate, 7 câștigate până acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da, 7 am. Numai așa le-am pus și câștigate pe toate, ești de bun? Dar doamna asta e puternică, rău de tot. Mai are și pui ascunși. Nu vezi la puii ei. Nu vezi la puii ei. Și mai am nevoie de încă 24 să trec la următorul. Deci din battle-ul ăsta mai facem. O să mai fie încă un battle următorul. Să mai fie încă un battle următorul, practic. După ăsta și iau și intrăm și în PK8, să iau lobby-ul ăsta. Puteți-vă ce mișto e lobby-ul ăsta, chat. Care ar fi tare dacă luăm, ești nebun? Ăsta e lobby-ul. Vă pup și vă mulțumesc tuturor, mă, uite, văd aici o grămadă de pui de la Sawadi, de la Iulian, de la Welcome 1v9, de la Relax, o grămadă de pui, ești nebun, de la BMG. Se adună, mă, ești nebun, 1000, cu 1000 de la fiecare se adună, sunteți nebuni. A fantastic and phenomenal team actually beating out versus Alpha 7 at the end of the day, which was insane to see. But Alpha 7 had a very long. Adună, avem 520.000 acum. Oricum se supără doamna rău de tot pe noi. Trebuie să le pe telefon 90, frate. Kind of a big deal looking at both those teams, both Brazilian teams making it in together. Vrei păcălești și un membru? Ai un pic mai. Ai și tu un pic mai. Se dea drumul la membri, mă. Dar ce am avut, aia e important, Iuliane, să-mi dai ce ai, bro, nu trebuie să bagi neapărat. Fiecare ce are, nu trebuie... Nu trebuie să dai ceva, știi ce zic? Bă, ce ești de seama? Bă, ce telefon e ăsta, mă, GT10 Pro? Infinix? Mersi frumos, Elena Pisoi. Mulțumesc, ești dulce. Seara pe live-ul întregi? Păi nu mai fac de seară live, Eșane, cred. Cred că nu mai fac de seară.
a lot on the line from here at Pmgc. I think they're one of the few new Cred că nu mai fac, cred că nu mai fac. to get back into Pmgc again. În Istanbul, bro, în Turcia. Roster with Dino coming in as well, who has proven himself this year to be a phenomenal addition to the team. Vorbesc la mine de la Wikipedia că Cica mai bine se ținea în România Next Pmgc decât în UK, unde nu există o echipă competitivă bună. Bă, da, sincer. Bă, da, sincer. Mamă, ce păr nebun aveți, băieții mei. Or they'll give themselves a chance. I don't know if it's going to be enough chance to get into that first place position, but there's certainly a world here where that can happen. For instance, there's teams like la fiecare win de la Major Prize de 10 membri. Bă! Which was incredible to watch, John. You know, Alex has really stepped up his game on that team. And again, the Mongolian teams over at this tournament are very, very strong. Uite, prosopul cu nebunii. You've also got your boys on IHC. It is really. Au acolo tactici pe foaia aia. Mongolian teams rise up this way. And a lot of them are quite streaky. I think as you highlighted, IHC certainly getting that push in from the last chance. You've also da, uitat în România, îi văd acolo, vedeți pe toți acolo? Make sure that they have that spot. It was the final day, and that sprint capability in a 3-day format blank is really, really important. They've shown it. Can they bring it to the Au mână pe TEDEREU. Yeah, it's even worse when you get the last chance. You've got 2 days to make it happen, right? IHC make it happen. Bă, l-a jurat de pe TEDEREU.ro, băieți mănuși! A folosit TEDEREU 10. Te pup, chinezoiul meu! Te pup! Te pup, viața mea! However, for Stalwart, this is another team that has issues. Îl aveam un pe TEDEREU. Salut, frate, te pup! Uite-și pe Alexandra cu 95 de lei primei super chat! Te pup, Alexandra! Alexandra, Elena, Mișu! Mișu! Te pupăm, Alexandra, mulțumim mult de tot pentru susținere. E live finala, nu, e live. E live finala, chat. Uite, uși și-au mănuși. O mănuși pe joystick, văd mulți dintre ei. Uite, ăsta din stânga are și pe tras. Mă, dar trebuie să joace oare pe telefoanele alea de acolo, mă? Sau joacă pe telefoanele lor? Cred că pe telefoanele lor, mă, că-l văd pe ăla care are iPhone-escu. Cum îl cheamă pe ăla? Zuxi? Cred? Sau ce zic? Ce naiba zic, mă? Cred că da, mă, el e. At this stage, but we are. But yeah, absolutely. Stalwart always the bridesmaid, never the bride. Not quite able to go the full distance. Hopefully they'll have their. Ba nu, mă, nu cred. Nu cred, mă, că au telefoanele lor, că joacă pe alea de acolo, ce-i? Cu cine trebuie să ținem? Cu cine vei tu, Marius, aici? Mă, că aici n-avem echipă românească, frățiorul. Uite pe MP. Yeah, it last Christmas you give it away. Te pup, Alexandra, mulțumesc mult încă o dată. Cu Alpha 7, cu Major Pride-ul. De ce merge pe Major Pride, bro, sincer. Am multe că pe Alpha 7. Uite ce tactici au acolo, nebunii. Ba da, mă, așa, joacă pe telefoanele lor. Da, joacă nu pe telefoanele lor, joacă pe telefoanele de la LAN. Da, așa e, da. Joacă pe telefoanele pe care le se dau aici, da, așa e, toți au la fel. Mamă, dar ce ciudat e să joci pe alt telefon, frate. Da, joacă pe telefoanele pe care le promovează, da. Some difficult crossings, and really the main feature is that trifecta in terms of dictating a lot of the pace of the early game and where those early circles fall. Yeah, I think a lot of times you either get the worst circles on Sandhawk ever. Joacă pe Infinix-uri de-alea, mamă. Are comandă cu culere F18? Te pup, frățior meu, într-un an ajungi și tu aici, bro. Băi, eu n-am dat și o drumul la luminiții, mă! Mă! South side and the northern side, and even a lot of northwest island finishes, which was honestly very cool to see. Bă, așa, băi, frate, băi! Players now as we head into Sandhawk. Maybe we're getting și mie chat, bă, de tărică, dar tu n-ai luminiții. Pe telefoane, nu auzi, vreți mai Infinix? Nu știu ce sunt alea. The island from the northwest side down towards Kampong Blank as again Sandhawk is small enough playing paths unless they are super dramatic really don't play. Mamă, cu arată Sahocul, văleu! They do on certainly a map like Miramar and Erangel as well. Văleu! For that northwest island, they'll be taking that split.
already getting straight into it. Like you said, FaZe on the northwest side. There's not really anyone around this location that's really bothering them on this one. You got Pmgc Evos heading down for trifecta split. NSR Nexus, chat. NSR Nexus, bă, i-a sărit la KO, gata, sunt viața mea NSR. Două echipe aici în paradis. Tu ești prost? Cu S2G-ul? We're going to be treated today. It looks like S2G starting to get a little bit more of an edge on the damage, but they've taken a knock. One has fallen down, unfortunately, right. Gata, puteți dați imagine mare să vedem cine e bătaia, dacă se poate. They're going to back off their opponents now. Xavier having to fall away now. A lot of damage has been done. S2G looking to get this res. They want to try and... Mamă, e toată harta plină. La 64 de jucători e toată harta plină, vă vine să credeți? E toată harta plină, mă. Could be a little bit more trouble, but over here we've got Loops as 4MV take them on, and immediately Baron rings out for one. They've taken a knock in response, but the flush isn't there in the trade over onto Baron from Mythic. Excellent, and the flush to come through. So a 1-for-1 so far, and Loops have already got a knock on the backlines. Yeah, for Miracle vibes down this side, it's important to win this fight, and we do get one from Dog for the S12K. S12 lui Lazar mânca faci. Face furore acest S12 lui Lazar, atenție mare! Him out is not ideal, but two players here, Apex as well as Doc. East is currently down for 4MV. Back up on his feet, but you can't imagine. Sunt foarte spirituiți echipele. Sunt foarte spirituite echipele, ați văzut? Pmgc and a Thompson, not ideal for close range, but for at least cleaning up East here, there's a possibility. But what a shot! From the top side, it's Doc to take down Mythic. With Cardozen as well. On the opposite side of the river, there's very little chance that he gets across here against this roster. Sunt doi oameni deja băieți la începutul meciului. Pmgc Evos, they've moved up from that trifecta position. They've heard this engagement in Painan, and it's time. Și cu mitic knock. Respect, ești nebun. Split here coming through from Pmgc Evos, instantly hearing that gunfire. I mean, they're not horribly surrounded in this location. Stalwart is pretty easy breezy over in boot camp for quite some time. So for Pmgc Evos, just stick their heads in. Notice that there's a fight that's ongoing, not quite fully cleaned out yet. You can see here they currently have the 4-man split right now, so they've got a lot of eyes on this one. And potentially 4MV's got a little bit careful in this situation, not opening up those sightlines too. 3 kill-uri pentru 4 muvă așa de început așa de... Vezi că nu-i chiar așa cu așa. To be fair, you could just wait out that timer. If Pmgc Evos don't have angles, it might be a little bit tricky. Both sides of the river now covered off by Pmgc Evos. In the meantime, over from Cow, it looks like Nongshim Red Force have moved down south to guard out the north edge of Paradise Resort. You can see S2G still holding strong, and they did manage to get all 4 of their players. Îmi place grafica asta cu roșu, așa nu arată rău deloc, sincer. Xavier looking to try and make their way out are going to struggle with Nongshim moving all the way down. Xavier right now, I think things are okay. S2G are also... Avem 57.000 de pui, suntem peste, doamna! Suntem peste, doamna, mă! Te pup, Claus, te pup, Venom, Andrei, Spawn! Băieții mei care au dat pui, mă! Suntem peste, doamna, mă, pentru moment, mă, dar trebuie vreo 1 milion, mă! Trebuie vreo 1 milion, bă, sincer, bă! Aia arată pe tabela aia, gata. Am scos-o. N-am văzut că e pe tabelă. Vă scuzați. Calitatea e maximă, chat. Așa e calitatea de la ei. E maximă. Nu știu eu să fac live-uri în 2K, ce să... Ce să facem? Hopefully they got that anti-venom ready effect. Close to danger, perhaps closer than he knows, but Zuxi has the crossfire with Misery across the way. Yeah, Misery honestly has been fairly effective on this squad so far. Cred că are ceva măsea, Misery. Cred că Misery ar putea să aibă măsea, oare mizerie? Gen mizerie, mă gândesc? They just gain momentum and cadence. These matches head out. Major Pride sends away Misery. Maybe looking to take shots as they leave on the back player in the vehicle. That would be effect, but successfully make it down here
over towards Trifecta, and Procedure Evos has essentially allowed this team to. Mai cer probabil 3 oameni, mă, ăștia n-au. Un live de 2K nu știu să facă. Ce să le, mă, trebuie să invente cineva și pe oamenii ăștia să facă și live-uri în 2K. Bune, Ramone, bravo! Trebuie să stau să mă duc eu până în Istanbul acum să le fac live 2K. Ce să... Le dau mintea mea! With loops across the way, a trade, and it's going to be 4MV moving on in and taking down the majority of loops. Mythic is there, but there's the spray. Just a replay, unfortunately. Ce să le fac? Să le dau mintea mea, să mă duc eu până în Istanbul acum. Să-mi ia avion, să-mi ia alea, să-mi ia hotel de 5 stele, 2 săptămâni să stau pe acolo în Antalya, în alea și mă duc dacă vrea. Sau dacă vrea ăla care ne-a povestit planul de competiție pe 2024. Să-mi cumpere sale și vin. Than it is for Calci to get knocked on the rooftops because he drops straight back down again outside of line of sight. So Calci gets away with it. Alfa se văd în full squad cu un kill. Cam ei sunt cei mai bine pentru moment. Bine, au și 4 move-uri, sunt 3 oameni cu 3 kill-uri, nu e rău. You do alliance towards their north as well. That's up towards the east side, attack Mock. So could run into each other shortly, but this position, this area of the map, fairly cut between. At the moment, there is just this traffic jam around Painan, though, that has been held down by 4MV, trying to keep that north edge of it clear. You've got Morph now starting to move in from this southwest edge, putting pressure on, and Procedure Evos regrouping together at the moment under the purview of Major Pride, who have leapfrogged and put a foot into boot camp as well, so they can get a little bit further north along that coastline that FaZe actually might try and push across. From this northwest island position that they dropped on the split wasn't really that contested at all. No, not at all. I think right now a lot of teams get a little bit lucky, let's say. In terms of how they've been able to angle themselves around. Sună bună pentru noastră. Towards S2G. Pentru S2G. Don't really have to do. Sună bună, băieți. Still here. Mă, dar le-a băgat Sahocul prima oapă ca la Balabuc, ești nebun, le-a băgat ca la nebuni. Nu e așa, Sineșteule, vezi că ea din astea nu joacă cu iPhone-uri, bro. Vezi că nu joacă cu iPhone-uri, ea frățiorul meu. Nu joacă. Bă, Raboane, totuși e ESF, e Pmgc, bro. Pmgc. He's chunking through, but he's not landing the damage. Sporter pushes with the Thompson in hand, still has to go for the swap. The QBZ is there, breaks right. Hai viața mea, Sportacus. Hai, regele meu. Hai, regele meu. Nu știu ce te-am place de echipa asta năsără. Sporter still jumping across, trying to find the final player from DX Xavier, but he's just a little bit too elusive. S2G in the wings also hear this, and they'll be making their way on over. Could be able to. Bun, scoși, mă. Rămân 3 oameni, fără wings. S2G decides not to get involved on this one. This could have been some 3 easy points coming their way off the back of it. I think this may have been a mistake. A little bit too cautious in a 3-day. N-ai acces la ele, Clausane. 6-2-8, the third party Kings looking to move on in now from this northwest edge. Moving from that bridge position over towards the west side currently. They have managed to push in a little bit closer. Când vine, mă, comanda mea, mă, mâncăiești gurița ei. Când vine mâncărica mea, mă. Mâncăiești gurița ei, ce mâncărică. Ce bag. Am într-o oră! Bă! Deci în pe live. Seeing if it'll move, but fortunately does not move an inch. Players inside you got to worry about. Zuxi though. Bă, mai nu mai vorbi de ilegalități aici, băi. Unde e Raidin? Ia pe toți? Hai cu minte, stai cu minte, că nu e chiar așa, bro. Raidin e jucător de clasic, bro, nu se compară cu competițiile. Aici contează mult strategia de echipă, nu doar de individual. Bine, băi, Fraxul acolo, băi. Really good stuff, and it's nice to see Zuxi perform, honestly, because it was Luxi putting in the majority of the heavy lifting. Mamă, și SUG-ul foarte aproape de năsără aici. However, we know Zuxi, he gets a little bit of that fire underneath him, a bit of that adrenaline flowing during the Pmgc. O sparge Silas. O să le spargă mașina acolo, Silas. Era după Sahoc, ce ciudat mi se pare. You're looking over to the map now, though. We've got 6-2-8.
Still hovering towards the northwest side and tap mock, just trying to claim space. There's a lot of the north. Oricum, cum joacă ăștia față de PMP-ul nostru? Ce vorbești, mă, ești nebun, nu există. Nu există, mă, ce aveți? Ai turnurat 2 de da, s-au terminat înscrierile, bro. Am avut 200 de locuri disponibile pentru înscrieri și s-au terminat înscrierile, frățioru. Iubitul tău Zedici nu e, dacă vrei maxim pe efect să-l susții. Mamă, 4 oameni într-un Mirado care bubuie foarte repede. Ok. Bine, dacă vreți voi. Bun, Brena, mulțumesc. Și la PMP au fost faze frumoase, clar. Peste tot, mă, și la PMC îți fac faze frumoase. Peste tot îți fac faze frumoase și mai ales la competițiile astea mai slabe, mi se pare că e mai mare spectacolul, că nu aici la Pmgc, unde e global, nu riscă nimeni să facă spectacol sau ceva, știi? Totul joacă ca la carte. Totul e pus pe hârtie ca la carte, joacă totul, ești nebun? WBG send the rest of their force inwards, and obviously they'll have a read. There's a team behind them, and around this spot, you know, there's a lot of areas where you can gatekeep quite easily, quite well. Aici rar vezi ceva spectaculos, gen 1v3 sau de-astea. Mai zi de 1v4 e deja mult rău. Cred că 1 o să vedem în top Pmgc-ul. Oricum era urât cu Pmgc, sincer, bro. Holding a fair few compounds to boot. You can see Loops here, Cardozen has spotted at least one of them, but they're on very minimal players right now. And by minimal, I mean 1. That's probably, that is the minimum possible, I suppose, to still be in the running of it. Ce vezi, mă, cu Hamsie? Give them a chance at a couple of placement points if cu cine ținem? Winter, cu cine vrei tu aici, bro? Dar Nongshim, Red Force, they took the northwest position on Paradise Resort away from DX Xavier, but they lost a player in the process. Losing 1, playing as 3, they can stack up in this building and they do have a decent chance of holding it off, but as soon as more than one team starts to rock up, dar eu aș merge pe NSR. Îmi plac NSR sau Major Pride, că măcar sunt ei din PMP-ul ăla. You can sort of respect the play that S2G is going for, because essentially they've lined themselves up, understanding the circles, likely going to move away from Parasol eventually on the rocky edges, right? Where a lot of teams are going to. Un moment, băieți, că au nevoie un pic la TEDEREU. Mi-au pus o întrebare, băieții. Un moment. On that northwest side, they're coming in from the back of the blue. You've already got 628 in, Stalwart as well as Nongshim Red Force. These teams are all going to have to take shots at each other as they move through, and S2G perhaps hoping to clean up the rest of the pieces at the end of this one. Right now, it is 628 looking to deal with FaZe, who have had that glorious run, as the Des said, from their final dying moments to bringing themselves back to life here, and they've only looked better and more rosy since then. Ce mișto se vede grafica aia acolo sus. Ce frumos se vede. Alpha 7 acolo jos. Major Pride-ul cu Persia. Bătaie acolo. Cu Persia Evos. Ce fac Steu, Ziua? Mamă, ce dă ăsta din gură, ești nebun? A dat 7 informații pe secundă. Paradise Resort, 628 get crunched in the middle. Se audă de acolo din sală. O, da, bă, cineva 1v1 cu mine pe oală! Bă, știi cum dau cu Polonicu? M4 cu verticale, ești nebun? Quick jump out to the edge, gives you full sight lines, great bit of cover to play around as well, and FaZe could get ripped to pieces by this. Merge prea cu Zerici în locul Dino, cum ar fi? Ce-i mă cu Dino, că joacă bine Dino, ce-ai? Joacă bine Dino, bro, ce-ai? E ok, tot echipa mă merge prea de ok. Mi-mi place cum i-a făcut. Mamă, Sportacus ăsta e topor! Sunt bun coreenii, foarte bună
mai să ce pe jocuri, bă. Silas moves up, but he's immediately rebuffed. Sunt bun rău de să ce pe jocuri. Continue with 3. Mela breaks wide out in the blue. The nade not going long enough, and Sporter stays alive behind the crags. Tizzy, Revonoc. angle looking to try and keep up the pace, but XZY up on the high ground has gone down for them, so they're playing on us too. Can they keep it up against FaZe? For FaZe right now, Onzen's looking to get picked up, but Sporta, lasă-mă în pace să zic cum vreau eu. You can see Major Pride here taking the engagement down with Pmgc Evos on the south side. Sporter will take down the last player of FaZe. Unii sunt și frumoși. Coreenii. Doamne, ce plăcere e să... Nu mai zic, o să descoperi tu când ești mai mare, Elena. Bă. Curiously, is Silas to get silenced over towards the south side of this engagement? Does get picked up though and healed up nicely. Can they pick up these 2 points against Nongshim? Red Force, he is ready. He is waiting. Sporter with the DBS in close range against the UMP. Steps up and Silas is ready. He takes the knock, takes the elimination, fades back with the rest of his team. Nongshim down to 1. Bă. Păi la vezi să mai face unul, bă, diseară nu cred că mai fac, băieți, nu cred că mai fac. Circle look to be having a very good position on the side of the map. Nu cred că mai fac, dar rămâne de văzut. Momentan sunt așa cu așa. Vedem că durează și live-ul ăsta, că ăsta din construire până pe la vreo 6:30, cred. Ceva de genul. Ce joacă ori 2 la Pmgc? A, X2! Oh, 2X! But the blue zone takes him straight back down. Kelsey falls once more, and S2G are going to struggle to get this one back on through. In the meantime, WBG have gone Mamă, e cel mai prost scop din lume, ești nebun 2X-ul. Alpha 7 engaged in that conflict. But U2 Alliance still guard out S2G. A little bit of a struggle in their future. A lot of engagements happening around the map at the moment. IHCU had a strong position for a long time. Alpha 7 5 kill-uri și ei full squad. Bă, Ramone, dar la eventuri nu prea jucau Alpha 7. Aici la Pmgc cam joacă băieții ăștia. Mamă, mi se pare incredibil că S2G e de la începutul meciului în paradis și se bat de la începutul meciului în continuu aproape. Se joacă Silas cu I2X. First through the breach, and Hamzy on the high ground backs him off the corner. Unfortunately, takes a little bit too much damage to continue that position against. Calci se joacă Vector. Waiting for this push to come through from S2G. The Stim's just ticking them back up, and top goes Opa! down. Silas has found the first shot and drawn first blood in the engagement. E bun și Vectorul. Parcă văd anul viitor, meta-ul Vector. For anybody to step on through, it's dangerous, and Icy's there as well. Silas continues to move along the wall, and Razy steps in, and it's a 1-for-1. They keep it alive, but they find that they will. Mai mult de 12 ca aici decât de BS. Dacă observați. S2G keep it going, and Nice. a major contender. Nice S2G-ul. Dacă vrei echipă din România? Nu, din păcate, bro. Am Alpha 7, ce poziționare bună. Wow. Yet still S2G pushes on through with the support of their. Ce le face Zuxi cu DBS-ul? Alpha 7 in the center. A dominant team here on Sandhawk. Zuxi in the meantime, by the way, call him Leviaka, but he's just taken down most of the i-a dat tech 97 ăsta. Did go down in the end, but there's only one player now for Titan, and that's Major Pride. 97 ăsta, Castana. They can move in and try and 7 kill-uri pentru S2G, băieți, 8 pentru NSR, într-un singur om NSR-ul. Alpha 7, 7 kill-uri, dar full squad, atenție mare. Major Pride, full squad și ei, dar doar 2 kill-uri. Și cam astea sunt echipele, băieți, că Major Pride, S2G sau Alpha 7 aș merge pe win match-ul ăsta. Sper că le ia pe fundal, da. E tare, mă, e tare. Hai seama că e și în Istanbul, unde tocmai i-au câștigat S2G-ul anul trecut. Îți dai seama că e super mare publicul. E public mare. Mamă, ce sparge pe Tizzy. Trying to get further into this match. Going to be backstabbing. Te-a pupat. Has to hit another first aid kit though. Kelsey
getting roughed up by Major Pride as Naomi opens up onto him. Major Pride's attention drawn in that direction. Fioso trage acolo după 97. E singur, da, e singur de 97 acolo. Ce șansă, l-a luat Revo, foarte bine. Titan do finally fall completely, and Kelsey's down as well. Just Ce echipe rămase, băieți? Nu știu unde sunt IHC-ul ăia. Pe partea altă cu Ziol și cu Demo. Flux rămâne singur acolo și cred că are poziție bună Flux. Naomi, first of all, Alpha 7 has spotted. Silas foarte aproape de Major Pride, băieți. Alpha 7 n-au zona, cred că Alpha 7 câștigă meciul ăsta, mă. Carrying that trophy forwards, and it is effect to get flushed away. Mafioso trying to hold out IHC. In the meantime, two players remaining for IHC as they push in from the east, but they're not in the next zone. Nu e că poate să bată cineva și mai ales și pe IHL încurcă Flux ăsta. No, n-are cine să-i bată. Și Silas încă e viață de la S2G, ce viață puțin are. Bravo, bă, Revo, bă, 9 kill-uri. Major Pride's run devastated by him on the south side as well, looking up the hill. Effect goes down to the play zone, and Silas still here. Revo is here as well. Dino will go down. Castana, măi. Sweep on through. They took a knock towards Major Pride's position, and Silas pe cine mai e? Mai e Silas și Flux. N-are ce să-l facă. N-are ce să-l facă, ești nebun. Well, one of the two Brazilian teams, but this is the time that they will stand up for the performance, and Revo gives another challenge to Silas. Ce să faci, mă, viața mea, mă? Squeaks on through, gets up there into third place with a cheeky little run. Și știe și de Flux ăsta unde e, se duc toți 4. Respect, mă. And it will not be long for it. Alpha 7 clean house on Sanhok. Respect, ești de bun. Alpha 7 win cu 12 kill-uri deja, mă. At the end of it, taking themselves a chicken dinner. And I'm scared. I hear the boots are rumbling from this team. You start strong for Alpha 7, you start strong for Brazil, and the train don't stop. Se cunoaște adaptoare au, bă, oamenii. Se cunoaște adaptoare au băieții, sincer. Că le și încarcă, cred că au și net băgat direct în ele. Nu știu, e șmecher, cred că e tare. Cred că au niște adaptoare tare șmechere cu net direct în ele. Nu au net gen wireless. Cred că vor avea adaptoare de pe TEDEREU, probabil, da. I mean, he carried that trophy onto the stage. He carried that game for them as well, out of that Paradise Resort engagement. But to be fair, they took a straight-up head-to-head fight with Stalwart in the midst of it all. I mean, it's incredible because Stalwart are such a strong team in. Ce fericiți sunt netrebnicii. Revo 5 eliminations for Alpha 7 as soon as they moved in from that southeast side. Unde sunt copii, frate, pentru de mic? E Revo e mic, gen, care până în 20 ani, gen 18-19 ani are. 18-19 ani are, bro. Are C1 ăla, da. Toți au mânut pe TEDEREU, ăștia, toți. Not afraid to take fights to some other squads, to take great positions within the circle. Toți au rămas de pe TEDEREU, ești nebuni, am sponsorizat pe toți, dar au fost un pic bulangii, că n-au vrut să mă pună și să ne pună și până ca sponsor TEDEREU.ro, să ne pună ca sponsor la Pmgc. Ne-am sponsorizat, am aruncat așa, că aveam un sac de mănuși și am aruncat așa prin public, am aruncat la jucători, au luat ce-au apucat și ei, ești nebun. Is sort of bad news for a lot of these other squads. You want to sort of keep Alpha 7 TEDEREU.ro, sponsorul spus al Pmgc-ului, dar au fost un pic fără obraz, sincer. Că n-au vrut să ne pună și până ca sponsori. Le-am pus la dispoziție tot, ești nebun. Și ventilatorele alea pe care le-au, alea negre, tot de la noi sunt. TEDEREU mai are Bucur Game-ul nu se arătă niciodată bine, Adriane, că e un emulator, bro, emulatorul niciodată nu se arătă ca originalul, și ce zic, adică na. Trebuia să dai pe alea rupte TD? Adevărat. Mamă, Alpha 7! Băi, frate!
Yeah, I think that they got absolutely trounced. Păi frate, Alpha 7 au aruncat cele mai multe grenade și au mers și cel mai mult, bă, uitați-vă ce travel au. For you to Alliance, though, this is kind of an interesting one because I think that their MO during most of their games, even in the past, right, is just consistency at the end of the day. Getting a second place here bodes well for the Malaysian squad, and hopefully they can continue doing that. Ce travel au nebunii, bă! Mai au unii de Alpha 7? Ei, hai mă, să mai ia și de-ai noștri, mă, să mai ia și un Major Prize, să mai ia și un alea. Acum, bune, poți face contract cu aia de la pământele măcar? Bă, că poți face contracte, bă, dar fiind, dacă vrei să fii sponsor, trebuie să plătești foarte mulți bani. Cred că la PMGC să fii sponsor cu mănușile tale, cred că undeva la câteva zeci de mii de euro, zic eu. Yeah, before I even go into Korea and before we talk about what happened there at the end of the match. Și asta e adevărat, noi oricum arătăm ca și brazilienii. Noi mai arătăm așa brazilieni, așa e, da. Noi mai avem la noi așa în țară brazilieni, e bun decât asiatic, e bun. Și nouă arme up? Nu cred că e o regulă asta cu armele up. Cred că nu se vede pe ăsta, că văd că, ba nu. De fapt, stai, că ăsta n-are, mi s-a părut că are glaciar. Nu știu, dacă e așa vor să joace pe arme normale. Nu bailau. Uitați-vă cum arată clasamentul pe stânga. Drăguț, arată frumos ăsta cu unul și un pui acolo, un colț aici. Să evidențieze că au luat puiuțul. Nice. Nu, voiau doar anumite skin-uri prestabilite pe care le pot folosi. Asta sau așa. Sau așa, da. Uite, ce următorul PMPL, ce mai probabil, Darstorm, ce mai probabil, bro. Uite, n-a ieșit din echipă. Contrary is that they were able to be very aware of who was pushing up to them, and one push that you were actually excited about. O tabela de el de la ESF. Te-am inspirat ce să le facem, ești nebun? Ce vizi, BMW-ul și ca să-și devii sponsor, cam așa ceva, da. Bă, au făcut și 7 puncte MG Pride, nu mă pot supăra pe ei. Head to head, Silas cu Revo. Game, Jason, but Revo să dă vibe de EXO, așa. I really thought that was going to be a stalwart win through and through, but that push, that breach from S2G, it's so hard to pull off, and yet they just mult damage oricum, au dat și ei. Au dat și ei, dar am luat și noi. It was really well executed. The thing with S2G off the bat was we were literally saying before this match began that if they can start hot, this could be enough to carry them through, and we saw them fighting Xavier early. We got a little de Octavian, nu cum arată, nu cum joacă. Nu cum joacă, mă, cum arată. Important part, and they survived, and they were allowed to take out Nongshim Red Force as well, which is a team we're going to have to touch on. But they put up so many limbs. Mama, adevărat, dacă nu ți lași, zici că e Adrian elicopter de luptă, mă jur. The eliminations, Max, I think you're calling out, he was just decimating Major Pride. Yeah, I'm looking at this tournament. For me, I have two teams that are very streaky, very momentum-based. It is going to be these two teams that we saw, Alpha 7 and also S2G. So the fact that they start first and second place respectively on this da. precedent for the rest of the lobby, I'd say. It does, and I'm happy. Deci Păcoracul acolo în stânga. Kind of showed up in a way. Red Force, the way they were able to find on Xavier, and not only that, the way that they were able to take on the fight with FaZe Clan as well. Yeah, they did end up losing one player to the S2G. I feel like they got a little bit surprised there, but it's just their awareness and being able to take down fights and close range fights with DBS and all that stuff. Mamă, și-au ceasuri pe cameră. Ești prost? Yeah, and Tizzy actually surviving as a solo, able to get a little bit of a backstab. Mamă, iau ceasuri pe cameră. Maybe we would be looking at an S2G win, but unfortunately you're always going to have like some solo snakes just și care se devac și altele. Just rendering your chances of a win to zero pretty quickly. And for these Saviors, it's kind of a bit of a letdown too, because they were there for such a long time. They were just waiting patiently, and for them to allow Nongshim Red Force Guess who hide? Dankeschön. Able to get a chance to see how that happened, but da, te mulțumesc, vă băieți. Took care of them very, very fast. Yeah, I think it's just very prone to being naded and mollied because it's wooden floor, so they were just kind of locked in very small. Bă, Palin nu l-am mai văzut că face nici live-uri pe TikTok. Ce s-a întâmplat cu el oare? As you stated, covering their group.
so fi întâmplat cu el, so frate? efficient on those breaches. I mean, a South Korean team is not going to give you any breathing space when they are breaching you. Nici n-ai pătit unul, nu prea l-am mai văzut, nu cred că l-am. Nu l-am mai văzut de câteva zile, săptămâni, cred. So heavily about when it came to survival stage and last chance. FaZe Clan. Now you're obviously saying when we look at this match, they're rotating really slow. They're playing the edge. You cannot really rotate the way they're currently playing, or play on the edge the way they're currently playing. Are interdicție? But I have to give them credit. The way Nu cred că mă cărea pucărie, ce aveți? Deci știu că a fost arestat, dar nu are treabă. Really damn well done, and it probably could have been even more successful. Pe iar are bani, mă? N-am mai avut încă o dată, 2 luni atunci? I would go on a caveat here and say there was a better option if we see with how the circle shifted. Nașpa, bă, nașpa. You do a lines up there. I think if you like to rotate late, you need to be very efficient at finding the path of least resistance to enter the circle. In this case, if you are FaZe, I believe, just wipe. Că și am mai avut încă o dată, am mai avut o perioadă cu o lună, 2 de bani, parcă. Când am fac live-uri pe Mimoc. But there's only one team that's a really major threat, and I think FaZe can then play a stronger position, maybe not win because. Ziceți, băi, spărați să fie alte echipe care vor rupe, mă, față de meciul ăsta în care a fost pe Sanhok și na, fiind Sanhok o mapă care, na, e mai așa cu așa. Să fie pe Rangel o mapă în care să nu dea drum așa forță la brațe ei, ziceți? Este 26 de like-uri, vă mulțumesc frumos, vezi, dacă vreți să dați și pe like-ul ăla, fi bom, rău de tot. Mai joacă Nexus competitiv, mă, mai joacă, sigur că joacă, ești nebun. We're talking about the highs of Brazil. Oh no. We got to talk about the lows of Brazil. Max. Depinde de strategie, a? Favorite player from Brazil. Oricum, eu cred că Alpha 7 nu se joace bine oricând. Got in a fight with Miracle. Didn't work out. I didn't shake his hand, so not my fault. Hot drops, don't do it. We're gonna head on to a wrangle. They can fix it. Ce rând de băiatul să-l îndreptă, rupe It's the map where you want to avoid doing that as much as possible, especially in Pineapple. Well, it is time to head over to our casters here. I believe I just heard. So Au, joace bine, mă, Alpha 7, oricum. 100%. Into our first match on Airgill. Hopefully we're getting in pretty soon. I think we've got 5.5 minutes on the clock. I don't know what's going on there, but yeah, we're over to us. We're gonna have a good time, I guess. Over to Erangel. Yeah, so I am the desk now. So we'll just cover it. So yeah, no worries. So we're heading over to Erangel soonish. It's an interesting one that we're looking at right now because, like the boys say, you've got the Brazilian squad in Alpha 7 that you sort of. E apucă râsul pe ăștia să mor. And in the tournaments Nu s-a apucat, mă, nu s-a apucat. They do really good at the start and then just blast through towards the end, but it never happens in Pmgc, and we're always sad that it never happens, yet here we go. So again, it's that case of what I was talking about earlier. There's a lot of teams here that I think could do Head Sheeran, da. Te văd, Trudix, te văd. horribly badly as well. There's a real mixture of teams that can go to the highest heights and to the lowest lows, which is making this one of the the biggest nail biters in terms of PMGCs that we've seen in a very, very long time here. It's curious though, a lot of these teams that we're seeing so far, because I think the fights that we've already witnessed are really promising in terms of what we'll see into the future, John. That's true, and I mean, a lot of the teams that I think we're going to be seeing towards the top when it comes to the end of these 3 days are the high variance teams. Because I mean, you're rolling it with maybe, I would say, 5 or 6 high variance teams in this lobby. It's quite likely that at least 1 or 2 of them continue to have a hot streak, right? If Alpha 7 can keep up that mantle, great. Bă, nu știu, mă, nu știu dacă iau de mulți bani băieții ăștia, mă, vă comentați și pe astea. Nu cred. Nu știu cât să plătiți băieții ăștia care comentează și fac gen analiză și tot. I think for Nongchun Red Force is the type of thing that you want to see from the Korean team. You want to see them take it to the top. Nu, cred că are 60 de FPS-uri GT10 Pro ăsta, care nebunesc. De ce nu mai am membru? Pentru că nu l-ai cumpărat, Trudix, cred că. Adică probabil nu l-ai cumpărat, badumț. Luckily made it through to the end of the match, which is amazing for them, and hopefully that is something that they can continue. Bătește la oră, la metru pătrat. I'm just thinking that realistically, Stalwart had that fight versus at the end of the day. They sort of fumble the bag somewhat. Sau pe propoziție. Pe metru pătrat de vorbit. La metru. Stalwart going to be equally entirety of all of these maps. So yeah, it just felt like they had that choke point to hold against S2G, but a couple of rooftop positions, a couple of cats. Îi plătește la cuvinte, da. Didn't quite go their way. Erangel up next though. So mai mult ca minimul pe economie din Ro, oricum, orice faci în altă țară e mai mult decât minimul pe economie din România. Because that is
what the Brazilian fans want to see. I mean, I had Alpha 7 as my winner. Că fata e Carla, mă. E CEO de la S2G. Cred. Sau e probabil... It's good. I like that. You win. Yeah, I think for S2G fans all over. Păi nu știu ce bag acolo în piculețele alea. That first initial match went, right? That is. Ia uite harta unde sară echipele. There's been a lot of doubts about this squad, right? Lamborghini, mă, îl cheamă pe el, bă. Or not, yet here they are, really proving everyone wrong at the moment. That's the thing that has to continue, though. It can't be a one and done game. I mean, they can't show up this first Sandhawk and be like, "That's it, boys. We proved everyone that we can play the game. We're going to go back to our old antics now." But no, this does feel more like a team that has won the Pmgc in the past. Ce râde bă ăla din face de acolo. Lamborghini. Au energie la plic. Bă. Nu mai sunt încălzitoare de alea de mâini. Și încălzesc mâinile că văd că oamenii stau cu gecile pe ei unii dintre ei. Nebun, cred că n-au dat drumul la căldură în Istanbul acolo. I am pleased with you do Alliance. I think that's the one thing that worries me though is the elimination points. Cred că în Istanbul e mai scump gazul. Văd ce păr au ăștia, bă. Ce păr are ăsta din dreapta, mă. Îmi place pe bune și Naruto. Pe bune, ia să vedem, mă, cum mai stăm și noi la puiuți. Dacă tot așteptăm așa, ia să vedem cum stăm și noi la puiuți, mă. Very much from their side of the map, very much from their side of the circle. So it was fairly easy for them to come downwards into that spot. However, bro, mi-a dat de fake, pui, ești prost? The games that actually qualified them into Pmgc, and even here on Sandhawk we can identify a little bit. Their rotations are just very smart and very strong. Bro, mi-a dat de fake, pui! Din Mad Bulls! A lot of these dead zones where not a lot of teams are playing. Nu mai văd că a dispărut. That requires you to have really good game knowledge, really good knowledge of what's going on around the map as well. Bine, el e med efect, dar efect joacă în Major Pride acum. Only a minute left till the plane takes over the grassy pastures of Erangel. Of course, we'll be heading there once more for a triple bill of our. Câți poți avem, mă, și noi? Ia să vedem. I think it's safe to say you're a Sandhawk man, but I'm going to stick with the grassy pastures. We've got Miramar though as a treat later on. A little bit of dessert for us. 612.000, mă! 612.000, mă, băieți, mă! I gave you my heart! Te-ai făcut un disc mersi bro pentru 10 lei! Cum îmi cumpăr membru că am uitat gen? Păi cred că de acolo unde ai dat super chat-ul, cred că de acolo ai dat și pe membru, bro. Ia deja se 12.000 băieți. Dacă vreți, îmi dați și mie o puiță acolo gratis. Ce aveți voi pe acolo prin inventar de-astea? Vreau să ne batem cu doamna, că doamna primește și nu mai avem de alea de 500.000. E posibil? Ne trebuie o marjă de eroare, că aș vrea să facem undeva la 1 milion până de seară, pentru că e posibil ca doamna să mai primească un avion. Gândiți-vă că are 562.000 de pui doamna și a primit un avion direct de 500.000 ca să aibă aici, ca să fie aici. Și vă dau ID-ul, băi, dacă vreți să dați ceva, uite, aveți ID-ul pe chat acolo. V-am spart ID-ul. Of the Pmgc Grand Finals, match number 2 of 18. We're going from Severny down to Novo on the plane. Haide, mă, să dăm drumul la meciul 2, mă, băieți, mă! Haide, mă, băieți, mă! Pretty disgusting playing path to say the least. Makes things a little bit hard for the teams that want to drop over towards the western side of the island itself. But again, you do have to work with the down slopes as much as you work with those inclines. And right now, for some of these squads on the western side, a bit of a mountainous climb to get over. Păi n-a-7, băi, lasă-i, mă, pe A7 ăștia, că mai e nebunit cu ei. Am zis să nu mai fie tot A7. Dar e grea ruta de avion pentru echipele care sară în primor sau astea. E grea ruta de avion, 100% vor face multe rotație. De la începutul meciului, gen. Fără arme. Cunoște cine sare pe insulă, mă. See if that Milter drop comes through from 4MB. A little bit of a hot drop, maybe some trouble here for Silas. I think that is. Lasă cineva novo, da. 100% cineva novo. Mamă! Mamă! Ce zonă! Mamă, era forță ruta pentru Nexus, ia uite, Milta Power-ul. Dar așa e, mă, așa se întâmplă, mă, băieți, mă, când nu joacă Nexus. Așa se întâmplă, când nu joacă Nexus, mereu e rută bună, vedem numai zonele astea incredibile pentru ei.
with Stalwart over towards Nova Epnoia to start things off. For Merriku vibes over towards their western side, and I think those two Mongolian teams probably happily sat down this way. Ray-Z takes an absolute blazing from Vintorez on that top side with the mid M16. Could potentially have got that tag there, but a little bit too late on it. I mean, you stay exposed like that for too long, taking those shots, you know that S2G is going to turn someone around. 20 de play, parcă nu se umple așa harta, bă, da. Ăștia se splituiesc foarte mult. Se splituiesc rău de tot. And they've certainly claimed their position anyway. They know Ia, that S2G sună don't cineva. want to stick around. Alo? Allow them to get away with Alo? that already. Stalwart over in Novo, we've just hopped on board with them. 4MV, Salut, hai că este bine, mersi. A little bit more. You've got U2 Alliance making an A venit early break over mâncărica. the East A venit Bridge. mâncarea, Looks like a venit mâncarea, bă. A venit mâncarea, ne vine într-o vină, băieți. To really go for a contest on that bridge, not really able to consolidate. They still got an outpost, and action is there on the back of the buggy. The shots start to land, but he's exposed, he's isolated, and can't really do that much against U2 Alliance other than alert them to the presence of the team. Yeah, there's an attempt there made, but not really too much done. Icy though does drop out, attempts to get a couple of more shots off. There is a little bit sent back towards his direction, but for Stalwart, realistically, you were hoping for a decent little start there. And I think that U2 Alliance, again, this is what we're talking about. Their ability to rotate is very, very good. And the timing there is the important thing, John, right? The timing is so important in the sense that you could already see that Stalwart did not have the right weaponry. They did not have the right attachments on board either. So this is the case where they just don't have the weaponry to deal with an early rotation like that. I'm pretty sure U2 Alliance was rotating across there as quick as possible with little equipment and nothing, but they get themselves into a strong position. At this point in time, teams are starting to build up some of that caliber, right? Some of that weaponry in the back pocket and be able to hold out these teams who are moving across towards the South Island. S2G's made a quick approach of it. Already have two players down towards that south side, just waiting for one more of their players to make it across, but sort of locked between here with Nongshim Red Force in the wings. Seeing Silas already across, I think, yeah, the rest of S2G just trying to divert Nongshim Red Force, getting across that western bridge, but Major Pride out for 7. Circling around now over on the western side. You can see that outpost on the minimap for S2G. Ray-Z, taken very low, obviously, by that spray from Vintorez of FaZe earlier on. Hasn't actually been able to find the meds until now to be able to get back nice and healthy, but Major Pride, left a player in the same compound as him. He'll be aware that there's an opponent in the area, but will Naomi know? Did they drop him off there? Did they drop Ray-Z off and take the vehicles over the bridge? We'll have to wait and see. Yeah, I think for Ray-Z, sort of left behind with a vehicle of his own. Or you'd hope. If he's able to pop Naomi out, though, it's a big deal. Able to take the US, regroup potentially. I think Naomi has no idea here. He's going up to the upper floor. He's not got a weapon out. He's not checking his angles at all. He's just scouring through for a little bit of loot. There is that buggy at the front, though, and that's what's going to give the game away. If he steps out and sees it through the window. I don't think he did. Yeah, you're Ray-Z pulling out the Val. Finds too much success off the back of it. I think that fight was a difficult one for Ray-Z to take anyway, only half HP. You got DXavier as well, rotating close in between. Not a bad moment to go for the push here for Major Pride alongside with DXavier, but they're going to go straight up towards the Lighthouse. Major Pride's going to rotate back across, interestingly enough. And I mean, this is not the ideal position to be staking a hold over towards this western side. The circle's likely going to head over towards the east. It could even head over towards Shelterway. So it's a curious arrangement we've got set up here between DXavier Spuneți voi, vi se pare că arată... Bă. Arată decent, arată chiar spre foarte bine. Spre foarte bine, ești nebun. Try and get a pick on the team sat across the bridge with the angle that Lamborghini has. You can see he has full broadside on the walkway. Poftă mare tuturor, că e ora prânzului, băi, hai la masă toată lumea, băi! Dărbăluiți-mă, țac cu 20 de lire! Poftă bună și ție, mă, mi-a zis și mie mâncarea! Ne publiuiți, mulțumim frumos pentru susținerea din fiecare live stream, frățiorul! Te pup, bro, și mersi mult de tot! I'm looking at 628 making a crossing from mill to power in the boat as well. They've already put Sunan on dry land towards Novo, so they have got an outpost. Te pup, ghițare, mersi! Ce pot să zic?
The trunks a little bit wet, but S2G going to be happy. Ia spune, deci astea... Deci pizza asta e alegerea bucătarului. Hai să o vedem cât de... Northwest side in Zaki, right? Interesting enough that they would be sat up there on that edge of the map. Still not moving in the blue zone currently. Just that north side, waiting, biding their time. Now the rest of 628 have moved on in, but Sunan's been scouting in the meantime to give them a little bit of an opening on to the south point of Novo. Playerul bun se cunoaște după KD. There as well. Ray-Z swimming underneath gets spotted. S2G potentially down a player here, as I think Ray-Z will really struggle to swim all the way across with that health bar ticking down, having to get through as well on a broadside. This is what DXavier were looking for. This is what they wanted to find a player on the team sat across the bridge from them, and they've been able to do that. To take Ray-Z out of the mix is going to allow them a much easier crossing when they want to go for it. I think for Ray-Z, getting taken down here, a bit of a difficult scenario overall for him. But again, that's what happens when you get like S2G has been so split up for so long, but it's WBG currently saddling up against IHC. Pistoane! Definitely go down there. Bagă băi ceva la mas, băi, pistoane, băi! Towards the end, but the start brutal. WBG decides that not too worth it. Godless should be able to pick up its teammate there in demo behind a rock as well. Rest of WBG just send away. Decide to get out. They're turning around. He's out. Ming dropped off in the process. Su as well. Gonna roll on in. See if they go for a reposition. Mamă, ce zonă, bă! Mamă, îi mergi greu rău ăsta. Mergi greu rău, bro, ăsta. And WBG on that northern side of this angle. Godless moving up, looking for this res. We're stage 2, so these reses can happen in the blue zone. Despite it enveloping the fight, it'll start to put some pressure on. Mamă, ce zonă grea, wow. And flushed means WBG lost a player completely. IHC, if they can pull their player back up, they're up at 4 again. Yeah, I mean, for IHC, definitely a possibility to get back into this game quite easily. That is one hell of a hard shift on the circle, John. Ton of water involved as well. Stalwart, realistically, should have a good game off this one. They currently own Observatory, right? The question is whether Icy and Action is going to get up there shortly, because we do have the Piranhas swirling around that position on the mountain. Unde-i mă Oldboy și toți jucătorii forță de pe Europa aici? You do Alliance on that south side, not to mention 628. And I think for Icy and Action, it looks like they are getting back into vehicles now. Lamborghini spots a couple of players. Out come the smokes, out come the stun grenades, but not quite enough here. At least one player has swung wide, and Lamborghini's not watching. It doesn't matter. Levi's has the angle. Ray-Z now low HP by that pillar, has been knocked twice, but is still going. Ce mă, Magic, nu vezi că... Nu vezi că campează și S2G-ul ăsta? Campează toți, frățiorul meu. Steps up for the fight, and Lamborghini takes half HP. Now trying to get back into it. Molotov forwards, pushes Lamborghini up to the high ground, doesn't find the knock. But unde sunt medbull? Chiar, unde sunt medbull? Over to Ray-Z, and now Lamborghini forced to go for this medkit. Chua on the back lines with that nade, tries to go long with it, but might tag onto Lamborghini if he's not careful. Good comms there to stop his teammate pushing. Hamzy in for the pickup now as S2G play on with 2. DXavier currently have been fairly successful. It's Silas as well as Hamzy G, like you said. Silas, incredible last game, but that nade might just be on point there. Drops directly next to him, half HP. One more should do the trick, and Parajin's always been very successful with these nades. The smoke pop just a little bit too late as Parajin does get the lineup. Desperately trying to get some meds on board. Has a first aid kit, opts to go for the bandages here. I think he understands he needs to get a little bit more HP, especially in stage 3 at this point. Leo de la Cuveit. Before he hits it. Over the bridge, they're rolling on through. Could be disaster for DXavier as thrown a lifeline. Hamzy G gets away with it. DXavier trying to hold through. First player goes down for Major Pride, second as well, and they crumble on the crossing. Major Pride gonna have a real tough time. Că da cuții cu aia lui Silas. N-ai, mă, voie! N-ai voie, cu aia să faci aroganță de-astea aici, să mor eu. N-ai voie, mai ales la câștigătorii mondiali. Yeah, honestly, this Vietnamese squad has been extremely impressive. And the reshuffle they've made on the players has brought them a lot of momentum overall. I mean, Parajin, Lamborghini,
Really, really strong players. I mean, Lamborghini's been with the squad for a very long time, but now is supported by the correct players, I would say. They do need to get gone at some point, though. Fratele meu, piston, ești nebun? Omul care zice cel mai scump gură de pe TEDEREU puro. Bravo, viața mea! Poți să ții și tu un ciocănar VIP, un ceva, da, viața? Looking for this bridge. The Xavier playing the far side. IHC and Major Pride stand in the middle. Try and get across, but they all jump in the same vehicle, and Godless lights it up. Something awful. Ziol does go down in response, but that is the end of this match for WBG. Another bad performance for a Chinese team, unfortunately. Frumos răzvelsi, Marmo! Looking to try and keep up the pace now. 4 players alive for them. They've also got Titan, but it's going to be tough for everyone involved. Effect. Attempting to salvage this game, but unlikely. No meds on board anymore. N-aveți unde zice că e Silas? Pronto, chiar crezi că ăștia nu se știu între ei, unde sar toți și ce... Plus că arată team-ul, ce număr e team-ul, bro? Tu crezi că ăștia nu știu fiecare ce team sunt fiecare? Hai, tu liniști, bro. Că dacă omoară team 3 player 4, ăștia știu deja că l-au omorât pe Silas. Ai idee. Nebuni ăștia, mă, rețin totul, ce aveți? This is unreal. Ayala from loops right now. Ce-mi doresc eu de la pizza să iasă că s-a lipit de cutie și îmi doresc să nu mănânc cutie. A, nu mănânc cutie, e bine. Cleon looks to take down a little bit more here. You're a little bit out of range for that pan there, unfortunately, Yoru, but take out the rifle. You might have a better time of it. Yala might eat a nade here, but the cook is just a little bit too long. Spots the player up on the rafters. They need to be careful. Yoru has to drop down. Does he get knocked? Just about. The blue zone finishes him off. IHC 10 eliminations over on the Western Bridge. I mean, we saw plenty of action there, so I don't quite doubt it. Morph, though, having a tough time over on the East Bridge. It looks like Titans are going to come out smelling the roses here. Xavier, in the meantime, all 4 of their players close to 4MV. 1 falls, and it's Nongshim Red Force on the western edge to take a little bit of the wind out of the sails for E turbat rău de tot zona, mă jur. Lamborghini gets knocked down here, and realistically for Xavier, it's all about trying to reserve these players, trying to get them back up on their feet as quickly as possible, but they are surrounded by squads at the moment. You got XZY over behind them from Nongshim Red Force. Levi's it's just not worth it. Cu căței de usturoi tăiați așa puși pe pizza. Sacrifice one player to try and get both reses off, but this is a good approach from the guys on Xavier. XZY though lighting up the players on 4 America vibes. And the rest of Nongshim Red Force moving into position on the south as well. You can see they've now established that 3-player blockade. They've got a little bit more of a backstop. Nu te mai poți scrie acum, frățiorul meu, că am dat drumul la schieri miercuri și deja s-au terminat locurile disponibile, bro. S-au înscris deja 200 ceva de echipe. Onto both of these teams, so 4MV and Xavier, they're pretty much forced to take this scrap. Lamborghini goes down. The Rez is trying to come through. Te pup, Franci, te pup. It's just not that easy. Da, e coraidiul tău, Francisca. Zaval. Nongshim Red Force claiming this scrap. Yeah, I think for Nongshim Red Force, it's a great rotate they made, a great decision to push up the hill when they did. Excellent at these little micro repositions that are going along around the map at the moment. So it'll be pleasing to see from the Korean squad. Levi's, last player alive, certainly can take a hell of a beating, but he's had to be the front liner for the rest of the squad to try and get them up. Now just Paragym with the DBS, rocks over the top side. It's a good initial hit, but that's all it will be. Gets a lot of damage done, and now it's time for Nongshim Red Force. Se joacă mult de bese, 12k. Xavier, they're taken down. They got out of that western bridge, which is more than... Suntem aici, Iuliane, suntem aici, pe live, frățiorul meu. Now, Nongshim with the remnants of 4MV. 2 players left to stand for them. And Tizzy's there to find Apex now. Just the one to go. Access from the south side of this fight for so long, and they get a little bit too antsy. They move up, and Sporter goes down. I like this from Udo Alliance right now. The double split at the moment, trying to control both the road and at least a little bit of the rocky crags down towards the south side. They're not trying to get too aggressive on this one, at least taking shots where they can. But at the end of the day, when you look at this, Udo Alliance has at least afforded themselves 2 very strong positions no matter where the circle goes. E super că mă, zona asta, bă, frate, pentru o finală, bă. I've never seen it before. I don't think eu moară, mă, n-ai cum să joci așa la finală, jur. This is in one of the wildest spots inside of Sosnovka to see a circle end. There's a
lot of strange terrain around this spot. The major talking point, though, is definitely going to be Stalwart, right? It's how are they going to control this north side edge? Because Pmgc Evos as well as Loops are coming in, two really good teams. IHC go down, Alpha 7 încă 3 oameni. will be more than worth their while, and it was a great approach on that western side, essentially living as the lone survivors other than them and DX Avia. This south shift is great news for current leaders Alpha 7 as well, for them to try and keep up the pace, but we'll go back over to that one, I'm sure, in a moment, because Doc has a scrap on his hands. Won't be able to last it out, though. Won't quite be able to weather the Nongshim Red Force aggression, but... Joacă bine rău de tot, bă. That's going to slow things out for them. DESPRE-ul. Might have a shot over to... Joacă bine rău tot DESPRE-ul. Sincer. Might also have a say into this fight. It's a nice little rotate that Loops made between them, Ayala and Cardozin. Obviously, only 2 players in the squad, but they're attempting to search for positions around the map where they think that it might be weakest, where they can find a 2v3, maybe a 2v2. Titans got Suki off in the distance. Lynx is taking some long-range shots, but not plinking. 3 players alive for Pmgc Evos. They weren't in a bad spot either towards his northeastern edge. Interesting that Lynx would spend so much time outside the blue to attempt to make that happen. If he doesn't get in soon, that's likely going to be a knock on his side of things. Yeah, these blue zones will start to do quite a lot of damage now as the ticks go up into stage 5. Stalwart are, though, in their way. And I feel like, I mean, you highlighted before, Stalwart happy with these circles. They are in a very strong spot, and it's just got stronger. It is Stalwart on the north, 628 on that south side. These 2 strong positions forming a major blockade of this circle, that road that runs through the middle, isolating both sides of it. Yeah, it's going to be a curious one, honestly, because I think for 628, I wouldn't personally think they have any idea where Alpha 7's currently playing. They were out in the water for a very long time, but there's potential for a bit of a surprise play here from them. In the meantime, it's Loops versus Nongshim Red Force coming over the top. 2 players versus 4. See if they can make it happen. 1 and 2 for Cardozin forwards, and XZY has to hit the deck. He's half HP. The first shot for the DBS, the second, and there's the third. Ayala was there for the backup, and 2 players. It's more than enough. Brazil's here to play. That is an unreal result. I was saying they were looking for potentially a weakened team, but they want the strongest. Uite-l pe Cardozin ăla, mâncava-și gura voastră, na. That's what mâncava-și gura, na. in their group stage and what made them look so impressive. Cardozin, Na, mă, mai fă ceva la DBS ăla dacă poți. Two of them. Fă ceva, bro, la DBS ăla Stalwart, though, on their 2-2 split still. Alpha 7, potential on a surprise play. 33Z currently holding in his own. Nice shot there coming through from action instantly. Takes down Titans' final player. Alpha 7 on the south side. I think that is going to be the major scrap of the next few moments. You've got Xing and 33Z on that south side, currently on a split 6-8, looking to try and regroup on this south side. Alpha 7, see how long they can remain unknown. The blue zone was taking them down as we get a cheeky little replay. This is IHC's bloodbath over on the west bridge. Godless spraying them down with a backup of Demo and Ziol. And I mean, what can you do here? Loops on this hillside, though, similarly impressive on that performance with only 2 players. Yeah, I mean, we're already farming clips. Let's put it that way. We are really farming clips at this point in time. Alpha 7 just about make their move upwards over towards 6-2-8. Could potentially be starting to take their engagement between them. There is 4 players versus the 3. We just saw Brazil absolutely trounce when they were Cel mai important este să nu-ți bați joc de ketchup. Ketchup e cel mai bun la pizza. Să mor. Trebuie neapărat să nu-ți bați joc de ketchup, frățiorul meu. Bun, dar și ultimul că a paralizat? Păi, dar n-ai văzut, bă, că îi făcea picuri exact pe timing-ul perfect, ești nebun. El a încercat, sunt 100% sigur că Cardozin ăsta a exersat mult timp să facă picurile alea mai rigi, să bagă risc, dar așa, mai așa face. Mai așa făcea, n-aveai ce să faci, ești nebun, te-a zăpăcit. Te-a zăpăcit, aia e mai bun el cu DBS. Dar nu-ți paralizați așa deloc, bro. Aia e dus ghinionul la năsără, ce să le fac, bro. Dacă n-au știut să o joace, nu e vina mea, frățiorul. Au șcat-o rău, au șcat-o rău. Scuze Cardozin aici, că are o poziție cam grea, sincer. Versus mulți. L-a văzut și pe top acum, pe top ăsta. Unde este? O să vină multe grade și multe de-astea în gură. L-a omorât deja. Locul 6 pentru Loops, băieți. Deși aveau șanse mari rău de tot de a câștiga. Deci ce face Alpha 7 acum cu Ziua?
This has overall been quite a strong game for Stalwart in terms of taking a lot of space away from other squads. Very confident, avem și desert, northeastern side. dar parcă nu l-aș mânca acum, nu știu. For them now, they hold both the south and the northern edge of it, so they could just clean through, hold these teams into a bit of a chokehold between one another over with 628, Alpha 7 and U2 Alliance. There's a big chance here for Stalwart to take this game away. Oh, marș, mă! Îți trebuie și un pic de noroc, mă. Îți trebuie, mă, și un pic de soartă, așa, mă, frate, mă. Are să facă stela de unul singur aici. Maxim să ia locul 4, dar... They've really struggled to move in on this south side. They tried to push up, but 628 were ready for them. They were playing as 3 from this position as well, which makes it even harder. 33 said, oh, he knows. The nade is in hand. It's underarm. Drops it down. Is that going to be the final nail in the Oh, mamă, dar perfect eu de acolo dacă nu se mișcă aici, nebun. In the back pocket, still bringing them out. Okay, Shing taking damage though. This is U2 Alliance. Te ajută ăștia din Ialvă? Iftar joining in, but that's given a lot of full squad knowledge aia. over towards Stalwart. Și They just este needed a tot full couple of squad și shots at este the tot site full squad. location. They send 3 players over towards that north side. Nerzed claims and hangs on to the compound over towards the eastern side. Just in case another hard shift comes through, you want to secure all the chances you can get. If Tag goes down... Ce frumos a jucat-o, bravo, bă! 6-8 there. Bravo, bă! 33 s-a jucat-o bine, bă! Și da, a zis că nu-i de finish, că vrea să scoată și pe ăsta de acolo, că poate-i dă revive. Și fix asta s-a întâmplat, ești nebun? Ce frumos a jucat-o! Mamă, dar mai usturoi de la mângură acum, doamne, ai, că am mâncat 7 căței de usturoi. Cu chicea picant și cu usturoi de la obraznic rău de tot. Foaia, ai, ce am în gură acum e vulcanul Vezuviu ăla. Really not too much more to do, just try and survive as long as possible. Stalwart, on the other hand, 18 smokes. They are going to be able to get wherever they want to go. This is a nice position. Currently, Nerzed's holding over towards the eastern edge, right? Has the high ground. There's going to be a lot of open terrain in front of him. Having that little angle there is going to be so important, just for gathering intel more than anything. Little pot shots could be lovely. See what happens about it. A U2 Alliance now, off in the distance. For them, this is a big game. It's an important game. Nu câștiga 7-le, mă. Nu câștiga 7-le pistoale. Nu cred. Within this lobby. They need to take a little bit more action. Be a bit more proactive. 33Z takes down one of them already. Will back it off down the hill in the blue. Not likely to survive from this one, but open things up. Îl omoară zona pe la oricum. The pick now over to Shing to take up the mantle of this angle. Ca pe asta se bazează. 4 echipe, unde sunt astea 4, frate? Mamă, e Luxi pe partea aia. IC același IC chat? Bă. Ia IC de la noi de pe canal? Gen IC ăla e din ste? Top action IC, all are able to move over towards this northern side. E nervoasă rău de tot, Alex. Mă, Lexule, n-ai cum cu ea. E moldoveancă, de-aia focoasă așa de dacă te ceri cu ea, se păcește pe urmă. Te nebunește de cap dacă te ceri cu ea. I think for 628, they have really been scrapping. The underdog fighters here in this match. Oh, they love to get in and amongst it. 33 said on the back. Uite, bă, pușează eu și Bucur, mâncava-și. Eu și Bucur pe baghi, noi doi. Mă, și Pat, oricum cred că e mai puternică decât tine, Alexule. Că a văzut realitate pe Alexa. E bine pe braț, are brațul puternic. Bă, cred că Luxi nu mai poate să urce pe acolo. Da. M-am înșelat. Nu cred că-l știe nimeni pe Luxi aici, mă jur. Ba da, mă. Ba da, știu ăștia. You've also got Redface and Misery of
really made a big step on Beril și el, mă. Am văzut și la 33 la băiatul la Beril. Văd și la Luxi Beril. Chiar Beril, adică... Nerzed handles business. Two teams now remain. A lot of damage done to Stalwart though, and can 6-8 capitalize? A high ground position. Chiar Beril, adică... Așa cu așa? The off angle come in and come through clutch for the roster. Așa cu așa, Beril? Beryl? To take first blood on this angle. Icy has back up on the high ground. Stalwart's had control for so long here, John. Doesn't make sense that they would let things slip a little bit. Finally, gets a nice tag over to 33Z. Nerzed, though, on the off angle, able to pick up Sunan, spots him out. Icy immediately to the rescue. Trying to make it sunny. But the shots are so clean right now from 628. Two players down on either side. Icy repositions, trying to move through with the buggy. Sunan has to reload, and there's no answering volley. There will be a flush coming. Galeria e frumoasă rău, dar e super atmosfera, e super atmosfera. Dacă... ce miștoare e să fii și ne acolo, bă. Asta băgat schimbă Beril astăzi. Și suferă de el, a? They know the location. Nade goes down, but Icy's getting closer. 3 nades in hand. Molotovs abound. Information passed back across. Even more util used over towards this spot from the top side. Lovely nade. We'll take down Sunan, but Stalwart's had to fight for this one. 33Z is still in it. Don't count him out. Icy with the challenge, and it's good. Stalwart take map number 2. Erangel goes the way of Mongolia. And a win that they needed. They need to bring things back, bring things up to speed, because honestly for Stalwart, Pmgc has not been kind to them. Let's be honest. But finally, Cruntită cu miere și nuci. Dar nu-i simt mierea. Unde-i mierea? They look much better, and I think with the position they held in that map, it was one that I talked about earlier, is that Stalwart should have a good game on this one. But the actual key factor in that sentence is should, right? And a lot of times I say this about Stalwart, they have a great position, this should be their game. This time around they proved that positioning for them, they will make it matter at the end of the day. They'll push forward from that position, they'll make it count, because again, 3 days is all you get. Every single game where you get a little bit of a benefit, a little bit of an advantage, you have to take advantage of. We're starting off in excellent fashion here at the Grand Finals, Blank. Alpha 7. De primul băieții în zona erau mai mulți pe la tine la scrim, dar au avut zonă grea ăștia, pistoane. Over at that top side and Storm. Au avut zonă grea ăștia, bro. Raucously with a strong positional game there. A really well played answer to the aggression from Alpha 7, who go down fair enough on a difficult coastline ascent. Yeah, I think for Alpha 7 in the position they were in, like getting down towards the water side, playing in the water for a long time, it was one of their few options. It's a good attempt at a breach up towards 628's compound, but 33Z certainly was an excellent scout during that game, John, making sure he knew exactly where he needed to be at all times to make sure that they weren't going to get backstabbed from the water. It's something that not a lot of teams would be doing, is they'd rather have their players up in front, but Icy cu ăla din... Unde mai joacă Icy acum? Stai că și-au făcut echipă, dar nu mai știu cum se numește. Cum se numește cea de echipa aia lor acum? Icy cu Allboy. La ce echipă joacă acum? Că nu mai știu. So really good stuff. Does prevent Alpha 7 from getting too much further into that game, but I think they still got some good plays off the back of that one. As did Procedure Evos. I do want to see a bit of a stronger game in terms of the team fights from Procedure Evos, but so far it's not looked that bad at all for them. And a team that's just popped up on the screen, I was just going to shout them out, is IHC, that Western Bridge Bloodbath. Really helpful for their points total. I think it was 10 eliminations at the end of that match. Eu sunt și fete în echipă pentru că fetele au altă competiție, sunt doar de... E ca la fotbal, Alexandra. Fotbal masculin și feminin, așa e și la PUBG acum. Nu titan, mă, nu titan, Lazare. Acum au altă echipă, nu mai știu cum se numește echipa lor acum. Have things to back it up. They made it down there. They got themselves a strong position, John. But in the meantime, we're going to send this one back over to the desk. Well, I know there's one really happy person here on the desk. He called it maybe one game too early. Maxman, I'll take it. It's the Stalwart win. Oh my! I mean, they get a close to Nova finish here, Jason. So of course they're going to be favored in terms of getting that chicken dinner. But the way they were playing the split 7, we have seen the early game stage. 2 players in observatory. Ține unul pe unul pe colegi. And the Z playing the ridge line. N-am așa că joia cu dădeam. It popped.
regroup all together and just play for that win so efficiently that they almost did throw it away by giving the high ground over to 6-8. I do have to Auzi-l pe Seba ce se caute fetele aici. Bă, misoginule! Te iau fetele pe piept, treaba ta, fraiere. Te iau fetele pe piept, frățiorul meu. Into the water as well. Then the other thing that I kind of want to mention that you mentioned as well is how they pretty much almost threw that there at the end, and I think it was because of the Euro Alliance players that were over at the top. They kind of got a little bit worried about it. They decided to back off. And what was crazy too is for 6-8, they kind of worked out because we saw top being able to finish the last player of the Euro Alliance, which allowed 6-8 to take easier access to that north control and pretty much be able to overlook everything. Very, very close there. I thought it was going to be a little bit more convincing there from STE, but hey, a win's a win. See the fist bump, high five, boat. I don't know what to do. They got the win. That's one of my favorite teams. It's not going to be, yeah, it's their favorite team right there. It's not going to be the worst handshake ever in esports history, thinking back to certain bird. On here, we can see. So we're taking themselves the 10 eliminations, 20 points in total. 6-8 though, I think it's kind of impressive to see them be able to pull this kind of off, but I think the real story for me, IHC. We talked about them in the group stage. They've been a team that is just very elimination heavy. They can eliminations is huge, but that's not going to get you a grand finals trophy. Yeah, that's the thing about IHC, right? They're all about eliminations. Placement points, unless it's the last game of last chance, maybe they'll start popping off and going for the win, but at the end of the day, strong on elimination. Ăla cu DPS-ul a dus celor de la luptă cu the bridge. Here's 7 that keeps moving locul 6, meciul ăsta. Și altfel lupții că nu prindeau locul 6, băieți, vă zic sincer, nu cred că prindeau locul 6 dacă ăla nu făcea 1v3. Acolo ne făcea mai bine decât băieții? Da, dar nu Alexa. The boat rotation from 6-8 ended up working out wonders for them because they were a melted power. They were able to do that boat rotation all the way to the south, and like you were mentioning too, they ended up having to gatekeep Alpha 7. For me, for Alpha 7 to even be able to get points in this match, it was actually a bit impressive. It was only 3 placement points, but we saw them, we're like, okay, there's no way they're going to be able to even survive any longer. They were able to survive longer and longer, so it's good to see that out of Alpha 7 for them not to end up with a 0-point match. Well, another Brazilian team, Cardozen and the DBS versus Nongshim Red Force. That's just... That makes me want to take DBS out of the game sometimes, man. Some of these long shots he's pulling off here, but he pretty much gets the 1v3, obviously with the help of Ayala, but he was the last player remaining for the team yet again. DBS, the new M4. Pretty much. DBS, the new AWM. Oh, pretty much. Just snipe with it, mid-range with it. It's going to work out at the end of the game, but he's able to survive. Bă, fără Catrica, fără ce mișto. Doamne ajută, poftă mare tuturor. Ce bine să mănânci, Doamne. Și vedeți că Alexa chiar joacă bine fără Catrica. A câștigat în prima zi la Vodafone, a câștigat ea. Vezi că joacă bine Alexa. The rotations because this team was playing outer circle, especially towards the south of military. They were timing perfectly. I think it was when who was it actually? D-Savior and 4MB. They were actually fighting against each other. Da, chiar de-aia am plecat, că nu că aveam mâncâs de ăla de la clătița aia pe mână, am plecat de frică, să știi Alexa. Any team can win these fights, except if you're going up against a DBS, and that you're maybe going to encounter a bit of a tough transition later on. But yeah, Nongshim Red Force being consistent without a win, being podium finish right now. South Korea, we expected D+ Kia to qualify, be the big team from South Korea. Nongshim Red Force giving a run for their money for these other squads. Not surprised. Yeah. Not surprised. No. I think highly of Nongshim Red Force. I think they're going to be continuing. I expected them to be in a top 3 situation, but if they actually continue to play like this, I might end up changing my mind and think more of a first place finish for them. Oh wow! So you'll see them walking into the UK with a Pmgc trophy to put it up. I wouldn't mind that. You wouldn't mind that? Okay, I mean, to be fair, it is... Unde se uită ăla la cameră și face așa harți. Thinking back to what? Archer days in like 2019-2020. And see how da, mă! Bă, uite ce. Deci uitați-vă și voi, mă, că v-aș lua. Ce observați aici? Dacă observă cineva, ce e aici, îi dau 2 UC-uri. Ce observați aici? Esports supporter title, which I already have. Just saying, I got that from PMWI. Always flexing that. It's like the only thing you flex. Vechiul lobby, exact, băieți. Let's not talk about that. Și până care UC-uri multe rău de tot, lasă UC-urile, că alea sunt fictive acolo. I'm not sure. You're good, John. Don't worry about it. Don't worry. You're the best. E lobby-ul vechi, mă. Da, mă, ești nebun, lobby-ul vechi, bro. Teams have more than 4 players.
Procedure, as you pointed out, Seven, while we were watching, they brought Luxie in instead of Zuxi. Small change, obviously one twin for the other, but interesting to see that they're doing that after one match alone, that they're willing to swap around rosters. It was, but it ended up working out for them because Luxie was the last one alive and he was able to get some extra points for them. Now, I kind of was hinting there at Mamă, cred că să-l iei plin de turci, mă, e full de turci, ești nebun. No, e poza veche, mă, așa e poza, mă, nu n-au ce sau ceva. I was mentioning earlier too, I'm gonna give a lot of these teams 3 games and we're gonna be able to start seeing a pattern. Now we're starting to see a clear pattern here. Maybe they're gonna be able to adjust. Avem 619.000 de pui. 619.000 de pui. Aggressive. I just want to see them be faster on the pivot. Because right now, if you have tough circles like this, unfortunately, in PUBG Mobile, in any battle royale, you have a section of RNG that's in play, right? And you want to take the worst. 619.000 de pui avem. Ia bucurie cum stă la pui. Este bine, fraierul. Mamă, ce frică mi-e de doamna asta. Că rupe pui în două. Să mai faci repede, bă, nu cred. Poate unul surpriză pe mine, mă, că așa, dar nu știu. Nu știu că o să plec un pic după live și nu știu dacă cât mă întorc, sincer. Mersi, Leonid! Prieteni de redor sfârșiorul meu. Leonid cu o jocariu, mă. Deci până acum au trecut doar 2 meciuri, mă. Ai. Durează ceva ăsta, băi. Bine, mâine și pe mine o să fie și mai multă lume pe live și astea, că na, e săpătă și duminică. Dar azi, hai să la 3 la prânz. Cine mâncați-și? Îți dau, Lexule. Și pe mine mă bate la pui. Pe asta ultimele 2 battle-uri sunt puternice rău de tot. Sunt puternice rău. Ia mă, să mai vedem ce se întâmplă un pic cu echipele astea aici. Avem ceva în timp real? Nu cred, da? Mamă, de mereu, locul 13 de mereu. Ce-ați făcut, mă? Ce-ați făcut, mă? Influence Rage. La revedere. Chiar băieții Tiamba ăștia ce-au făcut, mă? N-au făcut nimic Tiamba ăștia, mă? Unde sunt Tiamba? Nici nu-i văd, ești prost? A, bă, da, locul 12, mamă, ce ghinion. Respect, ești bun. Mamă, sunt multe echipe, bă, de care mi se aduce aminte așa un pic de ele. Din Brazilia, Intense Game. Cei mai mulți au fost brazilienii, chat. Cei mai mulți ca și jucătorii. Oh, din China aparent acum. 20 din China, 24 din Brazilia jucători. 23 din Indonezia, 21 Thailanda, 17 Rusia. Aparent. Turcia, Mongolia, Coreea de Sud, Malaysia, Kazakhstan. Ce mă, ești nebun? Ce mă, ești nebun? Ia. Cred că Pagani ăsta dăm și la turneu, băieți. 2 dăm, nu 1, 2. Băi, ești nebun? Mâine fac ore, bro, cum mă? Cum adică mâinile așa ore? Cum adică sâmbătă la ore? Mâncați-și gura. Dar ce mă, ești pedepsit? Ce ai? Ai fost pedepsit viața mea sau ce ți-a întâmplat? 2 Pagani glaciari, sper. Da, dacă câștigi tu te turneu, da, 2 Pagani glaciari îți dau. Da. Așa facem, da. Alpha 7 starting off the gate strong, S2G starting off strong, and
then not being so strong. Unfortunately, I don't know. I'm kind of getting some weird little enjoyment out Max of it. regele, bă! Which obviously is very odd, to be honest. I think it's a testament to my Ce drăguț e care te baza pui TD? We are Vezi, frățiorul meu, că așa de drăguț îi dai pui. Ești nebun de mie pui, că sunt mai drăguț decât ea. But obviously it's only been 2 matches, right? It's not the end of the day. It's not the end of the tournament for you. Că a fost să poată și n-am făcut ore și ne-au pus să recuperăm, dar am bătut doar la o oră, cred. Oricum, mă, cred că recuperezi, Juliane. Oricum, viața mea recuperezi, că de la aceeași oră să facem live și mâine. I think one thing we're talking about is these rotations. Yeah, I think drops and rotations, especially Xavier S2G, that's two different battlegrounds now that they keep fighting. You mentioned it during the game, right, Jason? And you Pare că se face Pmgc, TDM pentru România bombardieri. Bă, ce crezi? Și acolo o să piardă bombardierii. Ești nebun? Still fighting S2G in some way, shape or form on the start of this Erangel, it shows to me there's no intention to fix. I need to see a change on this second map of Erangel, and hopefully that's going to help them increase their let's be fair, right? It wasn't a hot drop. It was more of they fought on the western bridge because they're trying to rotate through. So that one I'll give a little bit of leeway to, for sure. I'm not. No, you're not. He's Crezi că se bagă că au băgat? Crezi că se bagă că au băgat? Ce au băgat, mă? Că au băgat leak următorul collab? Ce cred eu că mașina? Nu știu leak-ul. Nu știu leak-ul. Mă jur că nu știu leak-ul. Ce mașină mai e, mă, de băgat? Ferrari? Cât că o să pregăte mănuși cu noua tehnologie mandarină? Ai, dar te-ai până la final, Algol Calmin? And if we see those teams at the top, at least from these first 2 matches, right? I'm talking about the first 2 matches. Ia auzi, Alex, vrea BMW-a. Păi nebună! A dat veni și Lipița, aveți scăieți, a venit repede rău, Iuliane, ești nebun! A venit repede rău de tot! Pe care era deja făcută, bă, și e rece, bă. Haideți să live de bă, nu cred, poate ceva pe TikTok mic, așa scurt. Dar nu cred. Ferrari crezi și eu? E46, auzi pe Alexa, E46. Bă! Nu e fierbinte, bă, era făcută dinainte, mă. Mamă, chiar pasat, mâncate să bage, pasat break. Pasat break mâncavaș. Avem 400 de like-uri, vă mulțumesc frumos pentru fiecare like pe care l-ați dat acolo, vă pup. Că facă PV-ul să fie greu pe weekend, bă, da. Bă, da, mai ales dacă ai cauciucuri de vară, te-ai dus, frățiorul. Auzi-o pe Teia, știe ea de supra. Ferească-se Dumnezeu. Unde și tu, mă, de supra, mă? Teia, mă, cheamă pe tine. Păi, vedeți, unde știți voi de Skyline și de supra? Nu înțeleg. I feel like they're going to have a little bit of a harder time adjusting here. But I'm with you. I want to see what's going to happen if they do end up getting Șaranu să-l bage în loc de Dubiță. All right, well, we're going to find out here. We're going to head over to our commentators for our third match of the day. It's Erangel once again with John Allen and Blake. Uite, 5 degete joacă băiatul ăsta. On Erangel, of course. We are going into that match number 3. S2G, a little bit hot, a little bit cold. Ce căști au băieții ăștia? Zici că sunt alea de avion, ești nebun? N-auzi absolut nimic. Wanting to start off nice and quick. We've had IHC starting to blast off. Really quite something special. Mamă, reload-ul acolo lângă țintă cu săritul. Mamă, ce setări avea ăla! Schimb pe Dubiță cu Șaran, ar fi Caterin rău de tot. Da, adevărat, s-au uitat și ele cu tații lor la Fast and Furious și zic că sunt umblate ele. Știu ele de Supra și de Skyline. Exact, mașinile specifice din Fast and Furious. Mă jur, adevărat. Ce se aude? Ceva de pe casă. Early scrap between FaZe and S2G. IHC dropped near some of those vehicles as well, so we'll see if there's any adjustment over on that north side. Not too much else happened early match in that last time around. So deci efectiv din poza ta de la YouTube, Teia, efectiv se vede că ești pitică din poză. Yeah, let's go with that.
Ai văzut nou Beril? Nu, stai să intru și eu un pic să văd și Berilul, ia. Dar cred că e din licul ăla, nu? Cred că e din licul ăla ce l-am prezentat eu. Maybe in some public matches, I've been there one or two times, right? But in an esports match, dacă îmi plac logicăle, știu. Păi și ce firmă e? Ce marcă de mașină e Skyline asta? Adică ce marcă e? Volkswagen, BMW, Merz, de care e? They knew exactly what they needed to do, which was hold that northern side and the compound down towards the south, which was certainly interesting. But we keep getting sent over towards the eastern side. Ah, e Berilul mitic, mă, de Pmgc, nu? Ah, gata, mă, îl știu pe ăsta. Îl știu. Îl știu, Berilul. Ia uite, nu prea mai știe. Nu prea mai știe, Alexa, nu prea mai vrea să mai răspundă. Ai căutat acum pe net, da. Te pup, te sun eu, Alexa, te sun eu pe interfon. Să ții interfonul aproape, da? Te sun eu pe interfon, trebuia să răspunzi repede. Some good shots all proned up right now. IHC though still have to deal with. Da, mare, și el hit de fake, mă, Berilul ăsta. Mi se pare mai șmecher scarul. Pare mai șmecher scarul ăla. Scarul mitic îl am eu, afiliatule. Scarul mitic îl am, da. Scarul am și mi se pare mai tare decât ăsta, sincer. Say less of an adjustment here, realistically. And IHC have done this during their last chance as well, where they would specifically target weaker teams. And for them, they were constantly dropping on squads that they thought that they could pentru ce te mai ții, Alexa, că oricum o să cazi. And they made it happen over in last chance. Cu popularidade aia să mă de micuțule. Mai intrăm, mai verificăm. Aveam 619.000 la ultima verificare. Not doing so hot, not being able to get out of a lot of these 619.000 avem la ultima verificare și doamna avea 564.000. Not the eliminations added on top yet. So I think for IHC this is an incredible thing to be doing even into Pmgc, which el ține de volan, Alexa. Vezi, mă, Alexa, de ce dacă nu ți-ai mașină? Ia să vedem cum stăm. De tot pe acolo suntem, bă, 620.000 avem și aia și doamna are 564.000. Certainly a way to keep up with their countrymen, with the other one of the other two Mongolian squads in these. Are ca de doamna 1.89, ești nebun? Da, că nu după betul ăsta că și-l face 1.69. Îi spargem rizul în două. Any team from bottom to top can take a massive leap here. We've seen those games happen, right? If WBG, for instance, 17 elimination. Am întâlnit de 46. Moldoveană cu o calară cu E46. Roz. Roz, da. Cred că l-am șters, dar soule, cred că l-am șters, că aveam copyright pe el, bro, da. E probabil să fie șters. All that other games over towards the next 2 days, that's going to be just developing your cake. Let's be honest. You definitely need that buttery biscuit base to build it all up on top of. Și Dani măcar la blană în ea, a? But yeah, IHC really good on these hot. Bă, dar ce aveți, bă, cu cuțitele astea, bă? Bă, unde punem băieții cu cuțitele, bă, incredibil, mă. Wow! Ce frumos, bă, și de unde dă și se pune pe burtă, pe geam. Frumos. Frumos. Când o să ai tu numărul ăla de matriculare, Alexa, te pup eu. Nu, când după aia să te trag de volan, tot. Trag de volan. Da, că ai avut totuși problema și ai șters multe videoclipuri. Da, pe cred că am șters. Mi-am șters 1000 de live, urmă să se bune atunci în seara aia când am avut problema aia cu strike-ul ăla. The standings right now, you can see IHC a little bit ahead of them because of the eliminations they just got, but yeah, that's a really solid. Cred că 1000 de live-uri am șters atunci, mult rău de tot. Yeah, I mean, if we're looking at the leaderboard right now, what's really nice about this one is that the spread is awesome in terms of where these teams are placing. You know, it's only a few points drop off every single game right now. Mergem avea și paraziții. Which is something that really reads into the fact that this is a very stacked lobby, right? Very equal. Așa. So
Red Bulls în finală nu s-a calificat în finala Red Bulls, nu? Doar Major Pride. Din toate echipele care am fost la PMPL, noi Nexus, s-au calificat doar cei din Major Pride. Doar băieții din Major Pride sunt calificați. Oricum, performanță uriașă pentru ei, bravo lor. Și s-au calificat pe primul loc în grupa lor. Pe primul loc în grupă. E performanță, bro, asta. E o performanță forță pentru ei. Dacă ți-amintești când aveai în titlul vânt pe tarde, nu cred că am avut vreodată așa ceva. Nu cred că am avut Lexul așa ceva vreodată, bro. Ticula 9 4 l-ai văzut? Da, ăla mov, nu? Da. Probabil, da, nu știu. Luni începe turneul pentru Pagani Nicolas. Luni începe, bro. Cred că îmi făcuse poza Rava, mă. Da, cred că îmi făcuse poza Rava, da. Have a lot of strength in the past. Hopefully they'll be able to continue that pressure into this match. Alpha 7. Calificat România la europene de pe primul loc, păi da. Wow! They're fighting for the top of Everest. So Ce-au vânat, bă. S2G right now. They are once again into a little bit of a scrap. Senna wants the nade over towards the back lines. Silas dodges out of the way of that one. Mafioso fairly low here, but se poate tare că nu mai disponibil B314, da? Da, chiar. Îți dai seama că s-a gândit cineva înainte. Nu știi că era un trend? Mamă, dar ce bune, 314, da, ești nebun. E cel mai bun, nu există unul mai bun de atât. Sincer, și smart și șmecher. La ce oră vor fi meciul la turneul de ok, că la 8:30, 9, bro, când dăm drumul la live. Când dăm drumul la live, atunci încep și meciurile. Deci se fac grupele, urmăriți și voi în weekendul ăsta. E posibil ca mâine să apară grupele. Mamă, zaiule, mamă, vechi. That story becomes a whole lot more believable going into the future. Either way, looking at that shot coming through from Silas over towards Demo. Chiar sculos aici S2G versus Alpha 7. To be quite honest with you, the lock-on from the DP. Chiar sculos de bătaie. Disgusting the way he tracked him in the air as well. Tell this guy's been playing for years now. Păi și cum se numește chițane gen S2G? Acum. Take a player from IHC down. You take that opportunity. Perfect capitalization. Try and take the wind out of the sails for the players of IHC. Try and keep them in the corner. It's going to be a hard task, but you've got to start somewhere, and that's the way to do it. Major Pride, a little bit disappointing so far in their games that we've seen from them. The first match, it looked like they could have done more. Second, didn't really see anything. That West Bridge was their Achilles heel. This time around, they're not going to have to cross, but we'll see if they can play a little bit more central, as they have got the spot here on the map, for the center of this next shift. Abia o suport pe Alexa de pe chat în seara asta, da? În ziua asta, pardon. Not able, like you say, to connect anything on that side. Morph currently playing. Tu taci Francisca că 4 ani, dar 2 ani ai avut pe bară. 2 ani cu suspendare ai avut. Da, bă, Schira, bă. Alpha 7 close by to Morph now. Both of them looking to take position. A north outpost for Alpha 7 to try. Păi zici 69 meu? Cleon is there, rolling around the ridge line. Păi și de unde vine meu ăla? Unfortunately, not finding an angle on them just yet. Nade sent towards Rocky. Slow down the backstop. Mafioso's there. Looks like he has an angle. Și mie mi se pare că a fost cel mai ok scarul ăsta din categoria asta de mitice. Mi se pare că a mai fost o armă mitică înainte, între Scarel și Berilul ăsta a mai fost o armă mitică, chat, care e de asta mitică de Pmgc cu hit effect. Mie new. Lol. Sunt bun și Alpha 7 un pic. Așa, AUG-ul, că mi se părea mie că mai e ceva, da, a mai fost AUG-ul ăla. Că mi se părea mie că a mai fost o armă și nici aia nu mi-a plăcut atât de mult. Nici acum Berilul nu-mi place de mult, scarul ăla mi s-a părut forță. Chiar e bombă rău.
IHC taking a challenge with S2G. Hamzy does have backup from the high ground. It's an even right now. If Hamzy can get the heal off, though, he might have an advantage. Doamne ajută. In the meantime, and here's the backup. IHC rolling forwards. Alex Ce face Alex? with that UAS moving on through, but Ăla Silas is sunt eu, still chat. there with a DP. Finds Demo in the backlines. The heal comes through for Hamzy, and now he's back into the fight. Alex on the inside, fully known on the position. Godless for IHC on the high ground to maybe try and turn things around. Alex looks to take the shots for Silas, but he just doesn't make Bă! A bătut din spate, mă, cu mini 14-le. Violence for S2G. Yeah, I mean, honestly, for Silas there, that is a big deal versus Am văzut că bine S2G-ul, bă. Da, Doamne ajută, mulțumesc. Băi, S32 e praf, bro. Bă, vezi că e mai bun S32 decât Honey Badger-ul ăla, sincer. Așa mi se pare. For S2G, again, not looking too bad at all, honestly. So far in the 3 games that we've currently seen and are watching presently. Stalwart on the south. Spotted. Actions Bă, ce de-astea mai sunt? Ce numere de-astea de matriculare șmechere mai erau? Bine, mai era aia cu B01R, gen boierul. Și mai are unul în București, are numărul de matriculare B888 BBB. Mamă, și cum se vede? Mamă, se vede mișto rău de tot. To regroup, to link back up with Ray. That's going to be a difficulty for some of the boys on the northwest side because they do have to move now. UDO Alliance on the northeast edge around school will have to push through both 628 as well as WBG. Not the biggest deal. We have already. Păi dacă sunt și în Istanbul, Simone. Coming through from UDO Alliance. Do they have it now? Can they break through the barricade that is going to be set up in front of them? That's a real question here for UDO Alliance because they can't just keep putting their guns away and putting their. Sunt și în Istanbul, frate, și dai seama că în Istanbul e clar că cei mai mulți susținători vor fi turcii. Fanciest feet in the world. Won't do your job good if you take a bullet to the brain. Da, mă, dacă nu mergeți, da, puneți de, mă, Tea. Not sure how many people do that. Nu poți să cu un Q8 cu tădără la număr? Da. Oricum, Jax și-a luat Q8. Și-a luat RS Q8. Bece și-a luat Q8. Daniel Cafeluță și-a luat Q8. Multă lume și-a luat Q8 acum. At full waddle. MP win. Ar fi frumos, dar e un pic cam de vreme să vorbim, bă, cine o să facă win match-ul ăsta, sincer. Au făcut și 6 kg-uri Alpha 7 ăștia și voi spuneți că gata. Oh, these young'uns. I was there back in Berlin. You were? Yeah, PMCO. 100 years ago. Crazy. Urâți de buget? Bă, da, arată bine, mă. Right. Colo Q8 de bogați, da. Honestly, this is a chance for Major Pride to actually get some points on board. Not looking too hopeful for this team at the moment. I did actually want to touch on Procedure Evos earlier on. Certă ăștia trei, laser cu tea, ce se șicanează, auzi? Pe ce să-și pună pe cară de la bibliotecă? Auzi-l și pe laser. Cred că ați face șef cel care ți-a luat meciurile astea? Bă, cred că supraviețuiește, dar aici nu contează foarte mult de skill, că aici cam toate echipele știu să tragă bine, știi? Aici contează foarte mult de tactica echipei, bro. Cum să poziționați, cât de mare avantaj au, pentru că ați văzut și voi în multe dintre momentele în care te joci, nu contează neapărat trasul, contează oarecum de unde ești poziționat. Să-l iei din spate, să-l iei din lateral, să-l iei din poziții de să fii pe high ground sau atâta de-astea, știi? Cum a tras mult pentru el? Da, frate. Evos, of course, but also similarly that same opportunity afforded to Major Pride on that north side. Can they keep it through? Because if they can't, I'm sort of going to start to pay attention to other teams in this standings right now. Câte ori te urmărezi în 2013, nu-mi dai și mie un cont de 2-3 mii de euro? We'll see if they can take it this time. Yeah, I definitely think for the time being, they can count them out. I don't think they've done anything too spectacular. Bă, da, nebună, dacă vrei chiar îți dau, bro. Uite, chiar am ce să fac cu contul meu și mă gândeam de săptămâna viitoare să-l dau. Dacă ai scris tu primul, dacă vrei chiar ți-l dau ție, frate, adică... Da! Da, 2-3 mii de euro e puțin, că cred că o să mai îmi bine al meu. Și dau pe al meu direct, nu te mai... Tu
Să nu faci nimic, bro, pentru el, să nu muncești deloc pentru el, gen, să nu, cum să zic eu, să-l primești de moaca, bro, așa, gratis. Aveai că în 2023, cred că în 2023 e făcut cont de YouTube și vede acolo pe pagina mea de YouTube, gen, când dai acolo pe canal, cred că se vede acolo că atunci m-am alăturat YouTube-ului, de atunci mi-a făcut contul meu de YouTube personal. WBG now down to 3 players, and I think another has been knocked. That's only the 2. Or you can see them both on the screen, trapped in the blue, scurrying around to try and scrabble some points together, but it's just not going their way. Cred că de-aia apare acolo că sunt pe YouTube, gen. There is 6-2-8 also chilling off in the mist there towards the northern side. Scary team to come across. Îți vorbesc din 2007, deci pe un cont. Still hold up towards that northeast side though, John. So they have 2007 mă jucam FIFA 2007. So many teams all forced to push in. You've still got these fields to the north of Gatka that Cu au fost aici 10 ani de live-uri. Vezi că au trecut deja 5 ani. 2-3 zile mai durează și se fac imediat 10. Nu se știe. O, dar 10 ani. Da, Alexa, logică, dacă înveți o să și ai bani, 100%. Pick apart for themselves. Dino went on a bit of a scouting mission down towards that south side. But it is Nongshim Red Force. Hold themselves. Beautiful position down towards the south. Good shots there coming through from Miracle Vibes, but it's been given back by Titans. Bamboo does finally go down. It looks like să să rai, mai au 17 puncte, nu vă luați de ei. Nu vă luați de ei, că și să rai, mai să până cu 4, 17 puncte, băieți. It's a tough time in their very near future. See if 4MV can get much further because they've already lost another one. Nongshim Red Force do decide that that's enough from for Miracle Vibes. Păi înveți să munci și ai bani. Da, așa e. This is where things are going to start to pop off. Already there's been Așa e, Alexa, da. Învățați copii, vă duceți-vă la școală, nu mai fiți derbedei. Și duceți-vă la școală, copii. Enclosed by that road turn. It's going to be very, very difficult to take that south side, but it's the north that we're looking at. And it's S2G that we turned our attention to now, as Stalwart have met their match yet again. This is 2 for 2 so far for S2G against Stalwart on the fights. Blank looks like Turkey have turned up in the home ground. Nerzed left alone. Yeah, sort of rinsing Stalwart, honestly. And if you think about it, if Stalwart was able to get further into a lot of these matches, it wasn't for S2G, potentially they'd be much further. Hai, ce bătaie și-au Alpha 7 acum. Nu vezi ca Sană și-au Alpha 7 acum. Big engagement for this squad. Alpha 7 a little bit split, but Misery down first and Carrillo. Uite, văd, nu mai joacă Zuxi aici. Acum meciul ăsta. Luxy with the chance though, and Carrillo's good for one, and he's on the swivel. Who is this man? How does he keep doing this? Carrillo is here. A statement made against Pmgc Evos on the northern flank. Can Major Pride get ahead of this though? Can they swim in on this south? Mate, the boy just came a 1 pump for each player. That was all he needed. That's sort of mad. I'm not gonna lie. Singh though tries to get across, but New Alliance or at least singing him a nice little. Da, mă, bine am glumit și era un prank. Era un prank, chat. Dick Xavier over on the rock. Era un prank, mă. Ia să de Major Pride, ce fac? Au un pic emoții în Major Pride, dacă mă întrebați pe mine. Another nade over the top to get one more knock, and Udo Alliance starting to falter. A lot of damage sent to Olio, and more nades to pour through. Major Pride smell blood in the water, and they will not slow it down. They roll on in, and now just one player left to stand. Iftar on the back lines, and it's right in the sight lines of Major Pride. They take one. Nice! Bravo, bă, Major Pride-ure, bă! 4 kill effect, let's go! Okay, effect up to 4 eliminations for himself there. You're right though, Dick Xavier not happy to let this one slide on the other side. Nays come through, Chua. Absolute arm on this lad. Instantly flow away from the side of that smoke. Really good coordination right now from Major. Ce zic, alea 11 kg? 11 kg de cartofi și mă pleacă cu sacul în spate de cartofi. Ce să mă, că nu știu ăștia, bă, să joace, bă.
are the boys from Major Pride. Ce aveți, bă, cu ei, că nu știu ăștia să joace, mă. Vedem prezis codul, da, frate, da. Da, scrie aici pe chat, Angelo, și le prezentăm acum, după meciul, bro. Scrie-mi cu ce componente și datele tale de la ale contului pe chat aici, bro. Pressing ideas, looking to move more central. They don't want to flank out this way just yet. They might change their mind, but for now, Major Pride kind of have the advantage in this trade. Interesting position, and one that I would kind of look out for here is right next to the blue. A lot of players go for this, but they've fallen for it. Bă, nu știu de ce, dar nu-mi place de echipa asta de X, nu știu de ce. Nu-mi place mie. Incredibly low now, one of their players is in effect on life support at the backside there. They're going to pop the heal immediately, and that was what they were looking for, that knock and go. Over towards Major Pride, jump up into those vehicles, but they're being slow, they're being harried by loops behind them, by East, the last player from 4MV as well. Naomi with a challenge, and Trump tries to move forwards, he's through, he's across, but he's taken half his HP. Levi's tries to make that dash as well, but is being handled. In the meantime, Effect on the back lines does not get taken down by Levi's. Unfortunately for Xavier, they cannot find that hole in the armor, but Dino steps straight into the sightlines of Levi's, and Major Pride once more will crumble. Effect the last. Fața lor sau nu știu, nu-mi plac, nu știu, nu-mi plac, nu știu de ce. So unfortunate with Dino that you can tell the information has been passed across. Nu spune că îl cheamă pe la Lamborghini? N-am o problemă cu asta. Îl cheamă Lamborghini. Că-i bat aici pe Effect și pe Major Pride. Lamborghini, Levis, paracetamol. Vedeți și eu părere la cont? Da, Robi, da, scrie codul tău aici pe chat, bro. Și îți dau o părere imediat despre codul tău, frățioru. Îți dau o părere imediat, bro, despre codul tău. Am dat să dea și alții o părere, dar nu are nimic, gen. N-a nimic dacă joc mai mult cu părerea, aia e, gen. Măcar primești păreri de mai multe părți. Certainly right now, Xavier's got one of the strongest positions in the lobby. You know, playing over towards that roadside where currently Loops is would be nice to play, but again, this is where you can completely rinse. The guys on Alpha 7 and Levi's opens things up. Doesn't wait, doesn't hesitate, he's in. He's rolling on forwards, keeping those sightlines under control. Alpha 7 should be able to find this res, but they take two sightlines out of the mix. Lamborghini and Levi. Alpha 7, 11 kill-uri, băi, frate, băi! Băi, frate, băi! Sat back. I think that might have come from S2G, you know, mate. Across the way, and there's the shot. Băi, frate, băi! Alpha 7 cut through the middle there. A swift thrust. And Lamborghini looks to put the hurt down, but there's an answer, and there's a reason these guys are at the top of the tables. Revo keeps it on going, but S2G into the back lines. One player falls, Kelsey's there, and that's the high ground on the top of the îi bate 2x-ul, mă, paracetamol ăștia și ăștia. Split going on right now, and Nongshim have power as well. Yeah, honestly, we've not talked too much about Nongshim Red Force, but they probably have held one of the strongest spots in the lobby this whole game. Max is indicating that they were definitely talking about it the whole time. Seven called it. He's a wise man. You can't hear him. We're busy with the scraps going on between S2G and Alpha 7, but he's eating the whole meal on the south side with Nongshim Red Force. Alpha 7 under pressure continually by Xavier, and that is not going to change anytime soon. Just Revo left. Lamborghini down again. This guy's solid. Yeah. Pretty good player. We should pay attention. Greu și pentru Revo, bă, e bun, e în formă și el acum astăzi, dar e greu și pentru el, mă. This match doesn't matter too much for Alpha 7, even if they go down now. With the 11 eliminations they found, this is vine Levis ăsta prin spate. But I think Revo on a bit of a timer at this point in time, right? Good shots from Levi's, takes him down, beautiful little headshot. Levi și-a pus fularul la gât, ești nebun? Gets taken down by the S2G players in the process. Both players have to drop down. Levi's technically gone now, really. Lamborghini. Am ce trage. Învață, băi, Lazare, să tragi cu mini 14, băi, frățiorul meu, de la ăsta.
De la Razy. Uite-l cum trage. High ground. Tizzy finds Razy. Nu-i aud pe Alpha 7, Alexa, nu-i aud. Have done well to survive on this western edge, but that open field was always going to be tough. Hello? Spotted by Loops. Bă, hai mă că nu se poate. Chua is answered towards though, and there's the shots coming through from Nongshim Red Force. They will not go down. Another shot, another knock over towards S2G, and Lamborghini's lighting them up. Lamborghini coming through with maybe the 1v4. One more on the cards here for him. Keeps spraying. 15, 13 bullets left in the mag. Looks to go for the shots on the side. Hardly any HP left. Silas getting pushed by the blue. Just about. Hai bun, Silas! Gets to the tree, gets to the cover behind Nongshim Red Force as well. They know exactly where he is though, and I don't think Silas is going to be able to get much further. XZY opens the mag. GG, bă, pentru Silas, bă, chiar a ținut mult rău de tot echipa în picioare. And Cardozin for Loops. Ladders up into second place. It is Nongshim Red Force. Dar vă faceți că e la turneu? Nu. Always in the conversation. Now they found their opening. Bă, dar mi cam frig în casă, băi, frate, bă. Eu trebuie să pun ciorapii ăștia, gen. Trebuie să pun ciorapii ăștia primiți emoji Nicolae în picioare. Mi-e cam frig așa, nu știu. No eliminations needed. Cam frig un pic la gleznuțe. Bă, mamă, ce... Cardozina a mai făcut o dată 1v3, mi-a fost frică un pic. Bă, te aud, Alexa, oare are câștigat echipa mea în SR sau nu te aud? Nu te văd pe cea, nu te văd pe cea, unde ești? Not super flashy blank, but it didn't need to be. Yeah, very difficult to really talk about that team too much when there was so much going on around the map, which was sort of posturing, right? You know, teams puffing out their chests at one another, trying to show who's boss. Te-ai primit de Nicolae? Niște ciorapi, un brăduleț care cântă Jingle Bells și un nou Kinder. Which we know have extremely good firepower behind them. Ia uite-i mâncavaș. Alpha 7 get pretty deep into that match as well there to maintain their top spot. It depends how many eliminations they got. They might be right next to them now after that chicken dinner because Alpha 7 didn't get too. Să-ți fie de bine, Iuliane, te pup dulce, băi. Bun. Pizza e bună, rău de tot. Dacă ar fi un fel de mâncare pe care l-aș mânca toată viața, ar fi pizza. Poți o face în diferite moduri. Poți faci pizza dulce, poți faci și sărată. Deja pierde, bro, ce ai, mă? Cum și-am pierde, mă, viața mea? 632.000 avem, mă! Haide, doamna mea, bate-te cu mine, doamna mea, bate-te cu mine, mă, pui, doamna mea! 632.000 de pui, mă! Oh, chiar sper să nu pierd battle-ul ăsta, să mor eu. Okay, Tizzy, okay, he got 4 eliminations. Oh no, 4 knockouts, 2 eliminations. Across the board it was 5, so 15 points on the match. I think what you got to realize about Tizzy's position is that he had so many angles on so many players on that hillside. Realistically, all he had to do was cause casualties. Când vă mai jucați farming, a murit de râs pădurarilor? Bă, nu știu. Nu știu, că zilele astea când facem live seara. 750 damage pentru Tizzy. Auzi, urâți. A brazilienii îți plac, Alexo? Brazilienii aia? What was that play from him? I don't think Loops even expected Chua to just run down like that, DBS in hand. Sort of silly when we saw it. Băieții mei sebi, Ștefănuț, Wolfie, Piston. Some crazy moves time and time again, and that's what sort of makes them so strong is that the unexpectedness of some of their plays are silly. However, they also can play a strong, normal game. Nothing illustrates the pressure that Nongshim Red Force had and the utility they used there. Basically nothing. Turneul de 2 este luni, da. Turneul de 2 luni va începe, da. E tare, mă, și farming, e tare și farming, dar trebuie să ne jucăm un pic. O să ne facem server de la din nou pe farming. Și de acum o să putem să intrăm oricând pe farming. Chiar dacă e unul, chiar dacă e altul, gen. Especially when accounts are closing things out. And well, we got an S2G win, Max. We got Nongshim Red Force win 7. Does that mean I get to choose who wins next?
O să ne cumpărăm tractoare multe, ne cumpărăm combine, ne cumpărăm terenuri. Facem contracte, facem alea. Ne vedem la în acțiunea turneu, Alexa? Înnebunesc! Înnebunesc! Asta e așa un pic să intrăm pe Discord. And you said it, especially during that game, right, Seven. One of the biggest points as to why you like this team so much is they don't call the shots too early. They are very good when it comes to timing. They just wait. Okay, S2G on the western side. Ia să vedem. We can go for this 2-2 split. Play center while also playing Un schier turneu. the rest of the teams that are rotating late because outside of their two positions, there was nothing to play with. They knew they had the game in the pocket. Înscrieri turneu. In circles like this, do not do. They're not over aggressive, which is nice to see as well. They have Uite, Cucu n-a fost eligibil, Cucu. Ar sta mare parte cam toți verificați. Elena, ești pe chat? Well, they don't even end up with the most points, but as you're Ești saying, pe not true. chat, Elena? Sometimes they still get the win nonetheless. But Xavier, 16 eliminations, 4 placement points for a total of 20. They put in the work, but so did Alpha 7 to be fair with the level. Și 4 mandarine, chiar da, și 4 mandarine. Am primit și o pugă de mandarine, chiar da, uitați de puga de mandarine pe care am primit-o. De linkul de Discord în descriere, bro, doar că s-au terminat descrierile. Lamborghini just clutching it up, almost able to overwhelm the entirety of S2G in what I think was one of the worst circle rotations for them. Like they had such a S-au terminat descrierile, băieți. but they were just making it work out. Nu vă mai puteți scrie acum. Was enough to get rid of loops too. Like there were so many points of this game that Xavier I think am dat să vă zic zilele astea și voiam să vă arăt. Băieți, dacă intrați la mănuși, o să vedeți că săptămâna asta V6 lei în categoria de produs săptămânii. Și nu e 60 de lei, ci o pleche de mănuși, de fapt o cutie cu 4 mănuși V6 sunt 40 de lei săptămâna asta. E la produsul săptămânii. V6-le astea. Sunt, de fapt, că ele sunt. Și sunt reduse, chat, dacă vreți să vă luați bănuși. Săptămâna asta se reduse V6-le. Bine, dacă vreți să vă luați altceva, puteți să vă luați. Doar că astea sunt la reducere și de-aia voiam să vă zic de ele. Dacă vreți să vă luați Trigger, dacă vreți să vă luați Starter Pack, dacă vreți să vă luați Black Shark-uri nebunii, toate astea le găsiți aici, băieți. Le găsiți pe tedereuonyt.ro. Dacă vreți orice adăugați în coș. De exemplu, nu știu, adaugi un cooler din ăsta de tabletă DL05. Ai cod de reducere, pui TEDEREU 10, aplică și ai 10% reducere, bro. Adică ai minus 19 lei. Deja. Dacă vreți să vă cumpărați ceva, mănuși, culere, trigere, culere de tabletă, de telefon, mănuși de astea, așa, șmecherite, nebunii, alea, le găsiți acolo, băieți, pe tedereuonyt.ro și puteți să vă luați și cu reducere, ca să păcăliți niște bani acolo frumoși. Adică dacă vă luați un cooler, cât păcăliți din reducerea de la cooler, îți iei și o pereche de mănuși. Creier. Acum de 300 de echipe sunt. Unde pe la turneu? Că sunt vreo 200 și ceva, bro. 264 și am închis înscrierile. 264 de echipe sunt, bro. Am închis înscrierile că e posibil să rămânem la 200 de locuri. Ai V8-ul, Lexule? Nice! Nice! Cu V8-ul de mă joc acum. Ești șmecheră rău de tot cutia asta cum arată la bănuși. E tare rău, e tare. I'm with you on that. And obviously looking at well, Stalwart Esports, obviously at the back of a win previously, they got Scare 108 megapixel, băi. S2G. It seems to be their kryptonite here. I don't know what it is about this. Alea cu noua tehnologie sunt the best. Vezi că mai au niște idei acum să mai fac o nouă tehnologie. In between matches, what I wanted to see out of Stalwart Esports is what would happen with this team whenever they didn't get a circle, whenever they didn't be mai am. What they were going to be doing, they had to push. They actually ended up pushing a little. Luni live la 9 cu scrierile, cu turneu, bă, cred că live până la vreo 8 jumate, 9, da. Că nu o să dureze mult 4 meciuri. Joacă toate în același timp, o să fie 4 grupe, 4 meciuri. Practic o să fie 4 meciuri total de jucat.
Rangel, Miramar, Sunhawk și din nou Rangel. Gather more information, and if you do so, late rotations are going to be rewarded a bit more because you can know if an entry point is viable as an option, or if they scouted before onto 4MV, they could wide rotate to the west as a 4-man team. Da, nu știu, și mie îmi plac V8-urile acum, și mie îmi plac mult V8-urile. Or maybe S2G, but it's just that trial and error that sometimes is going to lose you players. Something that you mentioned too is that this team is great whenever they are able to kind of. Nu, s-au terminat în scările, Robi. They need to be able to adjust that here. If not, they're not going to be a championship. În scările s-au terminat. Între meciul, că între meciul 3 și 4, pauza asta, cred că e mai lungă, mă, un pic. Titan Esports Club seem to have these like next level rotations. They're very smart about where they want to go. They're very aware of where all the teams are on. Cred că e un pic mai lungă, pare. They're not doing too well so far in our bottom 8. Yeah, I think they saw in the elimination feed Cario get 1v3 with the DBS. Like, pare emise așa cu așa. That's a really scary weapon. We're trying to avoid that as much as possible because we talked about it. The DBS not being played as much in PL. That is a big like slap to reality when you're coming onto this international stage. If it's PMWI or Pmgc, you are going to struggle. So it makes it a bit tougher. We talked to the Chinese casters, right, and they were saying the S2G. Am 13 ani și te urmeze 4 ani? Păi, micuțele, adevărat ai 13 ani, frățiorul meu? They did say they were going to be able to adjust quickly. It's 3 matches now. Haven't seen it. How quickly are we talking about? Asta iau pe toată mâna. Bă, vezi că sunt tari și GSR-1 alea, îmi plac și alea. O să le încerc și pe alea când o plictisesc pe 8, îmi iau și de alea, să văd cum sunt. O să vedem la anul pe Nexus Ani Pmgc. Bă, cred că trebuia să vedem și anul ăsta, frate, sincer. Cred că era Catherine că rău dacă vedeam și anul ăsta pe Nexus Ani. Bă, da, de câți ani schiezi? 10 și tu câte ai? 9. Here in Pmgc Grand Finals, for me, I'd say no. I had no expectations. I wanted to see how the start of the tournament was going to go. Oh, ce bine să te întinzi! In the last game, like when there was the most pressure. Ce bine să te întinzi, mâncați! Haide, bă, că aveți cam mare pauzele, băi. Nu-mi place, băi, ce văd aici, băi. Nu-mi place, bă, ce văd aici, bă, cam mari pauzele, bă. Yeah, I didn't think FaZe Clan was going to be performing pretty well here. I saw them being able to. I covered that group stage. They took too long to be able to adjust here. And right now, with what we're seeing out of them, with the way that some of these teams are playing, they're not going to be able to adjust. Da, frate, m-am întins și eu un pic. And it's crazy saying that we just only had 3 matches, right? Yeah, but I think it's safe to judge, right? We've had. Oh, I'm not going to try to do the math on this one. We've had half of our matches today. And we only have 2 days left after that. So I'm not even going to look at John. I mean, you're technically right. Yes. 3/18, which is 1/6. Math. 2023, his math is on point. I don't. Oh, dar mi se pare super chill, băieții de S2G, mă jur. John had to do statistics. Mă jur, mi se pare mega chill, băieții ăștia, mă. That look of like, shut up, Jason. This ain't happening. It's like no. But procedure, I don't really know what to expect for them coming into this. Mersi frumos, Lazare, mersi frumos, frate. Ia stai, mă, că mi-ai zis un băiat de Jaja Gaming. Cine e, mă, băiatul ăsta Jaja, mă, mâncați-și? Joacă cu o mână! Bă! Hi bro, are you? No my brother, I'm not from India, but I love India. Are accent român să mor. Bă, ești nebun, mă? Joc cu o mână, mă? Bă, ce setări are, mă? Ești nebun la cap? Okay. I need a car. Yes, I have it.
I don't have money. Mamă, cum conduce mașina! Băi, ești prost, mă! Ce vreau să fac, cum se bate? Ei! اي والله حرام. واو لا كشي بو كرديو بجديبو. Ia să văd între de mea, ia. E zi afară, elementul e încă, frățiorul meu. Ce bună seara! Da, mă, uite, se vede că nu poate să facă atât de multe. Da, mamă, că ce rău îmi pare de el, ești nebun. Pare rău de el, coaie. S-a jucat o hartă, s-a jucat o hartă, două. Și m-au dat drumul la... A dat drumul la TDM-uri, mâncă aici gura lui. You are pro. You are pro, auzi? I don't play. I don't now play with shotgun. Wallah, I don't know. Ce joace cu shotgun, auzi? Ia stai că avea niște de-astea pe aici. 1v4, ia. Mamă, ce-ai, bă, frate, e rău de tot, mă, stai, ce bine cu AVM-ul, sincer, dacă mă întrebați pe mine. Moje more, moje more, moje more. Hai să vedem unul pe 4, hai să vedem. 2. Hai, bravo, bă. Bravo, bă, ești nebun. Mă bucur, bă, pentru că mă bucur, ești nebun. Mă bucur, vezi că chiar a tras bine rău de tot acolo cu AVM-ul ăla, pe bune. Da, de seama cu aia să ai ambiție să joci cu o singură mână. Păi sunteți nebuni. A, dar cum te-ai trezit? A, bun! A, bun, element, la ora 4 e de vreme, bro, ce ai? Da, nu mai știu cum îl chema pe ăla lazere, nu mai știu. Alpha 7 on South George right now, FaZe over towards Zaki. An interesting spot, honestly, for FaZe, I would say, up towards Zaki's side. We've seen them play it before. Mai vine ca laser, ba. Last game, we head all the way down towards the southern edge. Really difficult to play around there overall. But S2G, happily surprising me. Yeah, they're staying up there. Parcă a devenit serios live-ul. Bă, ce vrei, mă, frate, ești nebun. Ce vrei, mă, te mai emoționează oamenii ăștia, frate. Te mai emoționează, frate, oamenii ăștia. Mi-a scris cineva un comentariu la clipul în care am reacționat Steph. Reacționează așa ăsta. Păi stai să vedem, hai să vedem ce face, gen, nu știam până atunci. Mașina asigurată conduce mai bine când merge, clar. We have seen a fair few times that, we usually do get the teams that start in Severny don't do all that great overall. It's difficult. Cred că vine și el acum de la muncă. Cred că îl vezi și pe el de la muncă. Nu prea vrea să-l bage Alexa în seamă pe MDC. Nu știu ce are cu MDC. Cred că nu-i place PMV-ul lui, nu știu. Îi place doar cu E46, nu știu. Deci ce lumea că joc slab, poate că și-a dat și seama Laza de adevărata ta față. De adevăratul tău skill. So we will see exactly what happens. Realistically, only about
let's say 4 teams currently in the circle with Pmgc, Evos, and Yasnaya. Strong rotation. Oh, și asemenea, noi fără bași la scrimuri. WBG down towards that south side, alongside with Rozok being claimed by Major Pride. It's been a while since Major Pride's been able to play Rozok comfortably, mainly because Mad Bulls have been taking up residence in that location. Major Pride, locul 12, bă! See them here. We saw Major Pride instead. I think a lot of people expected it to be Mad Bulls coming in from EU to take up the mantle here in Pmgc, but Major Pride will take. Pentru că jucători comună chiar joacă pe bune. WBG close enough. Da. 39 de puncte al Alpha 7 și 32 NSR-ul. Vai să băieți că sunt frații mei NSR, ești nebun? Am zis de ei că-s buni, mă. 3 zile de finală, cam mici, cam puține 3 zile. On their approach to this one. They'll have to get past loops if they want to move on up to the north side. Moving fast though, it's S2G on the southwest edge of this next circle. They've moved up from ruins and they're very, very quickly into those. Acasă, canalul secundar. Pe că ești chiar un frate? Doing great, I would say, in this tournament. Sila cel mai mult damage, Adrian elicopter de luptă, bă. Generally some strong fights. Și DX, Levi, Lamborghini și Chihuahua. Which is nice to see. Overall, I think that we had some concerns. I think those concerns have currently been alleviated. I wanted DXavier to do well. I wanted them to continue on the streak, and they have done, currently in 4th. But Alpha 7 still holding on to that nice #1 spot. But I do think that it is this South Korean team in Nongshim Red Force which has come as a surprise there in 2nd place. Just staying consistent. I mean, that's the value of getting those middle points games, right? I mean, to be fair, it was 8.5 points a match that they got in the first 2. They didn't really surprise us a lot in that last time around. Cu squadul puternic dezvoltat, de Bucurtană și Pano. Mamă, cam pandemie mâncam așa. Când ne jucam în pandemie, ești nebun. The most elaborate, it's not the most showy of chicken dinners, sure, but because of the work that they've put in, because of that consistency, that's given them that platform to shine when the time comes. On the flip side, you've got teams like IHC and DXavier who go for these more aggressive, flashy styles, and they need to make them in a way that Nongshim has a little bit more relaxed of an approach. Până la zona 4-a, ne uităm așa pe hartă, degeaba ești nebun. DXavier, their playstyle probably leads to more points overall, I would say, John. Nongshim Red Force is very much consistent playstyle. Ce jucam serios, mă? Whether one of these teams has an absolute blinder of a tournament, because they can certainly keep up with the consistent teams by having some pop-offs here and there, but to be #1 versus a consistent team, you have to really pump those numbers every single match and take fights with everybody. What I'm trying to say is you have to be consistently aggressive. Putea să joci, bă, nu cred, sincer. Cât avem live-ul ăsta? Avem 3 ore de live, mai durează cred că încă vreo oră jumate. Bă, nu cred, sincer. Later on the tournament, just because they're putting out higher numbers that you can keep up with in the overall. So that's the one thing I do worry about for Nongshim Red Force. But again, I think this lobby is so flip-floppy at the moment in terms of. Mă, dar trebuie să faci clasament strâns, bă. Bine, sunt doar 3 meciuri, clar, dar mi se pare destul de strâns clasamentul, bro, adică nu e mai diferență între mai nimic aproape. Poate 14, 15 și 16 sunt slabe rău de tot, dar în rest, celelalte, bro, chiar joacă bine rău de tot. Absolutely ready to take the extended family to the beach with the amount of flip-flops they've got on this table. They are kitted. TEDEREU, exact, bro, TEDEREU. TEDEREU de la TEDEREU, bro. De ce vrei să fii king când poți să fii god, bro? Logic. Similar sort of description, I think. Loops and 628. These are my dăm bloc așa, dăm bloc, frățiorul meu. Dăm bloc, bro. Haven't quite seen as much from 628 and loops as we have from IHC and DXavier. Dăm bloc, eșane. Ștergem de pe toate platformele. Chiar ce facă ție, eșane? Ce facă țuranii? Ce fac fraierii? Ai vrea tu? Bă, da. Bă, chiar da.
in this tourney. Just because I think the legacy there is quite good, right? It's something that you want to keep up to date with, something that you want to happen. Sau credeam că trăiesc, credeam că respiră genul. Te pup, Vladule, te pup, bine ai venit. Mă mir că nu a aflat de ce încă de live-ul ăsta, bă. Mă mir încă că de ce nu a aflat de live-ul ăsta și nu zice nimic. And here they are at Pmgc alongside them. So for Procedure Evos and all the Indonesian fans at home, this is definitely a really big moment for them. And I don't really want to see Procedure Evos go down in sub 11th place, honestly. I'd like to see higher for them. And I know they can do it, but right now it's fending off some of these absolute behemoths. Vrei gloanțe? I need more bullets. Opera Carilio? Bă, bun rău, mă. Bun rău, Carilio, bro. Into the Stalber foothills, to the east side of Severny. Ca înăuntru că e frig. And into the shooting range hills. 18 meciuri, da, păi sunt 6 azi, 6 mâine, 6 mâine, bro. Out for their troubles and blank, you'll never guess who's just lost a player to them again. It's Stalwart. S2G seem to be their kryptonite. Yeah, there's definitely some targeting going on. Let's put it that way. Dar nu contează, mă, dar sol KD-ul, mă, frate, bă, nu contează KD-ul. Ce ai? Alongside them. And it's interesting because they're making a rotate at pretty much the exact same time, considering the fact that S2G is about. Nu contează, mă, KD-ul ce-au pe clasic, nu vă mai raportați la KD-ul și KD au pro playerii, gen ăștia care joacă la nivel de competiții. Da, sunt bune, Sean, da, sunt bune, sunt bune. A map where they differ in position so much. De exemplu, Exu joacă mai bine decât mine și el are joacă de 6. Și probabil că aș putea să-l fac și ca de 8 dacă joc doar off-camera și nu mă joc pe live. Știi ce zic? Adică nu contează. Nu contează așa mult KD-ul. Pentru pe Anglia când? Bă, nu știu, bă. N-ai vrut să ne vedem Hetache când a fost în Anglia. Nu știu când mai trec pe acolo, sincer. Turning Stalwart's forward position with the buggy a little bit off course there, but both teams divert to get away from one another. Still, maybe some danger in the wings waiting for top for Stalwart as FaZe divert to the gas station. Era da, cu obiectivul, da. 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 Obiectivul, măi. Get into this one. Stage 2 currently. Acolo, da. Obiectivul. Towards that northern edge. It's one of the few times where, you know, a Zaki drop can work out. Da, dacă nu te duci mereu pe butaie, cerul ăsta să te mai duci, ești nebun. Stick with my guns, I don't think Zaki's the most competitive of drop spots. Let's put it that way. It's true, it's fair. The Severny drop though for Morph, they've managed to get out of it. It was cursed all along. Well, they've got away, so it's Alpha 7 now in Severny. Yeah. Are Alpha 7 going to be able to break the game? Yeah. Aș vrea să văd și eu un DX eliminat prima echipă, dacă se poate. Dacă se poate. Seems to be that it's just not going to happen. Lamborghini to the back lines and Titan are just not having a good day today. Honestly, the nades coming through from DX are probably the big things that stand out from this team. They are very, very good at getting. Am ciua ăsta chiar o forțează rău de tot, ești nebun. Been blasted back slightly. Nice DBS shot there coming through from Lamborghini. The help is on the way, but not before Lamborghini does eventually hit the floor, hit the deck. Am luat o de cap să moară băieții, dacă nu. Has to step forward towards Suka. Acum m-a luat așa un over on the higher ground, not de a sparte, ești nebun. Dar unde mă că astea-s globale, bă, Hetache, ești nebun, sunt alea cele mai forță. Dar unde români aici? Aveți viața mea, că e greu cu românii aici. E greu. Abia avem pe Europa, ești nebun. A globale, mai greu un pic, sunt chinezoii care rup jocul. Faceți așa de pe TikTok, o să facem cu comment picker, frățiorul. You know, 3 players, more than enough. You get 4 eliminations off the back of it. Technically, you've already had a decent game. You're going out in essentially 5th place with 4 elims. It depends where you want to end up though, because
E plictiseală, bă, în primele 3 cercuri, bă. E plictiseală rău de tot în primele 3 cercuri. N-ai la ce să te uiți. Abia dacă se bate o echipă 2-3 între ele așa la mișto, doar că se... Bă, eu zic că ar fi Caterinca, sincer. Ar fi Caterinca, sincer, să bage, să mor. N-am mișcat și noi așa. Oricum mă joc la scrim-urile alea de pe serverul meu, Hetachi. Dacă vreodată să te bagi la scrim-urile alea, să duceți toată seara pe live, că să-i Caterinca, ești nebun? Am mai jucat așa în unele serii. Niște scrim-uri de alea. Nu e rău, nu e rău, nu e rău. E mai altceva un pic. Dar ar fi Caterinca să bage și pe tablete, bă. From North George, right? Getting to that position is not easy from their original drop spot. So I do think that for currently Alpha 7 has only had what I would see as pretty strong matches and pretty good decision making within those matches, and that is a difficult thing to catch up to. Again, this is now a chance for Nongshim Red Force to carry that momentum forward. Nu știu, Lexule, când mă joc, bă. Atunci ești sălbatic rău de tot, ești. Mie nu-mi place să mă joc cu tine scrim-uri, Lexule. Nu-mi place, nu-mi place, nu-mi place să mă joc. Vreau și o bătaie lupți aici, măi. Vreau și o bătaie lupți, măi. Mă, dar să vă zic. Știți, băieți, că am jucat la Cru Challenge, mâncava-și gura voastră. Știți că am jucat la Cru. Și am jucat la Cru și ne-am calificat la Cru în prima săptămână. Știți, mâncava-și gura voastră când e etapa următoare? Exact de Crăciun, mâncava-și gura pe 25. Cine joacă cu aia, să mor eu? Understanding where Udo Alliance plays from a lot of their time they spent during the group stages to get here for Procedure Evos, having to play out the entirety of that league stage all the way to the last chance to get in. So I do believe. Cine a pus-o pe 25 cu aia? Ce se joacă, mă, de Crăciun cu aia, la Cru? And it's not likely until stage 5 we start to see so many big fights popping off. Reclama noastră, Hetachi, reclama noastră, frate. La culere, reclama noastră. Eu la ce mă uit de Crăciun? Te uiți la singur acasă viața mea pe Pro TV de la ora 8:30. La alea te uiți, frate. La Pro TV, frățiorul meu, singur acasă. A 25-lea ani care bagă la fel același film. Reload comes through from Luxy and not going to be able to knock over to Nomi. Playing with fire, that boy. It's Nomi. Felt like he should have gone down a few times there in the process. Not able to hit the shots in the distance. Phase up towards the north. Da, faci de pe canalul meu, Lazare. Hear these lads shouting behind me, in fact. That's a spotted something. Revo, first nade and a second to follow it up. Look at this. Alpha 7 vreau și măi, o bătaie, măi, dacă se poate, măi. Se poate să și Alpha 7 bătaie în meciul ăsta, dacă se poate. Să vină și turchii mei, S2G. Da, o să facă laser de live de pe canalul meu, bro. Să vedem cum stă un pic la pui, măi. La tabletă, măi. Cum stăm, măi, la pui, măi? Unul pe 200 de kg așa l-aș da, da. Un port de carne 200 de kg să aibă. 200 de kg, bro, nu 600. Știi dacă fac 600. 200 de kg, frate. Mănânc și un șoric, bag și o jumară la măsea Crăciunul ăsta. Got to take DXavier to task. I said this was a team I was looking for a pop-off game. Maybe this is their chance, Blank. Maybe they can do something from the middle. They led that train, but they're right on the south side at this stage.
WBG takes down Nomi with major pride. Naomi Pregătește-te pentru 25.000 de uciori pentru un map pe glaciar. Păi stai că nu o să apară ăla. E show de pe lume. E show-ul aici, nebun. Ai văzut kilograme de șorici? N-am văzut. Am văzut, sincer. Yo. Avem 634.000, mă. Ne încadrăm acolo, ne încadrăm. 250 de lei! 50 de euro! Kilogramul de șorici, ai nebunit? Păi și un porc așa la 200 de kg cât e, mă? As they roll in from the western side, only the Vanguard demo is into the scrap right now, but seemingly more than enough to batter down the doors of the back of the Morph warehouse, dropping the smokes, dropping the nades. Bă, dar unde ai văzut tu, mă, șorici la 250 de lei, măi, șane, mâncați-și. Adevărat, bă, de 25 de lei, ești nebun? Mă duc cu șoricul la piață, adevărat? Something to be worried about, but IHC not going to let that slow them down. Straight on through, demo clearing corners, the rest of the team on the crossfire. Loops are going to roll up to try and third party, but Morph have almost entirely been taken down here into the vehicle. They spot him. That is going to be a nade from Alex to keep Morph. 30 de bețe, 20 de bețe, 30 de bețe. Around the side, Mythic wants the challenge, but it might just be a little bit more than he could chew because WBG have sidelines here. IHC, did they just get swept aside? I'm not entirely sure on the south side. They're still Ai că am vorbit de S2G. S-au dus la goană, s-au dus la pali, ești nebun. O, că nu cumpărați vieri. Cât e, mă, lazere un porc? Zi, mă, cât e un porc? Cât e, mă, un porc? Să iau și un porc de Crăciunul ăsta. Să pun și eu un obiectiv de porc Crăciunul ăsta. Did you? Yeah, it took me a while. IHC nades on through the doors, continuing their scrap with loops. They didn't go down fully. Godless did get flushed, however, and Demo is out of it. Another nade goes low. Ia și pe granada asta, băi. Now around the side, they're trying to reposition. Chief with a chance here, but hits the deck, wants the heal instead. Zi-mă și pe lazere prețul actual la un porc. Da, fermă ceva mai FTD, dar nu-ți recomand să mănânci așa ceva. Bună grafica. Mate, the fact that he didn't spot out the second player in the building, a little bit silly. Nu mai țin minte, ba, dar nu mai țin minte, bro. Nu mai știu, jucam deschide mult timp, dar nu mai știu. Regain some HP. One essential nade there. Ia să văd. Sends it in, blocks them off, but they happily walk back towards the entrance, hopefully, or at least hoping to get that one elimination. Bun și tu. Și are vreo 500.000, dar nu cred că are șanse la 4 milioane. Deși fraierul aprește avioane de alea de vreo 500.000 de alea. Cât spui are asta, ia? Nu cred că are șanse, sincer. FaZe are taking a scrap with Udo Alliance in the meantime on the north side. It looks like they're coming out on top, but IHC now fending off as Lynx goes down, steps into their sightlines. Misery has to fall back. Ce faceți, măi, HC, mă, să moară băieții, mă? 12 kill-uri, mă, la 7 echipe rămase, băi, frate, băi. 13 echipe, bun! E bun, sau? N-am cine a zis, bă, că nu joacă FaZe? Cine a zis, bă, că nu joacă FaZe, mă? Cam 15 kg de depinde? Păi și-a 200 de kg, 30 de milioane, ești nebun? Aia am zis lazere și eu. Asta am zis și eu, frățiorul meu. Cred că dă revive lui Sena. Mamă, dar ce l-a aruncat pe ăsta din mașină, mâncați-și. Îi dă revive lui Sena asta. Mamă, ce bine joacă Alpha 7, n-ai cum! Băi, Alpha 7 ăștia sunt altceva, mă. Sunt altceva, mă, ăștia, n-ai cum. Faci cu 200 de kg, dar ce mai mult?
nade in hand, looking to finish this one off between Tata îi them hrănesc cu boabe de and câini Alpha 7. și hrană proastă. Boabe de câini, mă, frățiorul meu, la porc? Gets it through the window, a lot of Cați-și damage on gura. Cleo, but not a knock. Cați-și gura. It is unfortunate. A resupply on the box. Senab, I think, might have the undershot on the wall. Cooking another. Only has the one from the box. Marș, mă, Mela. Marș, mă. Get the value he was looking for. Finds another from somewhere. In, and this time it's good. Curio down and on the outside as well. Doamne, ce soartă are Carilio. Ce soartă, băi. Senab has a 1 versus 1 for Alpha 7 to try and take down FaZe to keep them in check. 8 eliminations for FaZe so far, and they want to put that number 9. Vin și VBG-ul ăștia, mă. Mela reloading the DBS, has the window under control, keeping those shells, those cartridges loaded up and into the chamber, but there's a roll up from WBG. Mela wins out the trade. Alpha 7 go down. And now WBG close down proceedings. Bun și FaZe. Au făcut și ei 13 puncte în meciul ăsta, mă, sau? Acolo. De fapt, mai... nu cred. Nu, au făcut 4 cu 6, 10, mă. 10 puncte au FaZe-ul. 4 meciuri, cam jale. Cam jale FaZe-ul. Overall, and I think that it's essential that you do have a player like that on your team, right? That has that clutch power behind them. And Mela certainly has that for them. 9 eliminations. Cica și joacă bine, mă. IHC, on the other hand, 12 eliminations. Looking for some more, 2 players remaining here. Joacă bine, joacă bine, joacă bine. But Alex has already taken a mean beating. Hole as well into a challenge that maybe is too much for him to bear. Alex goes down and IHC, but they've already done a lot of work this match. A lot of elimination focused situations that they've been able to capitalize on. 4 MV. N-au ce face. N-au ce face, măi, ăștia. N-au ce face, măi, ăștia, măi. They will be in and amongst it. Stalwart as well, looking to try and keep their record up. They've seen Alpha. O să văd și eu AMR-ul dacă se poate să joace la Pmgc-ul ăsta, dacă e. Vreau să văd și un pic AMR-ul, mă. Cel mai bun e 120-130 de kg. Și tânăr. 120 de kg. Cât? La ce bani ajunge un 120 de kg? Vreo 18 milioane așa. Wow! Asta vreau să văd, mă! Ia, mă, vreau să mai văd și eu un pic AMR-ul ăsta, mă. For a while, at least. He is gonna be get back up there. The Rez does have the cover from the Lynx AMR. 4MV up into 3rd place. I think they know that Apex is there. He's gonna have to move the zone. A roll around the side from Su. Sunt bun, mai SUG, sunt bun, campioni mondiali. Da, am trecut. 4 players alive. They have got all the advantage that they could ask for in this situation. But you're facing off against Stalwart, and that is frightening in itself. Mao off in the distance. WBG taking a pretty big split at the moment. Apex and keep things going for 4 Miracle vibes. Last player alive for them. Action looks to see if he can put him down, or at least spot him out. Information passed back now, I'm pretty sure. Oh, they know. Nursed's ready. He's got the angle. And Top's there as well. Oh, he's jumping. This is dangerous. Apex is baiting. Playing with fire right now. Wants to try and turn this one around, but Stalwart zoned in. Really not much they can do. Câștigă Steciat sau el alții? Cine erau? WVBG-ul. Drops the smokes. This high ground on the shack is actually proven to be extremely useful. Eu aș merge pe WVBG meciul ăsta. Am încredere în suc frățiorul ăla, că mai dă una cu AMR-ul ăla. Asigurat! O, dar ăia sunt 4 oameni, mă. Mai dă ăsta o bucată. 100 în 100, ești nebun? N-a dat noroc, totuși, a dat în corp. A dat în mână, gen. Nu prea găsese atache M4, mă. Nu prea lutează și așa mult. Gen, n-au timp să bluteze ce omoară. Și rămân cu scărcătoarea ta găsit, gen. La mult joacă M4. A casualty, the first of 2 potentially, but Ping steps out wide, 2v2 now, Top goes low, it's the deck, can he get the heal? Could be crucial, but Nerzed's down and there's the nade. Laser chiar și e cu porci, mă, chiar și e. WBG from the bottom of the tables, so finally here to play.
Goodness me. Era cam logic așa un pic, WBG, sincer. obviously Stalwart feeling a little bit less strong towards the end there. But although it's Sue to open up a hole in Nerzed's head, he opens up his inner eye towards the end of that game, locates and spots out where exactly these final players are, takes them down with the name. Și un pic mai... Good stuff overall, and you can see that Stalwart's Mă truzici că e din Naruto, ești nebun cu părul roz. Could have picked up some more points. Top was looking a little bit nasty towards the end. Had some good shots, had those opportunities, but it was just pressure. It was that Nongshim Red Bull style that WBG displayed there. I mean, I'm sure it's the WBG style as well, but they are looking good in that match. A lot of control. They swept through from that northeast side and they moved in when they needed to. Looking for those third party. Ce ventilatoare au ăștia, mă? Oare de unde le-au unde pe TEDEREU.ro ăștia, mă? Yeah, and I think that is sort of the important thing to be looking at the end of the day for them. A lot of cheering going on, which is nice to see in the crowd for these players and teams. Deci este MVP-ul meciului, uite și tu 4-5 kg doar. S2G, again, still not doing too badly so far, which is nice. I think that although this wasn't a game where they took it all the way to the end, still decent points. La păr joacă așa, mă. Da, mă, hai că... De la păr dacă e... Nu mă, oricum la competiția asta e greu să... E greu să... Cum zic eu, să... dai mult damage. Să faci mult spectacol. E greu, că ăștia joacă doar safe, frate. Joacă cât se poate de safe. Vreo 500 de mii, cred că, mă, cam așa. 521 de mii au câștigat de SUG anul trecut. Sunt buni și PBG-ul ăștia. Sunt buni. Și oricum vezi că mi se pare mare tupeu aici de mult să te joci amere. Vezi că mi se pare să ai tupeu un pic cu optics cu amere. Vezi că mi s-a părut un pic tupeu pentru ele, ești nebun. Vezi? E bine. Going to be able to do with the eliminations they got that match to jump up. Stalwart, how far did they climb against Alpha 7, who didn't get as many points as maybe they would have liked this time around? We'll have to wait and see. Yet again, FaZe also starting to step up in that match to get 8 or 9 eliminations. Uite-vă acolo la IHM, cavașul ăsta, au urcat 30 de grenade, bă. 32 de smoke-uri. Ferească-se. Ferească-se. Diferență gen IHT-ul 32 de smoke-uri cu 30 de grenade. Uitați-vă la 4MV, 27 de smoke-uri cu 3 grenade. Massive amount of eliminations there, really resilient. Feels like not only Stalwart's a Mongolian team, but all Mongolians. All right, so Weibo Gaming taking a victory not only in game, but in the hearts. E doar o echipă, Hedache, dar bine, nici ei nu sunt europeni prea mult așa, n-au naționalitate europeană, nici ei. Doar unii care au fost cu Nexus în PPL. De Major Pride, MP-ul gen. Ăia sunt singurii care au fost din PPL Europa. But they just were playing from the win from the very early stage, and that was one of the smoothest transitions to get a chicken dinner we've seen so far. They had to bag like 2-3. Da, ei sunt Major Pride, dar gen ia să vedem. Major Pride-ul bam. Nu prea sunt europeni nici băieții ăștia. Din nou ce naționalitate are? Uzbekistan, Naomi ruși, efect Kyrgyzstan și Black White în Belarus. Da, mor. Așa sunt, mă. Și ăștia sunt cam așa, un pic cam porcitură aici, nebun. I'm kind of worried next match. It's gonna happen. But yeah, IHC, obviously we have to give them credit. We've been really criticizing them about their placement points, FaZe Clan as well. Un pic bun raport prescalitate pe site. Gotta bring up Alpha 7. I gotta bring up Creo again. Like obviously they ended up losing. Ace-Pack-ul mi se pare mie că e cel mai ok acum să-ți cumperi la banii aia, bro.
has been a fantastic sight, and it really gives me a lot of hope to see Alpha 7 and take home the trophy for the first time. Yeah, and the thing with Alpha 7 too, it's even if they're not getting the eliminations, they were getting the placement points that we saw earlier. And then on this match, even if they're not getting the placement points, they are putting up those good eliminations. Asta vă ziceam, uitați-vă aici un cavaș. 68 de grenade aruncate. Nu, cu grenade, cu molotove, cu toate. Those 0 points overall. And for this team, something that actually happened with them is they decided to rotate a little bit too late for Namshan Red Force, and they were forced to play that outer edge. And now they were forced to push into compound where Pe FaZe am pus pe PUBG, da, sunt cei mai morți. Sunt cei mai morți, ești nebun? Sunt pe locul 14 sau ceva. Okay, that fight isn't going to be super rewarding in the later stage. Let's just skip that fight entirely, and then they start playing, of course, playing that slăbuții FaZe instead. But 1,000 plus damage here coming out from Ziol of IHC, which Demo was popping off. Now we have Ziol. Like when it comes to taking individual fights, every single one of IHC's players have those standout moments. So the warehouse was strong. If the circle ended up on there, maybe it could have been an IHC win. But what the hell was clasamentul total, huh? 47. Chief pushing in when he gets a knock, thinking he can get the confirm, but there was obviously other players. S-au distanțat un pic Alpha 7 ăștia. Cam jale lupți, sincer. Locul 9 lupți, băieți, 23 de puncte doar, mă. FaZe-ul pe 12, Marmo. FaZe-ul tău e pe 12, Marmo. I feel like Alpha 7 could have even extended the lead a lot more, considering that second place and third place got eliminated super early on. But still, they still made a gap there with those 8 points at the end that were getting the last match. Yeah, every time. E bun, ai pe 9 mini. Mamă, stai să-l caut, frate, că nu știu ce ăla, ești nebun. Adică nici măcar nu știu cum arată, ești nebun. Thoughts about tomorrow if they're bottom of the table. They're going to be Bă, nu e cam vechi ăsta, mă? Ai pe 9, e cam vechi un pic, nu? We got him. Obviously, you have to give a lot of credit to IHC again. Second place. This has been huge for them. It's for a team who's gotten so little placement points. They've been just really fragmented. Dar cred că îți merge, bro, în 60 FPS-uri. Dark Horse, in my opinion, I don't know if you guys agree. I said that last match. I think they had a lot of potential, but I think they were. Nu se pe ce? Deci cred că e de vreo câțiva ani de încoace, mă. I'm starting to get on your train in regards to the Dark Horse. I mean, they're being able to be super aggressive. Cred că îți merge în... Are 60 de FPS-uri, da, cel mai probabil. Adică e clar că are 60, dar mă gândeam că poate are mai puține. Are prețorul la 13. Na, are 60, asta, mă. Merge, ești nebun, la banii ăștia. Merge. Știu, ăla e, ăla care avea 90 fake-uri. Ok. Ăsta de avea... Eu am pus pe... Cred că nici nu mai știu să mă... Nu mai știu să mă uit. Păi ce părere am pus, mă? Păi da. Păi Major Pride, bă, măcar. Păi da. Mă, dar uite cum îi dă lupți, bucoați-și. Alpha 7 nici măcar nu sunt pe primii 3. Jale, băi. You got to rotate first. If you don't, you're going to have to crack, just like IHC, just like Luke, just like WBG, and you're going to struggle if some teams are in that position. Luckily enough for WBG, not been the case, but Circle's north. Vadă ce frumos acolo, cu 8 în față se vede mai Caterinca. Oricum de 13 pe 90, ori stai așa. Da, mă, da, gen, dar la banii aia, e ok, mă, să te joci 60 de FPS-uri, bro. E 1900 de lei nouă. Ești nebun, au găsit una a doua cu, cred că, cu 10 milioane, 12 milioane. Sau așa, Yuki, da, sau ție telefon. Asta zic, eu zic să nu vă luați tabletă dacă aveți și telefon bun. Dacă vă permite să vă luați tabletă, e bombă. Adică dacă vă permite să vă luați tabletă, e bine. Dacă ai telefon jale și ții tableta mai bună, nu prea merită, bro, mai bine ții telefon și nu pe telefon. Telefonul ți-l folosești și de zi. This is actually for some of the players their first time playing outside the region. That transition to playing ce faci, doamna mea? 56 de mii! Against that, but you need to have that training. It is going to be a
tough transition. So that first day is going to be very important for Ce zici când vezi asta așa? Ce-i faci? That's when we need to see Titan really bringing those points on board. I'm getting Tiamba vibes. Oh, I mean, they both start the letter T. Îi dau bărbații ei, mă. 500.000 de ăștia. 500.000 de ăștia, mă. Na, cu avion, măi. Ce-i faci? Ai dat de XP 2. Mamă, ce de data de XP ori 2 am? Înnebunești. Uite ce e aici, ești prost? Am multe rău! Am multe rău de tot și cu XP și cu bani și cu... Ce mai erau? Astea ce sunt? Clar, e name card. Am și vreo 60 de protecții de astea. Stai mă să mă activăm. Că aveam și rename card-uri multe rău, dar nu mai știu unde sunt. Aici ultimele. Am 19 de astea. Will be determined by their battle points at the end of the first round. Ladders are divided into 6 grades: Triple S, Double S, S, A, B, and C, with Triple S being the highest. Ladder promotion rules. Players are ranked based on the popularity they gain during the battle period. For rounds 1 to 9, the ladder results are settled at the end of every round battle. Apart from ladder grade C, each ladder has 100 spots, with the top 20 promoted, the middle 60 retained, and the bottom 20 demoted. If you're trying to move up the ranks, be sure to stay within your ladder's retained threshold or higher before each round is settled. Additionally, ladder grades can only be promoted or demoted by 1 grade at a time, so your performance in the assignment round is crucial. Bă, pe asta nu am. Final showdown. Nu știu, indicar, bă, v-aș fi dat să mor. N-am ce face cu ele. Asta merge, măi. Ce crezi, nu, mă? Ăsta nu-mi place așa mult. Nu-mi place așa mult ghezanul ăsta, bro. Dar tigaia glaciar? In-game rewards include the honor title, honor name tag, and honor avatar rank, which are sure to make you stand out. Moreover, there are also physical trophies, interviews, Am câștigat o piatră, bro. Ei, uite, am câștigat o piatră, bro. Bun, asigurat. Bun. Am luat berilul ăsta, ai văzut? Da, șmecher berilul. Șmecher fraierul. E șmecher fraierul. Vezi ce reclama? Aoleu, se auzea asta pe Finala. Mă scuzați, băieți. Dar măcar vreau să ascult acolo ca să știu când se dă drumul la meci. E șmecher, frate, dar nu-i mai șmecher. Știi de ce nu-i mai șmecher? Că n-are cum să fie mai forță decât ăsta. În viața lui. N-are cum să fie mai forță decât ăsta în viața lui. N-are cum. De acord, băieți? Sincer, n-are. Oh, ce bezeuri vechi, uite, poți să de sezonul 10, ești nebun. Mamă, când ne bucuram la un skin pe G, că înainte nu erau skin-uri pe G36. Când ne bucuram la un skin, și când m-am bucurat la skin-ul ăsta, mi se pare că ăsta a fost la Premium, cred, mâncați. Și m-am bucurat maxim de la mis. Mamă, ce șmecher e. Și faul ăsta chiar arată bine, famos, îmi place. De pe aici nu am armă. Mamă, și aici, mă. Am 3 caruri bradabile. Avem Godzilla, bro! Bă, ce bine arată miticul ăsta! Cu HDR! Ce bine e! Level 4, parcă. Parcă e level 4 ăsta, măi. TMR-uri, așa, cu așa. Ia să vedem popularitatea, băieți. S-a mai dat popularitate? 639.000? Bă, sincer.
Cred că ne trebuie vreun 1 milion, mâncavaș. Cred că ne trebuie cam vreun 1 milion așa de pui. Altfel nu știu ce să facem. Mică domnișoara, doamna, o să mai primească vreo... încă unul de 500.000. Un avion mic de control. Sincer! Dacă mai pleci încă 500.000, o să ai 1.066.000, mâncavaș. Dați motorile tale, bă, am multe motori, bro, dar ce faci cu ele? Ce faci cu ele, frate? Nu știu unde sunt, mă, ești nebun? Nu aici. Unde sunt verii motorile? A, astea. Am multe, bro, chiar am multe rău de tot gen. Au câteva, zic eu. Au câteva. Băi, dacă aveți pui gratis acolo, băi, care n-aveți ce face cu ei. Măcar de-alea cu golzi, cu fragmente, cu de toate alea. Bă, dați-le pe alea, băieți, măcar, că de 500, 200, 300, 200, 1000. De la fiecare se adună o grămadă. Sper să nu dea fraiera. Sper să nu mai dea fraiera ceva, ești nebun. Dacă mai dă, am pus, ești nebun. Chiar sper să nu-i mai dea lui doamna. Oricum e, poți să depăneți. E depănete. Ei direct bărbat și primește pui de la bărbați. 100.000, ești nebun, n-ai cum. N-ai cum. 100 în 100. Bun, ăsta de primul cred. M-a răcorit de tot, ești nebun. A început niciun nu? Nu, acum începem câteva secunde. Da, Pro 2018 am eu chat. Da. Aștept să vedem dacă apare ceva în 2024 acum. Dacă apare ceva în 2024, o schimbăm și noi pe asta. O schimbăm și noi un pic. Da, pentru moment așa, merge foarte bine tableta. Doar că e lag de la joc. Gen jocul îți face lag. Haideți, băieții mei, să vedem și noi un Miramar românesc, frățiorii. Să vedem și noi un Miramar, băi, frate, băi. Mamă, iară face așa. Am dat pe 2x și iară face așa, ești nebun? Chiar e calitate proastă rău de tot, adevărat, băieți. E că mă duc până în Istanbul, mă. Plec seara asta, băieți. Să le fac grafica la băieții ăștia, că nu prea știe cum să arate un live pentru spectatorii care se uită. Să de cât se uită la live-ul ăsta. 6700 de oameni. Asta zic. Deci pe celelalte de-astea 7000, 7000, 1000, 800, 700, 400, 300, 366. Hai că am vorbit, deci bun, am zis toate cifrele într-una. 6800 cu 7000, mă, și aici. Dozing over and over again, but what a shot around the corner from Suki. Oh, that's bad news. Nu știu, dacă e 2018 Mihăiță, nu știu cât e, ești de una acum, poate la mâna a doua găsești, nu cred că nu mai găsești să-l cumperi de nou. Has to lose that trade there. Bamboo shoots on through. Cardozen with the M249 keeps it together for now. It's always this guy. I don't know what it is, man. It's something in the water. He has been the Lone Ranger for loops. Plenty of time. Bă, dacă Cardozen chiar a cărat toată echipa, ești nebun. N-au făcut nimic, loops, bro. Oh no, you guys are at a fight. Oh, I better leave. Dar mi se pare că au cărat echipa, bro.
Singur, bro. Looks like Titan aren't too happy, but they don't lose anyone. They get 4 points. Bă, când am cumpărat-o eu, am dat vreo 40 pe ea, mă. Băieți. Vreo 40 am dat pe ea când am cumpărat-o. Dar nu cred că mai e atât de mult acum. Cred că o găsit și am la 20 de milioane, cred, maxim. They've got the golden Poli și pe alea, dar bine, e și greu un pic la astea. Zilei de poli, de la mâna a doua, că... I had to call it by its true name. It's what it's known as. Yeah, but I think for them, good couple of first points. Da, mă, că mâine și pe mine o să fie mai mare nebunia cu finala, 100%. Opening up the bidding well. Yeah, Pmgc in Impala, split between the east point of Los Leones as well. Alo? Bă, nu mai am eu net? A, bă, da, mai am net, că pe tabletă merge. Pe tabletă merge. Sau? Bă, mai am net eu? Ce, tu mai vedeți? Mă mai auziți? Eu nu știu că mai merge live, ești nebun? Da, parcă așa, Mihai, ceva de genul ăsta. Bă! Deci pe mine mă vedeți! Credeam că mie mi-a picat netul, mâncați-și! Am dat doar refresh, aparent. Aparent merge cu refresh. Ba nu merge cu refresh, le-au picat lor. Le-au picat lor, ok. Mă, am crezut că direct de la mine ești nebun. Am zis, mamă, ce se întâmplă, măi, frate, măi? Le-a picat netul, bă, incredibil, bă. Și pe TikTok, ei, mă, așa, cu așa? Ia să vedem, cum se numesc? PUBG Mobile? Avem o oală, boys! De la Trudix, da, frumos, mă! Frumos, Trudix, ai reușit, frate! Opa, stai că merge. 28 was sort of where a lot of the hopes were lying, but even they on our screen right now, 17 points, not exactly doing amazingly, but it's still early days, early doors. Potential bring this one back. Mythic really did spray a little happy rainbow over his head. Nu le merge, nu vă merge netul, băieți. Chased down with a win. It was unfortunate. I saw a little bit of nu vă merge netul de fapt. Winchester as well that came into contact with a pump action. Da, mă, da, mă, știu, cu Nico am făcut. I love the Winchester, you know? I absolutely love this weapon. It is not great by all measures, but it just looks so classy and it feels great. Yeah. Da, logic, e amazing debate-ul ăla, sesii. Logic ăla e. Over towards that southeast side though, let's take a look at this, because Major Pride has had some moments where maybe they could bring things La mine e... Bă, stai mă, frate, că au avut probleme ei, bro. Că văd că și pe TikTok au rămas 200, ești nebun. Down towards 14th and 15th place. They're in not bad spots right now, you know, down towards that south. Noi mă, că a fost de la ei, chat. So you do have Major Pride a little bit further up towards the split on the outside of Impala on the west. You've got Pmgc Evos. I do think that right now there is just this raging Gata, băi, merge perfect, băi. Between these top 5 teams, South Korea, Mongolia, Brazil and Turkey. Bă, n-au nici skin-uri pe mașini, mă? Vietnam. Obviously this team was doing really well. Bă, chiar sper, da, chiar sper să la OMP la chiar să pice bine rău de tot. I mean, you say they fell off, but they're within 5 points of second place right now. I mean, this is a very tight pack, like you say, with Alpha 7 being that exception. So, and that, I mean, that's the danger of being a high variance team. S2G la 16 puncte de Alpha 7. La 16 puncte mâncava, 18, pardon, scuze. 18 puncte de Alpha 7. Ce ai pățit, mă, Lazare? Ce ai pățit? It's the placement points which are horrid for that team. Nu le-ai mai descărcate? Bun, da. Nu, mă, deci am înțeles, spunea și Ramon, e că... Joacă niște skin-uri predefinite, băieți, Cica. Și cred că pe toate, dacă joacă cu astea prestabilite,
then we works, can though. go out. That's Yeah, 12 Cred că joacă și pe arme și pe mașini. It's more than getting a chicken dinner per game. Put it that way. But that is, as I keep highlighting, it is that variant style, right? Because it's Ce zis mă, Lazar, ia? maybe they win. Let's be generous and say 60% of those engagements, right? Because I mean that is quite a big jump to have that 10% advantage. Like 6, 7, 8 times in a row. That's still incredibly unlikely to be able to. Auzi, Lazar a pus astăzi mâna pe un ciocan ca să-i se dea o șaurma, Dani, cu balși. Bun. Bun. Bravo, frate. Seara nu cred, băieți, nu cred. I mean, I'd go look at Last Chance. If any of you are interested, go look at Last Chance and the scoring there, because I'm pretty sure that the few placement points that IHC. Alfa se văd cei mai buni de azi. Pe departe, cei mai buni joacă bine rău de tot, băieții ăștia. Chiar bine rău de tot. Mulțumesc frumos, băieți, pentru 500 de like-uri. Păpu, frățiorii. E finalul, da, dar e prima zi de finală. E prima zi de finală. Și probabil... Și probabil Alfa se vor să fie cea mai bună echipă de azi. 100%. Și au cel mai mare chef, bro. You know what? This team has been targeted by a lot. Nu știu, mi se pare că joacă cel mai bine de toate. They battle through thick and thin. And they're still 13 points ahead. Still 47 points. E prima zi și vor fi 3 zile de finală, bro. Great to see. Streaking out a little bit now, our Alpha 7. IHC hot on their heels though. Circle heads down towards that southeast side. Very much over towards Impala and Potapati Iso. So likely a lot of teams looking to head over towards that coastal edge. Ce trage așa pe cap, băi, ești nebun. Not quite able to take down the first and not quite able to turn it on for the second. Remember, Titan able to get those 4 points early. Te mai conturi la alții ca să le iei arma Glacier la UMP, bro, sau la ce? Așa, mă, ți-ai schimbat numele, Ami. Așa, măi, netrebnică, măi. Eu vreau să vedem, să dăm drumul la turneul ăla, abia aștept și eu. Eu o să fie tare turneul ăla la duo. I think he's going to have to pull out a miracle here, Blank. Suki, first to pass the position, takes a lot of damage. The high ground is under control, but it is going to be the knock sent to Suki. Can there be an answering elimination? Can there be a flush coming through from Alpha 7? And given the early stage of things, there's potential for cred că la costume nu au fost, mă, interdicții la costume, mă. Which will come on through. So no res available. Alpha 7. Sau? Interesting that Titans are trying to make enemies of both. Sau tot joacă cu scripitoarea aia, cum se numește costumul ăsta? Crystal nu știu ce. It's a bad idea. Yeah, see how this pans out, Con. It's a bold strategy. It truly is. Ba da, am văzut să mai fac opening. Ba da. Is what you want to see. Mamă, ce grafică proastă pe emulatorul ăsta. Yeah. I would say it's a good spot they're currently playing. It has a lot of rotational value as well. Currently on the crossroads. Ce anume element? Over towards the eastern edge of Los Leones. With a lot of strong teams still in the mix, I think that realistically I should more than likely be focusing over towards Noxian Red Force and maybe S2G at the moment. După live. Inside under control for S2G. It's very difficult to make that approach if you get too far towards the buildings. Over in the center of things, you've got Major Pride still. Da, mă, le face pe grupe elementele, le face 4 grupe. Că sunt 200 de echipe, face 4 grupe, câte 50 de echipe în fiecare grupă. Ia și mie gloanțele astea, Apex. Ia mie și mie un pic, măi. Wants to try and turn around for a second. Doesn't quite have the backup on his exact position, but from the high ground and from far away as well. There's some pressure onto this 4MV position. A nice hold out towards the south side, but opening the bidding its dock to try and be the savior for his team. Tags the res as well. The smoke's right on top of them. Might be able to stick this one. Keeping themselves alive as much as possible. The 4 players available will be a massive boon to them. Boboho trying to take some shots, but he's kind of isolated up there. It's a dangerous position in the. Se pare că publicul e mai hype decât chesterii. Cooked for Cleon. Through the window, he might tag Apex if the heal doesn't come through. Boom! Am apărut. Cleon. De bătălie mare între mine și doamna Lapui. Da. Să-i spunem ceva lui doamna acum.
Păi de MG Pride de bă, oricum mă aștept la MG Pride să nu fie o echipă care rupe rău de tot, pentru că, na, nu știu dacă chiar e de nivelul de finală de Pmgc, eu mă bucur că au ajuns până aici, dar e greu mă la finala asta, mă, e greu mă cu balauri ăștia, mă, cu chinezii ăștia, cu coreenii ăștia, cu brazilienii ăștia care sunt o grămadă de joacă PUBG, e greu. În Brazilia chiar joacă o grămadă pe și Free Fire și PUBG, e nebunie mare rău de tot cu Brazilia. Când vine comanda că plasatul joi, e probabil că pe luni, bro. Probabil dacă ai plasat-o joi, astăzi a fost pusă la curier și luni va ajunge la tine, bro. Ia, vezi lepodul ăsta unde se pune. Am mai văzut pe nimeni niciodată să urce pe asta. Scrapping back and forth, and the nade finds Boboho and Morph looking to start to falter now. Cleon wants to try and keep up the mantle, but he's the last player standing. He's right in the corner, and Apex seems to know about it. They shut him down, and it's 4 players. N-au toate aceleași costume, unii sunt diferiți. Gen, unii au niște costume astea de Pmgc, alții au costumele alea cu... Cum se cheamă costumul ăsta alb așa, cu zbang-bang-uri de alea pe el așa? Cred că, băi, dimineața când te trezești și bada aia, te uiți pe Discord și o să ai gradele puse, bro. O să vezi în ce grupă joci și tot. A little bit too much to ask of them, potentially. U2 Alliance starting to make their way further north. They've heard this cessation of gunfire to their south side. So they are probably aware that the fight is concluded. They've seen those eliminations come up on the feed as well, so... I'll see something. DXavier look at a regroup. Nu cred că e obligatoriu să aibă costumele la fel, sincer. South backstop for the roster has looked to regroup as he spotted Baron moving up that coastal road. Am oprit scrierile pe la 260, bro. Dacă lăsam până duminică, cum am zis, găsesc iau 400. Mâncați-și. Should be the flush almost instantly and no answer from 4MV. Can they roll up on his position? Seems like Baron's putting him under pressure. Right up and into the fray. 3 players now active for 4MV. They were able to win the scrap. Can they get that 5th elimination on the cards plank? They're going to be looking to take it here and now because Baron right around the corner. Flax close with the nades. Neither team losing another, but Baron does go down. Cluck on the off angle does get that heal off, so now U2 Alliance have all 4 nice and healthy. Flax is backed off in the meantime and Baron isolated. Cât vrei să faci OMP? Bă, nu știu, bă. Bă, nu știu, de aia că o să trebuiască materiale, frate. Că dacă îi face și Glorious Moment, deja sare în 37, 40 de materiale așa. Am investit toți banii în dansul de la început. Bă, vezi, chiar a fost atmosferă cu dansul de la început, pe bune. Chiar a fost atmosferă frumoasă cu dansul de la început. Nu mă pot supăra pe ei. Is this the 5th elimination we're looking at potentially? Looks for another. It's a great shot. 1v3 so far achieved. One more on the outside. Closes the door on them. But is this closing the door on the chance of U2 Alliance getting further into this game? Mamă, ce era să-l bată și pe al 4-lea, bă. Southside just cleaned up something awful. DXavier can look to take a lot more control than maybe they were going to be able to before. That south move, that push comes through, and what a time to do it. Păi ideea e că nu prea știu la ce să ne uităm, că nu prea știm multe dintre echipe, mâncați-și. He's on half HP. He's going to go straight into the waiting arms of Major Pride. Atât, da, M4 cu MP glaciar, amândouă cu kilometri s-a terminat, bă, da! Bă, da! You know what, 4MB. Bă, da! I'll give him that. 6 eliminations. They broke the barrier. Yeah. Ești nebun, costum glaciar, cu tigaie, cu cască. A terminat. Almost impressive. Not gonna lie. Major Pride. Currently on the outside. A terminat. The rap coming through from DXavier, trying to control as much as this south side as possible. It's a smart decision. It will give them a lot of chance going into the future. Unfortunately, they do still need to sort of clear out WBG. Băieți, jur, și că nici nu joacă de acolo. Camp in the road. Cruel, I would say, over on that side. WBG holding the warehouses. Da, bucuria a fost șmecher, a adunat materiale de la început, da. A fost șmecher, a fost șmecher. Likely going to be one of those positions where you just hold, watch, observe. Do not do anything else. Don't move a muscle. It's a T-Rex lobby. Trying to keep the attention sent elsewhere.
try and divert that pressure if you can, but it's a Să tough vedeți ce time. facem la Nongshim fermă in acum. the middle. Să vedeți ce ne facem noi server de fermă. Să vedeți ce ne jucăm noi fermă, mugavaș. On the area. Să vezi ce facem noi la fermă Over acum. on the Vedeți ce north side fermieri for adevărat o să FaZe, ne facem. IHC, both looking to cross. IHC been blinding Ne apucăm today. din nou să ne facem de-aia puternică rău de tot. Wanted to see from them. Ia. Able to clutch so much out with their streaky performances from that last chance, from their group as well, with the final day, the final few games, in fact, for IHC being crucial from their group and coming through, as you highlighted earlier, from that last chance stage. It seems like every time IHC are about to be denied, they just find something, they dig a little deeper. And this Mongolian squad is certainly never to be counted out. Îți dau eu, dacă vrei să am față de fermă, da. Da, avem nevoie, lazere. Iftar, no HP, still getting it done though. Apropo de grade, are ceva dacă doar unul din doi are Discord? Păi nu o să primească amândoi grade, Ami, o să primească doar capitanul, practic. Nu să castrez vierul, da, am nevoie, da, o să am nevoie, că o să vreau să-mi iau porci, Lazare. Și te pun pe tine acolo la ferma de porci, bă, Lazare, bă, te pun să ai grijă. Când bag OMP o să bage și M4, o să bage și AKM-ul glaciar, o să le bage pe toate trei, bă. Nu se știe încă, că așa ar fi. S-au pus ăștia pe Alpha 7, mă? 628, sorry. And there is another team rolling on in. It's Titan to try and back up their Chinese teammates. And Alpha 7 are just swept aside. An excellent opportunity for Am doar un IHC punct for pentru ei, mă, Storm, băi, ăsta. Red Force to try and ladder up, as well as S2G. Alpha 7 hit with the Chinese pincer. That's kind of unfortunate for them. Your Titans. Noroc, ce te mai ocupă în afară de YouTube? Cu fermă, Ștefano. Sunt fermier. That was very, very well done. This is one of the most cruel positions to be finding yourself in, though, because nades are absolutely deadly. Good attempt there from Xing. Into the trenches they go, and it seems like nobody's coming out from this Mi-e one. somn, bă, un pic așa, parcă. E de la vremea asta, așa. Mereu când e vremea asta, așa, gen întunecat, așa, parcă mai ai și pe mine somn, nu știi ce zic? One player for you to Alliance, both of them looking to snake as far as they can, but one of them is in so much more trouble than the other. Can he find anything here? Hero. Da, e super mișto, ai niște vaci, ai cai, ai porci. Depinde ce vrei tu la fermă, bro. Ai tractoare, ai pământ, lucrezi pământul. E mișto la fermă. Și bine au jucat-o Teco aici, mă. Marș, mă. The hero would be felled by bamboo. Not in a million years. Băi, pentru moment trebuie să urmați în aceeași formulă, bro. Nexus a urmat în aceeași formulă. Da, mănânci ouă de la țărani. As it is going to be IHC, they've come into conflict with. Alex has been knocked in the meantime. Pmgc E-Force, who, by the way, they've subbed out. E mișto, mă, la fermă, e mișto. Playing this time around, Zuxi and Luxi on Miramar. You'd love to see it. IHC continue their frag fest, though, picking Alex back up, but trading him down for Demo, who is on a forward position, so a tricky spot for them to be able to pick this one up. Nerzed, cum e la voi, băieți, Anis? able to get that flush. Unde ți-o sau mai mulți țăranii? Și. Trying to keep things together themselves. 4 players alive for their squad to try and stay in the running. Nobody wins the trade, and Nerzed. Lazar e pe partea alaltă. So, not many players left for them. S2G win, băieți. Nici mă uit la zonă. O să vedeți că o să fie zona pentru S2G și nici mă uit. Down towards the south side, likely not going to be able to get him back up again. Da, bă! Hands over towards the crags here. Da, cățelușii sunt bine? Da, n-au treabă cățulanii. N-au treabă cățulanii. Am pus ieri pe story prima lor zăpadă a cățulanilor. Nongshim Red Force, they've been in this position for a while. On the south side, they've got a bit of open ground to their west, a bit of open ground to their south, which will help fend off Major Pride. But you can see how undulating un pic? În ce zonă ești? Ce zonă ești tu, Mihaiță? But you do have those ladders, those pepper pots, those solo steps forwards that you can start to cu Eurotrack? Ar fi ca trică și cu Eurotrack, dar n-am mai jucat de multe Eurotrack Simulator, sincer. Vezi că e tare, mă jucam și eu la mult înainte Eurotrack, bă.
Îmi plăcea mult rău de tot și Eurotrack-ul. Mamă! Wow. A lot of team play coming through from Major Pride to try and open up on Miramar. Damn, Bravo, bă, Major Pride-ule, bă! What a shot there coming through from Naomi. What a throw on it, in fact. The Major Pride corner's pretty happy about. Altfel nu s-a era cu Nexus Sunny, da! Parcă aveai și tu la ce să te uiți, nu? Aici parcă na, te uiți la străini și parcă nu-ți place așa mult, știu. Era frumos să fie și Nexus Sunny aici. Sometimes, this time, maybe not so lucky. Does go down. Era mișto, bă. Cum se numește costumul ăsta? Ziceți voi că nu mai știu cum se numește. Am lapsus acum pe costumul ăsta. Nasty connection from Kelsey. Keeping everyone at bay towards that south side. M-am plictisit de efect. Towards the west here at phase at the moment. Torres keeps popping. Da, arăta mai bine Dorin decât efect ce drept. Da, știu. The only difficulty with the setup is the setup's outside the blue. That can be a problem. Ăla crede pe joc, ce crede? Vezi că e vechi costumul, vezi că e vechi costumul ăla pe bune. Gotta go, guys. Let's try again next time. Yeah. I do forget that I'm not playing TDM anymore. Yeah. Sometimes. Nexus uită la finală, Nexus Redău joacă la Conqueror. In the grand finals, the world's best teams stepping up to the plate. Like he crede. And you won't always get the circle. It's a life lesson, Blink. You won't always get the circle, but you got to make the most of it. Yeah, and then be the one. Așa, mă. Crystal Bandit se numea, mă. Let's just not do all our catchphrases. Crystal Bandit, mă, ăsta, mă. Major Pride, though. Bă, vezi că arată bine doamna cu părul, cu tenul ăsta așa mai tuciuriu așa. Open ground. Vezi că arată bine, doamna! Nu s-au dat încă gradele Gabriel pentru turneu. Mai e un meci, marmă, după ăsta. Încă un meci ar mai fi după ăsta. E că pe la vreo 6 se termină, cred. Cam așa. Ce bine au jucat tot tech, bă, uite, le face probleme și de la S2G, bă, incredibil, mă. S2G-ul pe locul 7. Băi, frate, băi. That opportunity, however, they were down to 3 a little bit earlier on. And FaZe are playing on 2 fronts now. Mela playing as that backstop. It seems to be the 3-1 split is the style. As Titan go down. E, cum e afară, măi! For S2G. And that's a couple of points earned there. Two knocks sent to S2G, though, and they need to be careful. Mai pe-ul e mai slab decât FaZe-ul, incredibil. Got to reposition against it. La 8:30, nu o să înceapă turneul de luni, Alex. Cam așa, pe la 8:30, 9, să dăm drumul la turneu. Ferească ce să fie la turneu la 2. Abia aștept să dăm drumul la el, ești nebun? Abia aștept turneul ăla. O să fie bătaie mare și pentru ceuri, și pentru produse de pe TEDEREU, și pentru... și pentru ala două paganii. Păi cum, mă, bradul meu? E viața mea, bradul, mă! Da, uite-l aici, e viața mea, e pe bune, brad. Tracks the target and will take down Ventores. Onzens is down as well. It looks like S2G are going to try and slow down the re-approach from FaZe towards this position. IHC still have Godless going, but have to eat my words there as they do finally fall. FaZe have taken another knock their way as well. And the players in the middle of this scrap really starting to suffer. Just the man himself, Mela, to stay alive for the squad. E viața pe bune, bradul ăsta, mă. Brăduțul meu. A venit Redux. Ce mai, mă, ratatule? Ce faci, mă? To be able to get him back and into the thick of it in the meantime. WBG rolling up to Major Pride's position. Nomi has a crack at it, but locul 6, mă, Major Pride, măi. On the south edge. I mean, this could be a fantastic back-to-back here coming through from WBG. They can maintain control. Am că faci Conqueror, Redoxe. Strong positions. Nongshim Red Force fly on in, and it's an easy cleanup
And WBG's dreams are scattered amongst the flames. They've still got Su, still in the fight. Over on the east side and with a net. Mai au 40 secunde, e bine, mă. Măi, și la boții ăștia? Da. La bro, tot fraierii. Îi bate domnul singur. Suc, îi bate domnul singur. E bun rău Suc ăsta. Îi bate. They have that chance reinstated, but with a solo player with S2G on the north, what are you gonna do? What was that from Su? Incredible return bounce from him. The nade over the top as well. Băi, frate! Honestly, awesome stuff coming through from Su in those final moments. Luxi trying to keep it up there alongside with Lynx. Mamă, unde stă ăla, ești nebun? It's FaZe desperately needs some more points here. Will pick up Easy. Lynx on the first, but it's Cal C from S2G. Full S2G, mă? The crowd comes alive here in Istanbul. The home team with a shot. Chiar fi unul pentru And S2G. it looks pretty good. They are Adevărat, Redox, adevărat. best of elimination counts right now, but they're certainly going to be happy with this one. Su, however, proving to be devilish in his pursuits. Has that MG3, the south side ridge, a 1v4. Are Rigiu celălalt, ești nebun? S2G have it all in their hand, have it all to play for, and Hamzy wants the scrap. Mamă, dar ce He dă? finds the first. The back lines are starting to falter a little bit. Ducks back into the blue to give a chance at Hamzy. Nu mai mare de zonă, mare de zonă. He has it, but no. He steps back. Mare de zonă, câștigă S2G-ul, mă. Am zis, băieți, că S2G-ul e meciul S2G-urilor celor de S2G meciul ăsta. Well, what a game from S2G. It's been quietly confident on that northern side. Obviously, had to hold out for quite some time here, but still make it happen. Great stuff for this squad. I think that when you look at Su there, though, he has to be the lad that you were looking at that whole time. Almost made the 1v4 happen. I really like the idea of it as well, to step back into the blue to try and get the arc on the nade right. Luxi cu Zuxi sunt cam supărați, frate. I think as soon as he sees that nade not go off and take down the player in front, he's just like, I'm just... Mă văd să ce mănânc vreo 2 șoarme de aia de casă. Mamă! Vezi care intra? Mamă, vezi că o șoarmă de aia de casă chiar e bună rău de tot. A really strong result. As I said before, not the most eliminations there. I think they only got 3, 4, 5, something like that. But that's what Nongshim Red Force did. That's exactly what they're going to be looking for to keep that one going. MVP Razy, 2 eliminations. Shushing the crowd, keeping them calm. They know they've still got one more to play. They're trying to keep their cool here, but I don't think the crowd can be convinced. Mai torci, bro, în public gen. Bine, cine ar veni din Malaysia să susțină echipa sau cine ar veni din... Cine ar veni? Bine, dacă era Nexus aici, gen mă duceam în Istanbul. Sau mor dacă nu mă duceam, bro, în Istanbul. Oh, mult mai puțin grenade aruncate acum. Grenade puțin tele aruncate acum. Câte kill-uri au avut? 2, 1, 2, câte 3? Câte au avut? Puține oricum, știu, puține rău. Băi, știu că am mâncat când i-a venit comanda, dar știți cum e, băieți? Merge! De ce? Ce faci, mă? Chiar mă întrebam când o să fii pe chat. Că știu că terminai munca la 3:30. Unfortunately, they were denied. Su shut that door, and S2G in turn took him out of the running. Let's head back over to the... Well, if you guys out there could join us, I think S2G won. Maybe. I think that's a fair assessment to make. I think with the audience and the sound they were making, I think they might have just won. What you say? What you say? I can't hear you because all the S2G fans are going crazy right now. Bă, bune, chiar se aude rău de tot fanii de la S2G. Chiar când câștigă S2G-ul, chiar se aude, ești nebun. A lot of great play from quite a few teams out there, actually. To be fair, Weibo Game, you'd seen Swoop there with the MG3. What was the sound his gun made? Bă, nu știu, chiar au fost câteva kill-uri spectaculoase pe meciul ăsta. What's the sound his gun made? Oh. There you go. There you go. Both work. You know, it does now make the same sound as Su. Tu la pe burtă, au fost câteva. Nongshim Red Force had a really good early game, right? But
when you have an MG3. Bine, el de ce încearcă să mai joace, nu prea știe, dar încearcă și el să joace ceva. Chances are 7 you're not going to survive. So good game from Nung from Red Force, but the MG3 in the hands of Su is just it's too much. Mamă, Su dacă avea zonă, cred că se încerca să se bată cu ei. Cred că dădea 2-3 knock Su de unul singur. Remember, they were holding off the right compound, which is very hard to get out of. True. And they were still able to do it. They were able to time it perfectly, and Su being able to close. Păi să mai angajeze încă unul pe DC-ul atunci. Să mai angajeze un om, frate, să nu mai tragă pe tine atâta. Really happy, especially with what they've done, is in that warehouse you mentioned, which is very hard for them to leave. They have very minimal information. They hear major pride. Locul 1, băieți, pentru WPBG meciul ăsta, deși S2G a câștigat meciul, ei au avut mult mai multe puncte. Locul 2, 8 kill-uri, 14 puncte pentru ei. To know that was the one opportunity to leave the warehouse was on point. Who's 16th place? I can't see. What? Loops? What? I don't at all have like a little card in front of my PC right now. Is Loops a team? I don't know. Also, last little note here for Weibo though. Very smart by Soup to just die to blue. Yes. Don't give the extra point. You never know how close it's going to come down to. I mean, look at PL. It literally came down to a tiebreaker. It's definitely possible that 1 point can be the deciding factor as we take a look. He's going to be leading the charge here with his 5 eliminations. And also for Titan, hey, you know, I've been talking not so positively about them throughout the day so far. Nice to see them finally get a little bit ahead of the curve of the rotation, take it on early fights as well. They took down the team that shall not be named, Loops. I just kind of named them. Pe mai are mă, Adrian, ți-ai zis că mai are frățiori, mă, n-are cum un emulator niciodată nu se meargă bine ca jocul pe telefon. Bună, Raluca, bună. Really hard this match it seems, but when you look at Alpha 7, they were playing in a dip. If you are Titan Esports Club, your main thought process is then a dip, super nadeable, chuck it over their direction, you're going to get 3 eliminations in that fight. Yeah, there we go. Even though Alpha 7 didn't perform that well in the Miramar, they're still able to retain that first place because of that lead point that they were able to create earlier. And now S2G going up to that second place, and then Nongshim, even though they haven't been able to get a chicken dinner, actually they haven't been able to continue to be a little bit more consistent than what I expected them to be. They're currently being there within that top 3, and if this team honestly halfway through the stage, da băi, S2G-ul, băi! 42 de puncte, bine, au murit repede Alpha 7 acum, au făcut doar un punct meciul ăsta. Era clar că o să reajungă ori NSR-ul, ori IHC-ul, ori S2G-ul, ori chiar WBG-ul. Ar vrea să fim o dată clasamentul, băi, suntem puțin pentru top 8. Orice echipă are șanse de câștig. Oricare. Mă, de ce se ocupă un pic cu salamă, da, dacă știți ce vreau să zic, băieți. IHC, by the way, only team I believe that was in top 6 without a chicken dinner under their belt. Typical IHC style from what we've seen so far. At least they're continuing the pace. Ce-au făcut ăștia, mă, nu mai sunt acolo la calculatoare, la telefoanele alea? A bit more out of them. Going back though to that fight with 628 up against Alpha 7. It's good to see, as we talked about, Titan being so prevalent in their macro play. Yes. Kind of realizing the fight was happening, realizing that some points they could take away from them, and obviously. N-a găsit elementele, na. You mentioned tiebreakers, right? It could be down to a tiebreaker 1-2. În 8 minute! Bă! Ziceți-mi, băi, la ce să reacționăm? La ce să ne uităm în astea 8 minute pe care le avem? For them to be able to kind of go for that third party at the right timing, that was good too. And for 628, for them to actually be able to defend that push there from Alpha 7 and at least be able to get some of those elimination points from Alpha 7, that was impressive to see as well, considering that even going back to the beginning of the match when Alpha 7 decided to just bail on Mafioso. Yes. That was interesting too. That's something that we usually don't see out of Alpha 7, especially out of the Brazilian teams, right? They're usually willing to take the fight, they're usually willing to stay there the fight, and also gatekeep, which is something we've been seeing some teams here do outside of the circle. They're kind of focusing more on the circle, and I feel like this is the new Alpha 7. Zendrois, cine e Zendroa ăsta? The changes that I'm seeing out of this team definitely champion caliber. I mean, I think cine e viața mea Zendrois spumul ăsta? Yep. No 556. He was left with the DBS, which he did get a knock onto him. But I think maybe it was because mă omoară, bă, titlurile astea cu Samsung a 3, a 5, a 6, a 7, și 2 și 3 și 5. Mă omoară, mă. So even if you win that fight, the position is not going to work out. So just get as many points as possible, go out and just try and make it up for that in the next match. The thing is, before Alpha 7 was you're like, all right, we can take this fight. It's a completely different Alpha 7 this year. A dat 7 knock-uri, niciun kill. Bun. It was an ego thing for them before. Adorian Popa? Yeah. Prestigious actually
taking out Redface, bringing in Zuxi back when Zuxi started off the day and Luxi wasn't in. Mamișor vs. tata Miță, cine își cunoaște copilul mai bine? Care părinte își cunoaște mai bine copilul? Mi-ai zis 13 și 15 mai de. Ia să vedem, tata Mițanu sau mamișor? La ce vârstă ți-am prezentat prima iubită? Dacă o nimerești pe asta, îți dau 10.000 să mor eu. Tata, ce-a scris tata? Asta a fost o mare traumă pentru mine. Este o întrebare extrem de dificilă. Merry Christmas, you filthy animal! Îți cu bună dimineața, trezirea mamișor! Îți cu bună dimineața, frații mei! Bună dimineața, frate! Pentru că de la bal de la Pitești am ajuns direct fără voce și pentru că este un moment apoteotic pe care n-aveam cum să nu-l marcăm altfel, mulțumim pentru invitația în căminul personal. Tata Mițanu și Mițanu, Johnule, în spate avem și Ariana și mama Mițanu. Nu de alta, dar avem nevoie de juriu mare la acest concurs, Jonuțule, pentru că astăzi, și acum putem să lăsăm și noi portavocea asta, că o să zică lumea că suntem handicapați. Jucăm care părinte își cunoaște mai bine copilul. Până acum am avut o mini ședință în bucătăria lui tata Mițanu cu Mițanu, Jonuțule. Avem aici răspunsurile. De ce? Pentru că n-am vrut care cumva cineva să creadă că va fi vreun fake de concurs. Noi avem răspunsurile deja scrise după cum vedeți, iar ai noștri părinți în ordinea dată, mamișor, tata Mițanu, trebuie să răspundă, evident, la cât mai multe întrebări în mod corect pentru a putea câștiga challenge-ul. Încă nu avem provocarea pe care va trebui să o execute. A zis Mițanu, care e un băiat extrem de cu minte și de bine crescut, că ar fi bine să o execute copilul. Eu am zis, da mamișor, cere mă, ce crezi că dacă e în etate nu poate să facă probe? Zic, vine din Asia Express, Jonuțule, haide să nu minimizăm situația. În fine, până la sfârșitul challenge-ului ne vom decide cine va executa provocarea. Însă, ideea este în felul următor. 15 întrebări coapte la cald de Cori împreună cu Mițanu și cu mine și cu Ariana, Jonuțule, la care ai noștri părinți vor trebui să răspundă, evident, în mod corect, dacă pot. La cât mai multe. Vezi că nu râde tata Mițane, că nu sunt ușoare deloc. Știu, tata Mițane. Băi, dar în primul rând, cum puteți voi să mă puneți în balanță cu tata Mițanu? Tata Mițanu, cred că e de vârstă cu mine aproape, să mor eu. Așa? Câți ani ai tata Mițane? 45. 45. Poate să fie copil. 45. Suntem aici 4 generații, frații mei. Vă spune fratele vostru simplu. Dar nu e rău pentru audience și pentru hăzionurile demografice și alte lucruri. Mamișor e suma. Celor de la masă. Bun, haideți să nu ne mai lungim, gata. Băi, nu mai facem o mișcă de mamișor, frate. Au o relație mai apropiată cu tații. Ce caut eu aici? Da, Lazar, te rog, ce să vezi, mă, Lazar? Lazar e tovarășul meu, n-are clipuri puse, ce aveți să se buni? Chiar vedeți pe Lazar să-i de buni și voi. Deci, țineți-vă bine, stimați frați. Unele întrebări vor fi contratimp. Mițane, ai plăcerea să începi tu? Vrei în calitate de gazdă? Da. Te rog frumos. Deci mă bazez pe tine, tata Mițanu, da? 100%. Deci, Mițane, fii atent. Prima vreau să fie cu 5 secunde. Deci 5 secunde la prima întrebare, da? E ușoară, la astea ușoare trebuie să fie pe panică. Întâi tata Mițanu și deci, după aia eu? Mamișor. Nu, în același timp, în paralel trebuie să scrieți răspunsul. Sunteți gata, da? Hai. Prima întrebare. Ce înălțime am? Se aplică și la mine 5, și la Dorian. Hai. 4, 3, 2, 1. Bravo. Ia. Hai că, băi, nu vine să fie cât de tare. La un centimetru. Păi și ce, le dăm, mă, nu? Le dăm. Pentru că știi ce, fii atent. Eu am un 86, cu un 86 am, dar mi-a teamă că nu o să o rotunjească. Da, păi stați, așa că vă lămuresc eu acum, că având în vedere că eu sunt cea mai babă de aici, vă spun eu încet, pe măsură ce trece timpul, te micșorezi! Bun, deci ce facem? Le dăm punctul sau nu le dăm? Da, frate, dați-le punctul, frate. Că se pune sau că nu se pune, oricum diferență în concurs nu face, că e 1 centimetru la amândoi, deci că e 0, 0 sau 1, 1, e același lucru. Deci hai să fie 1, 1, treacă de la noi. Bun, asta nu e neapărat cu timp, pentru că nu este atât de ușoară, dar hai să zici cât? 10 secunde? Vrei? Hai mă, nu mă puneți cont, lăsați-ne pace să fim în liniște. Bine, fără, hai, o lăsăm din condei, dacă vedem că se lungesc. Bun, o zici tu, da? Sunteți gata, pregătiți, tata Mițane, vezi că e pentru tine e grea asta, pentru mamișor e mai ușoară, deci mamele vor răspunde mai simplu la această întrebare, drept dovadă, mama Mițanu a fost chemată în audiență în bucătărie. La ce oră ne-am născut? Nici eu nu mai țin aminte. Uitați-vă la fața lui tata Mițanu. Ia,
Știe, da, frate. Aici nu mai știam eu, trebuie să recunosc, dar n-am putut să o întreb. De-aia am scris 23, 45 sau 00 și 15. Știam că e fără 11. E 23, 45, pentru că de aceea am dorit să fii pe 7. Nu mai știam și nu puteam să te întreb, deci ai nimerit-o, tata Mițane, ai luat-o la 15 minute, mă! Ce dulce a fost, s-a uitat la mama Mițanu, m-ați văzut, mă? Ai văzut, nu? Cum s-a uitat așa cu tristețe, mă, 13 și 15 mi-ai zis. Bun. Mi-ai zis 13 și 15, mă. Hai pe TikTok, frate, da, Lazare, scuze, da, ai pe TikTok, da, așa e. Eu știu, mă rog, chiar ai pe TikTok, da. În ziua de astăzi, când bărbații participă de foarte multe ori la naștere, da. Acum 20 de ani nu știu dacă era chestia asta. Păi și acum ce vrei, să dăm punctul, noi câștigăm și tu ce faci? Hai de treabă! Mă Jackson. Egal! Asta e aia șmecheră la care răspunsul nostru, dar nu spunem, nu. Nu că după aceea o să copieze între ei, las că știu eu. Tu o dai pe asta, Mițane. Hai să vedem. Mamă. În ce an ne-am apucat de YouTube? Hai să vedem cum stă treaba. Stai. Dorian în 2017, că m-am apucat în 2018. Deci Dorian în 2017 s-a apucat. Nici nu cred că tot 2016 cred. Dar eu am așteptat când am văzut pe tata Mițanu, că a zis, asta e răitală. Nu m-am așteptat și la Mițu în 2017. Asta în 2016 pe Mițu, nu știu ce. Da, avem aceeași vârstă de YouTube, am discutat-o chiar zilele trecute când filmam un vlog, ne-a distrat 2017, și am zis să o punem, da. Deci, vedeți, voi chiar credeți că suntem vechi și noi. Da. Au, asta e bună. Eu aștept pe aia, mă, la 3 secunde. Aveți o întrebare de 3 secunde, e foarte. Fâs. 3 secunde? Da, răspuns. Dacă e întrebare de 3 secunde, trebuie să-mi dai 5.000 de euro. Ok. Nu intrăm în chestia peculiară, căci... Bun, întrebarea este următoarea. Tata Mițane, te rog frumos să ai fi atent. Ia zi, tati. La voi e mai simplu aici, la tine, mamișor, dacă o nimerești pe asta, îți dau 10.000 să mor eu. La ce vârstă ți-am prezentat prima iubită? Hai mă, că e simplu la mine. Nu influența. Bine, da, atât, da. La ce vârstă? Că ți-și gurătă. Cred că e confuz cu Anca. Da, păi da. Păi a scris deja. Și vă spuneam de ce a greșit. Cum nu? Bă, ce face Dorian? A greșit, a greșit mamișor. Este, mă. Să cred, mă. Este, mă. Dar e la 15 ani, ți amintesc eu. Nu pune la montaj asta. Deci a zis ureche lui doamna lui mamișor, mă! Am găsit-o în casă, Ionuțule, nu s-a pus că am prezentat-o, ca să înțelegeți. La 15 ani, ce nebun era Dorian, mă! Deci, obiectiv vorbind... Am vreau o întrebare și în drumul la meciuri. Deci ai greșit, la 18 ani cum să greșesc eu? Tu ai greșit aici, dar dacă tu faptul că ai găsit-o în casă nu consider o prezentare mai ieșită din tipare, e greșeala ta. Bun. Așa, bun. Asta e la Mițanu. Următoarea întrebare, da? Ce te enervează cel mai tare la mine, respectiv la Dorian, mamișor? Hai să vedem. O trăsătură. O trăsătură. Ceva. În cuvânt, da, a zis bine, Dorian. Ce deranjează pe tata Mițanu? Ia să vedem. Ceva mișto la tine. Da, nu m-am gândit, frate. Da, nu. Perfecțiune? Deci mai dură, sincer, că eu cred că tu ești varianta de televizor acum. Arogant. Da, ai zis că ce mă enervează cel mai tare de pe mine, asta mă enervează. Păi da, tu de multe ori nu faci arogant. Vai, Doriane, ce arogant ești. Că fluieră în casă, asta e de-aia de, știi, hai să nu-mi fac fluieră în casă. Cu sunatul și asta cu fluieratul spui. Și mi-ți dezordonat. Da, nu știu ce să zic, nu prea au fost pregătiți tata Mițanu și cu mamișor. Nu prea au fost pregătiți, băieți. Hai să vedem, băieți, ultimul meci de astăzi, meciul 6. Ce mai zic, mă, nici ce să mai zic, mă, ești nebun. Alpha 7 își ține acolo locul 1, bine rău de tot. S2G-ul mai jelică așa pe început, sau bine pe început, mai jelică la cotor, la mijloc, așa și bine pe final. Așa, nu se rău, se mișcă bine. Nu știu, chiar se mișcă ok. HC-ul joacă bine și 39 de puncte la 9 puncte diferență de Alpha 7. Mi se pare super decent. Faptul că n-au făcut niciun win până acum, dacă nu mă șel, dacă zic bine. Steu, 14 puncte nu sunt așa multe de locul 1. Poate să recupereze chiar și meciul ăsta. Însă Loops, sincer, e dezamăgirea de astăzi, Loops. What is happening here? It's the reversal. I don't like the fact E un pic dezamăgirea de astăzi, Lupșani. Nu știu ce să zic. Cam așa cu așa. I thought you meant like the backstory. Oh, no, like LAW. The backstory of Cardozo. Well, they've broken that too.
Oh, goodness me. Unacceptable behavior. That's not canon. To be honest with you, Loops is an interesting one to talk about so far, though. Merge Pride dezamăgire, da, și ei, chiar și ei, da, locul 15, like a cu Tech. Au care Tech mișcă un pic, sincer. Ce Merge Pride? O mică dezamăgire, deși nu mă așteptam ca Merge Pride să fie la nivel de Alpha 7 sau de S2G. E clar că nu mă așteptam să fie la nivel cu ei, dar, bă, până la urmă, nu mi se pare o dezamăgire că au ajuns măcar până aici, în cele mai bune 16 echipe din lume, sincer. Nu e rău, nu e rău absolut deloc. DX-ul joacă foarte haotic, așa, DX-ul. Văd că FaZe-ul a recuperat, sunt pe locul 9 în momentul ăsta cu 27 de puncte. Practic la doar 21 de puncte de Alpha 7 și 13 meciuri. 13 meciuri în care să aibă timp să recupereze. Bombă! Da, într-adevăr, au fost numărul 1 la noi în grupă. N-au avut grupă nici cu S2G, n-au avut grupă nici cu Alpha 7, n-au avut grupă cu Loops. Adică, da, înțeleg că au fost pe locul 1, dar dacă ne uităm la grupa lor, cred că a fost cam cea mai ușoară grupă, bro, pentru Major Pride. Doar WBG-ul, să zic, au jucat, adică care sunt acolo, și 4 MV-ul. Dar în rest... Cine? Cu Vampire, cu locul 12, Vampire-ul. TMR-ul. Uite și BTR-ul chiar, uite BTR-ul, da, o altă echipă bombă. Bigetronul. But you do have these outliers, and IHC certainly proving that is up to the task. Alpha 7 took a little bit of an bine, e refăcută e refăcută de la 0 aproape echipa de echipa aia, dacă ai idee. Obviously S2G making a lot of headway up the tables. They are still very, very closely pursued though by la 15 și-a încercat râsul din pantaloni, va. Of points worth deep into this tournament. Plenty of ground left to cover. WBG, they're making their way up past Cruz de Valle. Au murit deja 2, nu? De la Loops, din nou, la 4 MV. 4 MV, 32 de puncte. For, cum se numeau, Medical Vibes. For Medical Vibes. FaZe-ul s-a mișcat bine. Au fost morți la început, dar pe urmă au dat un pic drumul la brațe. Totuși 21 de puncte, au timp de recuperat mult, serios, acolo. IHC-ul au jucat bine, au jucat constant IHC-ul, mi s-a părut. Mie Stem îmi plac? Da, Stem locul 6... Pare ca un win Stem-ul. Before the start of the last few games, this second half of the day has done wonders for their points total. Second half, I'm not gonna lie. They certainly did. They've had plenty of teams on the ropes this time around. Not least of which... Mitic, a doua greadă acolo către Lamborghini. At 1v3. The stuff a legend. Lamborghini ce arme are? Are un AK? Un MP? Nu e rău. Nu e rău, ideea e că are și suport acum din spate de la echipă. Iar Loops sunt în 3 oameni, DX sunt 4 oameni. Și mi se pare că mișcă un pic mai bine DX față de Loops. Care STS-ul de pe locul 6, nu STS-ul. Nu 6-8. Nu 6-8-ul. Al ortul gen. A switch up in terms of speed, in terms of prowess between that. Our angle where Lamborghini helped his team get 12 eliminations total. So I do think that for DXavier, there's much more to be done here in this tournament that they haven't reached yet. Da, nu știu, încearcă ceva aici, Chief împreună cu Mitic și cu Ayala, dar n-aș zice că poate să și facă ceva. N-aș merge pe ideea că poate să facă ceva Loops. Da, GPX au 4 puncte în 5 meciuri, da. Și tu făceai mai multe puncte, de ce o le-ai zi tu, a? Știu. Mamă, deci crowd-ul e incredibil, ești nebun. Crowd-ul e incredibil, frate, pentru S2G. Orice face S2G-ul, dacă mișcă S2G-ul, crowd-ul e wow! Așa e, nu, publicul e mondial, e full de turci publicul. Și e clar că orice se întâmplă din partea S2G, că se mișcă pe hartă, că a luat o mașină și că se plimbă cu ea, tot crowd-ul e wow! Yeah. That might have been PMWI. I think that maybe. I have to go back through my history books. But obviously that's very difficult to play with, right, at the end of the day. So I think respect to them.
from trying to push through. And you can see here, now that he is up to full speed, like Silas is... Chiar se cunosc un pic la NSR ăștia, chiar joacă bine NSR. Joacă bine, au păcănit vreun win astăzi NSR, băieți, mai știu sigur. Au luat vreun win astăzi NSR? Nu cred. Cred că nu. Up towards that northwest side at the moment, we've not really talked too much about a lot of the teams in position. There's just so much to talk about in general right now. Not too sure who's just walked in, but the whole crowd's turning his attention his way. I think it's luat parcă unul, nu? as well. That one as they roll on down the hill. Uite, cum e observerul pe S2G, gata, se activează crowd, auzi. You are mesmerized. I love it. You're meant to be commentating. Da, meciul 2, exact, meciul 2, da, pe Rangel, da. You didn't say anything. You looked deep into his eyes. I was letting the crowd have that. I was letting it breathe, blank. O să cheamă Morman. I don't know how much they can hear of the... The drums agree with me. What, about the two random men? Yeah, I don't know. I don't know what's going Da, on. nu, și mi se pare că comentatorii sunt un pic cam leșeați, așa, nu știu dacă vi se pare și vouă asta, însă mi se pare că comentatorii nu prea au hype în ei așa pentru finala asta. Parcă nu știu, sunt cam adormiți așa. Trebuie niște comentatori de aia puternici, frate, care au hype în ei. Gen. Gets the heel started, Sporter there to try and cover his flank and Mamă, Sporta, ce shotgun are versus Vintorescu, S12-le. Mi-e greu a crede că poate să facă ceva. Looking for the trade. And they need to bank it off, and Sporter has the pump action. Vintore's taken low as X said. Mamă, dar ce caută ăla pe partea alaltă? And Wings takes up the mantle. Ventura is caught in the cross. Tizzy steps out as Wings goes down. Mamă, NSR-ul 2-0 deja, boys. Not going down without a fight, but Mella's now out of it. Mormon's the last to stand. Has the backup of Onzens around the corner. Capătai NSR-ul, mă. Play 2 versus 2 against the hold from Nongshim. And neither team looking too good in this one. Very much back and forth here between both these squads. Either side's taking punches and the bruises start to form. Sporter though. Da, n-am prea să facă Sporta cu shotgun-ul ăla. Attempts to get in there, unfortunately gets sent back. Deci dacă mă întrebați pe mine, poate să dea 1v2 acum. Sporter last to stand now. Pentru că ultimul meci mi s-a părut că n-au avut de la început, nu, toată ziua n-au avut chef așa. Dacă nu se entuziasmați, bă, frate, sunt globalele! E cea mai mare competiție, ești nebun! Dă drumul la brațele alea, fi pe hype acolo! Măcar fi pentru echipele astea care au venit spectatori, care se uită, care alea, noi ne uităm așa! Să vedem ce se întâmplă la globale, cum joacă băieții, că n-avem o echipă pe care să susținem cu adevărat. N-avem o echipă românească aici. In this central location, they've got that opportunity. Yeah, I think for both sides though, it's almost over for him. Phase down to 2 players, Nongshim Red Force down to 1. Scură se merge prea cum... Tot de la orele astea, MDC-urile, tot de la ora 1, 2, așa. Mutually assured destruction. Muncești și mâine MDC? Îți spun că muncești și mâine, nu? They get the shift. It's a really good shift for them actually, because it's going to be difficult for them to cross that road, but they need to cross it soon rather than later. Honestly, Mamă, Fritz! Something that's very deadly later on, but they can get up towards that ridge side on the Mamă, Fritz! Păi nu e mă pe scris aici, ghiță. Nu e pe scris aici, frățioră, e pe parcurs, hă. N-ajunge așa ușor la globale aici. With the circle being such a hard shift, a lot more teams are going to be looking for these wide rotations that you can see 4MV and WBG going for at this stage. So if S2G move too far forwards, there is always that chance that they get backfilled on their position with the circle being such a hard shift. So they'll have to try and figure out what else they can go for. Sporter in the meantime with a pump action through the longhouse. E greu mă cu pump-ul ăsta. To try and keep consistency, stay in the top 3 at the end of the day. Because IHC will give no quarter. Sporter only gets half his HP bar. 3 shots in the chamber. N-ai mă, voie, mă! E bun, mă, și sportul ăsta sau nu e bun? Out screaming less in mischief and more in pain there towards the end of the phase.
E bun, mă, și el sau nu e bun? They'll go out. 9th place. Again, I would say for FaZe that they were able to turn things round. No, nu le vreau freeze, nu le vreau, bro, că nu mă mai joc 3 FIFA. eliminations takes them with the 30 points total, right? It's not bad. They were really down in the dumps at the start of the day. And I think this is not a bad position to finish things off, giving themselves a chance into tomorrow. For Miracle Vibes, take a massive beating from Alpha 7. De unde are mă monede, mă, Cristi? Bă, lasă-i mă monedele în pace, mă, poate donează și alu Dani Mocanul astea. Alpha 7, rămân și ei în 3 oameni. Că s-a bătut, mă, Alpha 7-ul. To make anything work from there, because now you got two teams looking to play either end of it. You got 4MV, Alpha 7. 4MV a lot more exposed. Bă, și ăștia, bă, cu Luxi și cu Zuxi. Nu știu cum îi ajung mereu în PMGC, dar pe ăla parcă nimic. Oh, nu. Ce castană, bă. Some crazy tracking. During this tournament at Pmgc. Deci, efectiv, când faci rotație și te omoară doar pe tine din rotație, mamă, e așa enervant. Mamă, te steacă. Ei, pe mine, mai. De la mine știi shotgun? Cred că de la tine știi shotgun ăla care a avut 2 S2G pe cap, bă. Lazere. Ce zonă bună pentru lupți? Și în 3 oameni. Mă, Lups, poate meciul ăsta mă face și voi ceva, măi. Hamzy and Silas on the northern front right now, trying to hold off against WBG. Alpha 7, bine și ei pe zona acolo. Pentru Persia e greu de intrat. Eu deja 5 kill-uri. Pe ce l-ați făcut, mă, Gavaș? Might just be an easy flush, an easy pickup for Major Pride to add a point to their total. Farming când? Că facem live de seara. Când facem live seara, facem și farming. Taken a knock and Godless is the second to fall. Ziol looking to move into position because Demo's already down. They want to try. Da, așa e. Godless just gets flushed away and that's only 2 now. Așa e, 12 a ajuns meta rău de tot, 15 și DBS-ul. Look at a fend off against the teams chasing behind them on the points totals. Yeah, and I mean for S2G overall. Red Force Bă, Danule! This is a good chance for South Korea to get a strong finish at the end of the day here and ce ai cu puțină susținere, băi, Danule, băi, numai nostru, dă stai din zilele astea, băi, frate! Tomorrow, as we're going to have to wait to see them again. Two teams ferească! to be pretty close to that mark and IHC similarly. Te pup, bă, Danule, bă, mersi frumos, bă, respect, bro! Ia uite, să-și plehăți, armaua. Bă, cât de neaștept, mamă, că e una dintre cele mai neașteptate donații, bro. Din viața mea de pe YouTube, bro, ești prost? Oi, e una dintre cele mai neașteptate donații, bro. Pe bune, pe bune. Respect, bă, te pup, bă, jinare, bă. Bam, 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 bam! 100 de bobițe, băi, ești prost, mă. Nu se poate, mă, n-ai cum. Ai cu puțină susținere, 100 de euro? Da, e mică gen susținerea, e mică, e scurtă, scurt. I don't want to say amusing. Dar nu suflet cald, da, nu suflet cald care e iar lui Laser Machine, da. Indonesian squads in 14th and 16th. Is this where Turkey's going to be next year? Bro. You got your legacy winners. Not if we can help it. Our home ground, our home turf in the UK. You know, we'll show them that support, I'm sure. Niciodată nu le-a readus hype-ul comentatorilor, a?
Bă, bune. Horrid folks in the UK. Da, doar MP a ajuns în finală, da. Doar MP din Europa, doar echipele din Europa, doar Major Pride-ul e echipa europeană. Bă, nu se poate, mă, lasă-mă că nu se poate, ai nebunit! Dai, cum? Încă 100 de euro, bă, ești nebun! Bă, ești nebun, mă! Bă, ești nebun, mă! They have put points up so far. A procedure 628. Astea trebuie să fie mari, de fapt, așa pe tot ecranul. From UDO Alliance. Oh, and a second. It's a nice nade. Bă, ești nebun, mă! They take two. Băi, Tanule, bă! It's a deal and a half to take. Tanu vorbește numai în sute, pe bune! Already down Shadow. Now. Hai, mă, că nu se poate, băi, 200 de euro de la Tanu în seara asta, băi, frate! They've been sweeping this area for a long, long time with Morph playing on as two and honestly a very unthreatening presence in this current lobby. From the east side, Doamne, bă, n-ai mă cum cu el, mă. I will say one thing to you, John, is that Te pupă, Tanule, bă, respect. Nici n-am nici cum să-ți mulțumesc, că tu ești fratele meu, ne jucăm aproape fiecare seară, ești nebun? Eu nici cum să-ți mulțumesc, Saborio. Te bum Sav, ce faci? And it's the change that Max keeps mentioning is that teams are willing to take center, which means they're willing to take fights to fight over that central ai fost două glumițe. Why a lot of times we're seeing Na. Wow! Ia și mie, bă, de besurile astea, bă. Apex though, making that less players. Apex was a 1v3 opportunity there, got the flush as well. Sunan low, trying to crawl back behind, bleeding out pretty quickly. Ce-ar fost să vii asta de acolo, din camera acolo? A long crawl for Sunan results. Muncești? Savule, vezi că ne facem server de fermă. Te băgăm și pe tine sau nu vrei să joci cu noi? Îl bate Apex și pe ăsta. Pe 33. Mamă, de bezi, de bezi. 4MV may have just been thrown a lifeline here to keep things together, and there it is. Apex holds his nerve in water treatment. Bă, ești nebun! Dar pe ce ai tu, Savule, pe calculator ăla-i? High ground, able to prompt it into a finale. Let's be honest, man, they've not hit their quota in this game, so, you know, back to work for you, 4MV. That's true. 5 limbs, please. Loops, start things off well versus Major Pride. Effect, who has honestly da, Sav, da. during this Pmgc, attempts to get some Până shots off, 22. they are Bun, perfect. Perfect. So, a difficult scenario for them to be in. Deci echipe rămase, băieți, 30 de jucători. A run for their points towards the bottom of the table. Each one is precious. Major Pride on the north side. Next circle just about to come through. Dacă câștigă meciul ăsta S2G din nou, înnebunește crowd-ul. O ia razna. We'll see where the shift goes. Stalwart have been Da, e bine, Sav. Puteți să le iei de pe Steam, sincer, dacă voiai. Eu pe Steam îl am. Loop's got a decent chunk of this one. If the fight to the north concludes in a lot of casualties, there's a lot less threat from that area. I'm looking at the approach from the west, though, and thinking, whichever team comes out on top of that, it's going to be a danger to them. Yeah, I think if you're Stalwart, I think they did the right thing, right? Is they took the high ground, they used that high ground to position players further forward whilst having the cover available for them. So that's smart, gives them the ridge. Realistically, they should have heard UDO Alliance. I imagine that UDO Alliance has taken shots towards Stalwart this entire game, so likely they're just looking to finish off. Loops câștigă. And deal with the rest later. Ai ți-ai luat abonament! Bun, abonamentul, ești nebun, 30 de lei. Mai bine. It's not really the best of spots for Dino. Lamborghini can't quite peek out because of Naomi's position, but he's going to be pushed in. DXavier going to have to leave. Paragin steps out, gets a little bit too bold there. Not going to be able to find the shots he's looking for, but knows the siding now on the door frame. Paragin e... Gives Dino the chance to cross back over to hold more face. Dino may be able to get a shoulder in through the door, but not much more than that. Certainly doesn't want to take that chance. Not just yet. With only 2 players alive for Major Pride, they want to close their day out a little bit better than this. As UDO Alliance ce bagă cărbuni Steu, ești nebun, 12 kg mediu, ce ăsta este nebun. Yeah, assume that would happen.
from Stalwart. It's very, very decent of them, and I'm glad they panned out that way. Ce băcări buni steu, bă, sunteți nebuni. Down on their side, one gets knocked. That's the fight in between Major Pride and DXavier of S2G. And a little bit of spice to the mix over on that side of things. Looking to keep their chase up with Stalwart picking up quite a few eliminations so far. Blank, though, they are looking good to try and research towards the tables. Da, și pe la granada. Așa de bine, MDC-ul ăsta cu această granadă versus supozitor. Unde i-am băgat-o pe acolo, ești nebun? Că a apărut ca și cum nu i-am băgat-o înăuntru. They'll be certainly happy to see that one come through. And honestly, like I said, it's not reached his quota yet. And we had a contract. We had a contract. You know? They match. I'm not happy. So we'll see what Four Miracle Vibes can get done here. Morph, though, on the other hand, over towards the eastern side on the ridge. Tempting to move through. Mai după ce deci cred că da, Stafule, cred că da. Getting those 2 eliminations so far, so they're going to need to step up a little bit more. Action is down for Stalwart. 12 elims though. Goodness me. Yeah, that's what I've been saying. They've climbed up. You can see them in second place right now with those elimination points. Yet to add the placements on top. So S2G certainly not only dealing with Alpha 7, but also the team from Mongolia. Stalwart. Stai poftă! Plenty of people for this whole tournament, for this grand finals. They've been doing bits. Major Pride, they shut down their day in less than honorable fashion. Se le câștigă, bă, ce-i drept, până acum au jucat foarte bine și au acaparat cam tot ce au avut, adică au bătut tot ce au avut în cale. Adică undeva la 13, 14, 15 nu știu câte au în momentul ăsta ste. Și mai au încă zona, mai poate să-i mai omoare. 13 kill-uri au în momentul ăsta, în 4 oameni. Au luat UMP-ul, că nu mai e atât de fiabil mini 14 în zona asta, n-ai ce să mai faci cu el. Au luat UMP-ul ca să se bată în close, creier și el. Too difficult. I mean, Vampire just weren't there, to be honest. Yeah, well, Vampire didn't exist. And that should have been a major force within the group. It was a stake right through him. Și tu, Kenji, și tu bun. Și tu bun. I think that was it. Maybe they should have stayed up a little bit later for that one. Unfortunately, we're not seeing them here. The PMWI two-time champion. Toate pe VBG-ul cu Loops. is still in the fight. They're going at it with WPG. There's a one. A rămas într-un singur om, Loops, bro. Ce mă că câștigă Loops? E echipă de turci, nu. Sunt malaizieni, parcă, nu? Ce este acolo în dreptul lor? And here we find ourselves with just Chief remaining. The nade does the dirty. The final player from Loops falls. I mean, less what happened with how did they get here, but doar cu 7 băieți pentru Loops meciul ăsta. Here on the leaderboards. Nu prea i-a ajutat. Da, logic, Sam. Logic că da. For Stalwart, care crezi că e a doua cheie de la turneu? More than want to reclaim the throne here. I think they're hungry for it at this point in time. Mongolezi, mă, sunt? Mongolezi. They're holding that first place. With a chicken dinner on board, very doable to massively leap over the top of Alpha 7, but difficulty comes in the fact that Alpha 7 de Alpha 7, mă, de aia vorbești. Alexa. S2G currently vezi că sunt la un punct steul de Alpha 7. Stai cu minte. Are the top 5 in the tables. We'll see if they can add one extra to it. Looks pretty likely, but DXavier might have other ideas. 4MV, they go down. Blank, they didn't make their quota. You're going to be mad with that one. Look at Paragin, though, hanging on by his fingertips there as Sue goes down. Unfortunate shot there, but Lamborghini gets the flush, and they're stepping on in. They're in through the windows, and SPG going to be pretty unhappy about that. What a shot through the door. Mai se întâmplă aici, mâncați gura voastră. Ming has an answer, though, and DXavier being given a run for their money. Doamne, ce le face Ming și Ghep ăștia. I love this. Ming, the king of the castle himself, up towards the top side. Lamborghini underneath. Looks to drop the nade out the window. It's great. Doamne, și vine și Steu în spate acolo. Nurzed helps the situation along. Câștigă Steu, băieți, meciul ăsta, 100%. Match so far right now for Stalwart with likely 2 more eliminations coming through. It's going to be a big game. Ia uite cum e. Ia uite cum e crowd-ul pe Silas, ești nebun. E wow! S2G
from the east. Stalwart trying to find WBG in the mix of it, but Ming is still there. Nurse 1v2. Câte kill-uri au, 18 kill-uri câte au ăștia? 17 kill-uri, să de buni. With a chance now to go back to back on their home turf, but they're low on the HP bars. Hamzy spotted, taken out. 2 players now. Razy's down, getting knocked, and now nu moare. Moare Razy de altcineva, cred. Oh, nu, de Icy. 18 și 18 kill-uri și win pentru Ste. Make that 19 towards the end. 29-point game coming through for Stalwart. And I think for them, they expect this to be a lot easier. You can tell the way they're holding themselves here. That game is more of like, why couldn't we done that earlier? Relieved that they're back on top once again, but man, there's some fierce competition here at the Pmgc. S2G back at it again. You got Alpha 7. Mamă, deci Alpha 7 au stat 5 meciuri la rând pe locul 1 și acum au luat locul 2. Mamă, trist un pic. I don't know if Stalwart have been able to do enough. They were pretty close actually, I think, on points towards. Sunt buni, mă, Stea ăștia, sunt buni. Towards Alpha 7, and Alpha 7 they went down a little bit earlier, so maybe there's some leeway there. Maybe S2G able to get enough points off the back of that second place finish to be able to jump up as well. Da, puteți spune că a jucat aproape pe clasic, bravo, da. Exact, da, bravo. And conversational with those spots. I mean, Alpha 7 have to beat out 63 points. I think they started that game at 48. Might be a little bit tough to get above that. We'll see, though. We'll see. 6 eliminations for action. Look how chill this man is. Goodness me. Putem spune adevărat, da. Worry here. There seems to be. I genuinely think that Stalwart thought this was going to be a lot easier. And they have been. Te nominezi vreo echipă? Nu, din păcate nu. Nu se califică nicio echipă românească aici. Avem doar maxim o echipă europeană aici. Sunt buni, bă, chinghezi, asiatici, ce vrei să le faci? Sunt buni ăștia. It's a great final game. It was 18 because he burnt himself. Oh, did he drop the Molotov? Yeah. Oh, cheeky. I thought that was one of theirs. 800 de damage pentru top. Damn. Okay. Hai să 6 kill-uri, action 6 kill-uri. 3 top, 3 NIRZ. Un pic bine și ei, 18 kill-uri, vezi? Bravo lor, chiar au jucat bine și în grupe, nu doar aici. Ce frumos este la aeronă și la o masă de aia, bă, voi nebuniți? Păi, cred că mă duceam acolo, ești nebun la ei. Cred că mă duceam direct la ei acolo, sunteți nebuni. Mă duceam în Istanbul. Am, uitați-vă aici, grenade și ce au tot aruncat, sunteți nebuni. I'm looking for 20. We are going to be going final death segment as well in just a moment, but S2G able to put up a good fight on the west side. Unfortunately, that high ground position that we talked about to the east side of water treatment, it seems like when you give Stalwart high ground, they did it over towards the military island with the observatory position to the east side of this water treatment area as well. They were able to use that high ground to leverage a forward move into the north side of the area, take control, and from there they dominated. So many eliminations. Păi da, mă, el, dar din 2020 până în 2023 s-au schimbat meta-urile, s-au schimbat toate, știi? Adică nu... Păi stai, mă, de ce? Că moliul ăla a fost al lui Silas, bro. Moliul ăla n-a fost dat de către ei, bă. Au omorât singur Silas, de ce? Sau cine era acolo ultimul? Mi se pare că Silas era. Nu dai kill-ul, să nu dai donație kill-ul și ce zic, să nu dea punctul donație. Și ce zic? Bun și ei. If they get to the late game, they're just going to win it. Yeah, and this is perfect with what we've been talking about for the whole day, right? Especially for Stalwart. Joacă 4X, am observat, bă.
they're going to be taking full Da, uite, advantage of it. Silas. Even earlier on, when they were in water treatment, east of water treatment, they were already starting to control that area. They were already looking out of where the other teams were going to be rotating to. Uite mă, și iau mânușe pe tedereu.ro, băi, ești nebun. Au mânușe pe tedereu.ro toți, băieți. Dacă vreți să vă luați și voi, intrați pe tedereu.ro și dați-vă și voi mânuși. Fiți și voi pro ca ăștia. I'm going to be a little bit scared because of this right here. 28 points. Man, the fact that they sent Nozed to clear Xavier versus WP 27 puncte. Cred că... Cred că... Sunt un pic cam bine ăștia acum. Cred că au vreo 15 puncte lejer. Te pupă, Kenzie, mă, mersi frumos pentru membru cadou. I-a dat acolo lui Alessia Catalina. Vă pup, mulțumesc. Second place, Weibo. I mean, for them to be able to now perform 3 good matches in a row, that's great momentum for this team, considering that at one point they were in last place sitting with 3 points. Vreau să vedem și noi un clasament general dacă se poate. S-au lansat bine rău. Păi 22 de mai multe puncte decât Alpha 7 care erau pe locul 1. Top 4 Fragger, ia. Mamă, Steu 18. Bă, ești nebun, 18 pe lângă ăla care are doar 7? Stai, bă, m-am panicat, doar meciul ăsta, mă, meciul 6, mă. Doar pe meciul 6. I feel like for Miracle Vibe, that is one thing we can see them work around, similar to loops with Karatozin. Not just let a solo player do all the work for you, try and play as a squad, just like a stalwart, and it might work out. All right, come down before we... Au luat cam toate, au luat cam toate topurile, ești nebun la orice, la kill-uri, la damage, la orice. Automat bine dacă ai multe kill-uri, ai și damage. Automat. I'm still on that train. We'll see. And Max, man, is using that curse to his advantage here. But obviously, you know, Stalwart, they have been so close so many times in the past. And not able to take the trophy. We've seen them. We have obviously IHC coming in from Mongolia as well. It's great to see the power that Mongolia has as a... 8 puncte, mă! Nu atât de multe. Nu atât de multe pe cât mă așteptam, sincer. Sunt doar 8 puncte, bro. De recuperat clar 10 puncte. S2G-ul până la locul 1, VPG-ul 14, NSR-ul 19, ICH-ul 22, 4MV-ul deja 26 și DX-ul tot 26. Eu zic că au șanse și Uduelians și Loops și Face au șanse de locul 1. Chiar până la locul 11 sunt șanse de locul 1. After they get some time here 100%. this match right coming into tomorrow. And then for S2G, out of all the surprises that we got in today, 100% ești de bun. stuff that we've seen today, S2G being in the top 3 for me has been the biggest surprise. Ia uitați-vă, băieți. La kill-uri, Silas e cel mai... e tot fregara pentru moment. Lamborghini pe damage. Și gade asisturi. But they've been able to improve significantly, and I feel like asisturi, mă. I don't know if you'd agree on this one, Seven. You could compare them to Nongsham Red Force in the sense that they are very good at understanding what fights they need to take. Elena Pistoi spune, asiaticii sunt frumoși. Uite asiaticul. They were able to linger in the long term of that match. They just took the fights to make sense, and that is mersi Kenzie. Mersi, mă, Kenzie, mă. MVP-ul zilei 1, mă. Silas being in the MVP 2 average elims, like this is what we want to see out of this team. And you were saying Silas has a land buff? Yeah, he has the land buff right now. He's popping off. I almost want to know his stats when he's efectiv ce plăcere are Elena, efectiv, bro. In particular, he was the last person left alive. He was still picking up eliminations. He was still getting them extra points when it came to placements. He's really been a solid anchor for the team so far. Yeah, he has been clearly the standout player of the team throughout today. I mean, contribution, team contribution au. I want to see Kelsey in particular. He's my favorite player from Turkey. Boy, Alexa! But they played good today. Yep. You're going to have some VODs available now compared to the scrims. You're going to have actual real games anchored in reality that these teams can go back, look upon. You're going to see your Sanox, your Wrangles, your Miramars, and enter even stronger. Ce aveți și cu Zerici? V-ați adus aminte de Zerici acum? De urâtul Zerici. For the next day of matches, it's about the review, it's about the VODs, it's about figuring out what to do with your team. And obviously you just played 6 matches back to back. Your day's not done.
It's not even close to done. You really have to prepare for what's coming tomorrow. And the thing is, every team in that lobby is Da, mă, Samuele, bine ai venit! how you've been avoiding some fights and obviously realizing when you can. M4 verticale, ești nebun! Some teams like FaZe to come back. Almost a completely different team. If they don't, then I'm going to write them off throughout the rest of the event. I don't think day 3 they can come back whatsoever because FaZe has not been able to replicate that performance. But Loops in particular, this has probably been a very unexpected underperformance, underwhelming performance out of this team from Brazil. I would say very disappointment, especially even from the get-go, right? When we saw them hot drop in Sanahawk, I was like, why? What's the point of that? Cred că ăsta a fost chat pentru moment, ești nebun? Cam asta a fost ziua, băi, pentru moment. Spectacolie, nu pot să zic că nu-i spectacol. Mă bag acum să configurez serverul de fermă, ca să avem server de fermă. Mă bag acum să vă dau și gradele pentru turneul de duo pe care îl începem luni. Și ne vedem din nou mâine la aceeași oră, de la ora 1. Ne vedem aici, sau probabil la 1, 1 jumate, ceva de genul ăsta, dacă încep tot așa meciurile de la 2. Probabil că ne vedem undeva pe la vreo 1 jumate. Aveți grijă de corpurile voastre. Ne vedem pe Instagram, acolo un anunț mereu ora exactă la care facem live stream. Și posibil să avem un live surpriză în seara asta pe TikTok, dar nu sunt sigur. Nu sunt sigur, asta să vedem la ce oră ajungem, băieți. Mersi frumos, Kenzie, pentru încă un membru cadou. Mișea, da, băi, frate, băi. Băi, frate, băi. Frumos, mă. Așa, da. Așa, da. Băi, în seara asta nu mai facem live. Nu. Asta a fost live-ul de astăzi. Și dacă aș face și live de seară și mai fac și mâine la prânz, păi numai aici stau, ești nebun. Numai aici stau, nu mai mănânc, nu mai mă spăl, nu mai fac nimica. E așa o să... Mai bine dorm pe scaunul ăsta direct, ești nebun. Boys, aveți grijă de voi. Mersi frumos că ești încoată pentru 3 membri cadou. Mulțumesc lui Ginaru, lui tanul nostru, care a băgat 200 de bobițe astăzi, boys. Vă mulțumesc frumos și pentru toate speciaturile pe care le-am primit. O seară incendiară vă doresc, băieți. Aveți grijă de corpurile voastre. Eu am fost TEDEREU. V-am pupat. Ciao, ciao! Boom!